Astăzi, în acest episod, am găsit o persoană străină pierdută în orașul nostru. Are o poveste ciudată și chiar sunt curios de ceea ce credeți voi despre el. La final, vreau să scrieți în comentarii. Acum, vizionare plăcută! Aola, bă, dar se poate întâmpla la parte din fața mea și tu cauți așa, bă, dar să le voiam să iau și eu aici puțin aer, că a venit primăvara, dar să le voiam să iau și eu aer aici, că uite cât de frumos e pe afară. Ah, mamă, dar să le aer de primăvara, bă, dar... Bă, de unde ai, bă, bulgări, dar înțeleg că nu mai sunt bulgări pe aici, nu mai e zăpadă, unde mai vezi tu zăpadă prin jur? Pe fie atâta, bă, Rafaele, am colectat eu zăpadă, stai, mă, bă, Rafaele, de-i fric, stai, că la aruc, e prea fric. Da, e prea fric, dar înțeleg, e prea fric, aruncă-le, să a, mă, dar înțeleg, du-te, mă, de aici cu snowball-ul ăștia, tăi cu bulgări ăștia de zăpadă, dar înțeleg, bă, cât mai, mă, dar înțeleg că, nu se, aruncă așa, tăi, aruncă-i încolo, bă, dar înțeleg, bă. Ok, dar să le fie atent, bă, dar să le ce mai facem, bă, noi, bă, uite, bă, dar să le dacă intrăm înăuntru, bă, parcă se vede așa urât aici, nu mai sunt decorațiuni, nu mai sunt chestii, uite cum arată ca pe vremuri, mai ții tu minte, dar să le în vară, mă, cum era? Păi da, bă, Rafael, dar fie atent, uite, da, ce ce așa, încă mai sunt decorațiuni. Păi dacă le-ai pus pe aici, dar sunt normal că încă mai sunt, dacă le-am scos, că le-am scos, dar să le-am scos, să nu mai fie afară și le-am pus în cutii frumos, să nu le mai ținem pe afară, dar să le, mamă, și cum arată, bă, arată mai mișto, mă, camera ta, așa, parcă dacă stai să mă gândesc, dar să le. Da, chiar, bă, de unde, de-i hai că sunt la asta te joci, mă, dar să le fii atent. Hai să mergem și noi prin oraș, bă, să vedem cum mai e aerul, bă, de primăvară, că n-am mai simțit aerul de primăvară de foarte mult timp, dar de fapt noi în orașul ăsta nici n-am fost împreună în primăvară, dacă asta să mă gândesc, noi doar din vară am început să locuim aici, dar să le. Da, chiar, Rafael, dar fii atent, eu am o întrebare pentru tine. Ce ai, mă, tu, dar să le, ce ai? O întrebare pentru tine. Păi, dar ce întrebare ai pentru mine? De cine fugea burgerul? De cine fugea burgerul? Ia să vedem gluma lui, dar să le, hai. Fugea de... de cuptor. Oh, uite cuptorul aici. Da, fugea de cuptor, bă, dar să le. Hai, mă, să mergem, fii atent. Hai să mergem. Unde vrei, bă, să mergem? Hai să mergem prin oraș, bă, dar să le, să nu stăm pe aici, să simțim și noi ca lumea, să vedem cum e toate, cum sunt toate chestiile astea și toate astea. Mă, ce... Bă, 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 hai, mă, stai, stai. Hai, frate. Mă, cine s-a? Hai, hai, frate, stai, stai. Bă, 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 tu ce faci? Nu, n-am făcut nimic, Cine sunteți voi? Ce? Ok, o să... Scuzați-mă, n-am... Bă, dar sunt cine ăsta? Nu știu, bă, Rafaele, dar îmi place vocea lui. Stai, bă, bătu, n-am făcut nimic, nu, n-am... Eu stai, așa fața lui cu fața... Bă, Rafaele, fii atent! Ce, mă? L-ai găsit pe frate tu, Cum adică l-ai găsit pe frate? Bă, dar eu n-am frate, bă, da, am frate, bă, dar cum adică, cum e ăsta, mă, frate, eu, bă, tu gândești, dar să le, doamne, dar să le, mă, ce, adică, domnule, trebuie să tu concluzi de asta. Bă, el e ok, adică i s-a întâmplat ceva sau nu știu, probabil la pe scări când era mic. Păi nu știu, uite-te, bă, la el, adică vezi balele astea, adică, bă, bune, ce așteptări ai de la el, uite-te la el și ce, ce știrbie, uite-te la el, ce știrbie, bă, alu, și uite-te și la spatele lui, are căcuța pe la spate, uite-te, dacă te uiți așa frumos în spate, uite ce are. Bă, dar să revină, mă, dar tu cine ești, ce cauți aici? Nu știu, efectiv, m-am trezit și mi-e foame, n-am nimic, nu știu, și am și nevoie la baie și nu știu unde să... Băi, eu te-am întrebat ce cauți aici acum, adică te-ai trezit, eu te-am întrebat de unde ești, nu te-am mai văzut niciodată prin oraș, tu l-ai mai văzut, bă, dar să le... Eu, nu, bă, Rafaele, nu știu. A, bă, și tu, dar tu cine ești? Efectiv, m-am trezit, nu mai știu, eram pe mal acolo și m-am trezit și nu știu, nu mi-aduc aminte absolut nimic, adică mi-aduc aminte că a venit un nene, nu știu, avea o mască ceva pe față și mi-a zis că dacă mă urc în duba lui, primesc bomboane și n-am mai primit și am adormit. Păi și tu vrei să spui că nu ești din oraș? Nu știu unde sunt. Păi, ești în Grand City aici, așa se numește orașul acesta, Grand City, bine, partea asta e partea de sat. Grand City? Da, în partea asta se află practica asta frumos și în partea aia se află orașul mare, aici e satul cum ar veni. Păi și e mare rău orașul ăsta sau? Păi în partea aia e foarte mare, da, e foarte mare, nu știu, nu pot, o să-ți prezentăm noi orașul, dar tu ce cauți, cum adică, ce, poți să
ne detaliezi mai multe chestii, că nu înțeleg, bă, dar să tu ai înțeles ceva? Da, deci fie antenă, eu am înțeles că l-o frat să l-o frat ăștia cu dupa, că fie antenă. Bă, da, prin eu 12, nu că și-o vreau bomboane. Pe ce bomboane vrei, bă, tu, dar să tu n-am auzit că el s-a trezit aici, că n-a primit nicio bomboană, nu știi ce se întâmplă și s-a trezit în orașul ăsta, el era în alt oraș. De fie antenă, bă, Rafaele, că dacă eu știu deja orașul ăsta, dacă pe mine mă fără cineva... Păi, n-auzi, bă, tembelule, bă, dar să el e din alt oraș și nu știe cum am ajuns aici, ce nu înțelegi? Păi știi antenă, bă, Rafaele, dacă eu mă duc în alt oraș și mă fără unul și mă duc înapoi aici... Păi de unde știi, mă, că de-a duce pe tine aici, ea? Păi dacă n-au dus pe mă și pe mine, cum adică? Păi de unde știi, mă, cum să fie aceeași persoană, mă, tu gândești, bă, Daresele? Păi știi, să puțin, dacă pe tine te ia cineva aici și te aduce de unde am plecat eu? Și tu rămâi aici și după scap de Daresele, bă, mie îmi convine să scap de Daresele, totuși, Bă, ce mă cu săracul, bă, săracul băiat tip aici, nu știi ce se întâmplă și tu dai în el, mă, tare să-i așa de nesimțit ești? Mă, dar e sigur, e ok? Adică, nu știu, cred că au început alea bune să-și facă efectul sau ceva. Da, el cam lucrează cu o vrăjitoare, nu știu, și are super puteri, zboară pe aici, nu știu, are, se face invizibil, face multe chestii băiatul ăsta. Adică, uite, uite-te puțin la el. Cred că au câștigat voțile. Ok. Bă, dar să le vină mă înapoi, mă, dar spui puțin, gen, poți să ne spui mai multe detalii despre tine, tot cine ești de fapt și de ce arăți ca mine? Nu știu, așa m-am născut, ce vrei să fac? Așa m-am spawnat. Adică, ai fața ca a mea cum ar veni, aproximativ bine, eu am plimb, dar ești, putu... Ce poftim? Salut. Mă, ce ai, mă, Daresele? Bă, Daresele, așa impresie face la fiecare om, Daresele, așa să te creadă. Deja ai văzut, bă, Daresele, nici nu trebuie să-ți mai zic eu că ești nebun. Uite, deja și-a făcut el impresie, așa văzut treaba asta. Ei, deci fii antenă, bă, dar cum te cheamă? Cum te cheamă? Cum te cheamă? Că nu te înțeleg. Îmi zic numele meu acum? Păi, stai puțin, păi, da, am vorbit de numele tău, asta trebuie să le spui, nu? Bă, Daresele, mă stai răcere cu noi, Daresele. Bă, Daresele, ăsta e Ion cumva și voi îmi faceți un prank cumva? Cine e Ion? Eu pot să l-am văzut pentru că eu l-am furat! Păi și unde sunt bomboanele, nena? Mă, de ce nu-mi dai, mă, bomboanele? Ia, vină, mă! Ok, bă, stai puțin, Silver Rafael, cred că cam așa o să te numesc eu pe tine, dacă nu ne zici numele. În primul rând, gen, asta, nene, îi spui nene, uite-te la el, ce fapt, ce copil e, adică are și bale, are știrbă, are căcuța la fund, are de toate ăsta. Da, dar are, uite-te ce are în picioare, da, de Sigma, tu n-ai nici... adică e mai așa, nu știu. Easy. Ce, e puraș? Păi da, e niște de ăsta de Sigma, cred că e ceva Nike Limited Edition, la tine n-ai nimic. Da, ai brățara aia pe mână, care cred că e din aur fake, ai luat-o din parc sau ceva. Mă, stai puțin, că și el are brățara la fel ca mine, noi am făcut brățara asta, suntem meci, cum ar fi, că suntem prieteni noi. Păi da, uite, a lui mare pare așa, mai de aur, a ta pare așa, de plastic, la chinez, gen. Mă, cum adică, bă, vă cunoașteți și faceți mișto de mine, nu, mă, dar să-l zi, mă, cine e, pe bune, ăsta e Ion? Da, cum te cheamă? Da, cum îl cheamă? Cum te cheamă? Ia, nu, să-mi țin, dar să-l da cum îl cheamă, ia. Da, și eu și vreau să le că fie antenă, eu l-am furat, că fie antenă, bă, Rafaele, bă, mă, gata, dar să-l că nu ești amuzant, hai, zic cum te cheamă Silver Rafael. Darusel? Darusel? Ce? Darusel, ăsta, mă, ce să... uitați-o, am rămas singur, practic, aici, a plecat și a dispărut și Darusel, nu am, ăștia 100% sunt prieteni, mă, frate, că nu înțeleg care e faza cu ei, uita, mă rog, frate, mă duc și unde să mă duc, ce să tu fac, gata, nu sunteți amuzanți, știți ceva, gine, reveniți înapoi, că nu sunteți amuzanți, am să le doră, bă, Darusel, știu că ești pe aici, ești invizibil pe undeva pe aici și ar trebui să-ți revii, că nu se poate așa ceva, Darusel, mă auzi, alo, Darusel? Daresel? Gata, bă, Rafaele, ce vrei, azi, ce vrei? Mă, Daresel, ăsta-i prietenul tău, pe bune, adică ce faceți aici, că nu înțeleg nimic. Păi fii antenă, bă, Rafaele, eu l-am furat și nu știu ce l-am furat, dar uite, ia bă, bani, ia duce. Mersi. Mamă, ce foame mi-era, mamă, cât de bine e. Da, nu înțeleg absolut nimic ce se întâmplă între voi doi, ce planuri face, mă, ăsta sigur nu e Ion. Nu, bă, Rafaele, dacă cine e Ion? Dacă e prietenul lui de pe Fortnite, să joacă Fortnite în fiecare zi cu el. Deci ești Fortnite? Da! Dai și mie gift. Ok, hai, Doamne, nu pot să cred că Daresele și-a întâlnit tocmai cel mai... Mă, ăsta cred că e Ion sau care-i fa... Mă, eu nu înțeleg absolut nimic. Nu, trebuie să o verific, trebuie să mă duc repede după ei, că nu înțeleg, frate, ce se întâmplă. Sincer, nu, acum chiar trebuie să mă duc peste ei, că deja e prea de tot, bă, frate. Dacă am ajuns într-o lume în care am dat, practic, seamănă cu mine, era fel de Silver, nu știu, nu înțeleg, că
seamănă cu mine, frate, și parcă la comportam, nu știu, deja s-am prietenit cu Darius, ceea ce nu e bine pentru mine și nu e bine în general. Da, mă rog, nu mai zic nimic, frate. Trebuie să mă duc acum să văd ce fac acolo, frate, că deja s-au dus. Ăștia cred că se joacă și Fortnite împreună, nu mai am ce să mai zic, pe bune. Ia mă, frate, ce fac ăștia, unde sunt? 80, tare, bun, 100, full box, full piece, 100, bine, oh my god, bă, dar este, mă, asta sigur nu e Ion, că uite, scaun, de unde a apărut scaunul ăsta și laptopul era, dar scaunul de unde a apărut? Din debara! Ce debara, dar de unde ai tu scaun? Nici l-am frat, mai aveam unul. Bravo, Darusule, că arăți la toată lumea camera ta secretă. Atât de amuzant, dăb de deștept ești. Bă, Darusule, dă doamne, și mai. Nu mai am ce să mai zic. Ceea ce, mă, ce, bă, Darusule, fantome. Hai, mamă, ce slab ești, mamă. Mamă, ce slab, hai. Darusule, nu te înțelege nimeni, în fine, nu mai vorbi, Darusule, că vorbești acolo, nu, în fine, mă, Darusule, mamă, voi, Darusule, da, numai. Auzi, îmi dai și mie niște burger, că mi-e cam foame, gen. Uite, ia unul și ia bombon și lasă-mă în pace. Ok, mersi mult, apreciez. Auzi, am o informație așa să spun despre băiatul ăsta, știi unde erai tu acolo la gunoaie? Dar ce căutai la gunoaie? Păi, căutam mâncare. Păi da, gen, da, că practic ești pierdut cum ai veni și te-ai întors aici. Păi și tu ce faci acum? Cum revii la tine acasă? Cum, ce se întâmplă? Nu știu, că nici nu știu unde sunt, adică n-am, nu știu. Păi cred că, nu știu, gen, trebuie să revii cumva, nu știu, n-ai un telefon, n-ai nimic la tine? N-am absolut nimic. Și nu cunoști niciun număr de telefon sau ceva? Nu. Păi și cum facem să dăm de persoana, de... Cum facem? Adică, și trebuie țin, și pe jocul ăsta, pe la cine te jucai? Pe ce cont? Pe contul, nu știu, era deja... El mi-a dat contul, nu știu. Ok, da, ce să mai zic altceva, dar fii atent, deci tu ai fost la restaurantul ăla, nu, bă, frate, cred că te-ar trebui să stea cu noi, sincer, că mi-e cam mil așa, dar n-aș vrea, că e prea mă cu Dario să ieși cu astea. Ce iei, mă, Dario, să le ții pe așa, ce găsit aici? Te nu, Rafale, dar am zis pe tine că ai ceva să stea cu noi, da, bă, fii atent, bă, Rafale! Cum ai auzit, bă, ala, cum ai auzit, că am plecat, Dario, să tu erai aici, sau de numai frigiderul, sau de aici, dacă stau? Da, nu, uite aici, rămâi și eram, ok, bine, bă, ce faci? Bă, dar să lăsa sigur, e băiat ok sau? Ok, da, bă, ăsta, cum te cheamă pe tine? Edis. Edis, așa, stai că am uitat că ne-ai spus. Fii atent, deci restaurant unde ai fost acolo la gunoi, practic ai văzut că era un restaurant, nu? Păi da, tocmai de-aia m-am dus, că știu că de obicei restaurantele mai aruncă ce nu se mănâncă și... Păi da, gen, nu aruncă ce nu se mănâncă, pentru că tot ce nu se mănâncă, practic totul devine la ăsta, că e restaurantul lui și ăsta mănâncă numai burger toată ziua. Atât ai de spus? Băi, dă-mă și mie burger, ia vino mâncă. Așa, dă-mi și mie. Mamă, ce bine burgeri, mamă. Mamă, da, și ce fac burgerii? Da, bă, frate, nu înțeleg așa ceva. Uite, ia și tu niște burgeri, mamă, ce bun. Cred că, mamă, deci burgerii sunt slăbi, sunt, iubesc burgerii, nu știu. Sună cineva la telefon, Darusel, sună cineva la telefon, cine e? Bă, asta telefonul, nu mă interesează, ok, gata, închide. Bă, Darusele. Stai puțin, nu mai vorbește nimeni, bă, frate, bă, dar nici la telefon. Bă, Darusele, am o idee. Hai să facem concurs care mănâncă cei mai mulți burgeri. Hai, dă-și-mi, dă-și-mi, haide, hai, 3, 2, 1, și mănâncă. Ce să mai zic, hai că-mi iau mașina, că vedem că mașina a rămas aici, bă, frate, vedem că Darusel și-a făcut deja cel mai bun prieten și nu prea e bine, pentru că sunt amândoi la fel, bă, dă-ne, dă, așa, bă, doamne, nu înțeleg care e faza în 3, 2, da, mă rog, în fine, ia, merge și ne pe aici, ne încem acasă, bă, dar hai să-i arătăm, bă, vreau să-i arătăm, să vedem, nu știu, poate îi arată Darusel restaurantul lui, ceva de genul, nu știu, că vreau, nu știu, eu vreau să aflu mai multe detalii despre băiatul ăsta, că nu știu care e faza, că el oare să cunoștea, dar dinainte, nu știu, scrieți-mi în comentarii dacă crezi că e
să cunoști toate de Intex sau ceva, că nu știu, așa pare, nu știu, suspect. Edis, așa ai zis că te cheamă, nu? Așa da, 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 da. Uite pe ăsta că doarme, hai să-i facem o fază. Bă, să mănâncă și să... nu știu, ai... Stai, nu știu, sperie el cu ceva, nu știu, sperie el... Lasă-i cu ea! Mă, burger, burger, s-a mus, burger, yeeeey! Eu ți-i am adus de la restaurant, dar eu să-l. A, mersi, bă, te pup! A, ok, ok, bă, auzi, Edis, așa ai zis că te cheamă, nu? Edis? Da, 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 da. Ok, Edis. Fii atent, că ăsta vrei să vezi restaurantul ăsta, să vezi cum arată prin interior, ai fost prin interior pe acolo să te uiți sau? Nu, n-am, m-am dat afară, ziceau că le sperii clienții sau ceva. Stai ce, bă, ce, ce, ia, ia, pleacă, bă, bus, hai, hai, ce, hai, hai, mașină. Gata, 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 mamă, gata, urcat, ce mașină șmecheră, bă, așteptat, așa. Hai că n-ai loc, hai, vină pe jos, hai, nu, hai mă să mergem toți pe jos, hai, gata, hai să mergem toți pe jos, veniți pe aici toți pe jos, așa frumos, mergem, o luăm la pas, așa, a, ok, dar să le uite de puțin, hai. Bă, da, bă, auzi, stai puțin, vin aici, rămâne între noi, tu sigur nu te cunoști cu Darusel? Nu mă cunosc deloc cu el, nu știu cine e, ajutor, pare ciudat, cred că mi-a zis că mă bate și că să fiu prieten cu el, că dacă nu... Pe bune, gen, chiar așa ți-a spus? Când ți-a spus asta? Da, mi-a zis că să, dacă nu sunt, dacă nu o să mă dau gen cel mai bun prieten cu el, că mi-a zis că o să fiu singurul prieten, că n-are prieten, că nu știu ce, și mi-a zis că mă bate dacă nu. A, gen, chiar așa se comportă Darusel? Ok, bine, bine că mi-ai spus, sau bine că mi-ai spus. Acum, da, nu știu ce să mai zic, adică nu, gen, dar tu chiar nu știi cum ai ajuns aici, gen, ce s-a întâmplat? Nu mi-aduc aminte exact absolut nimic, efectiv, era după aia, e ultima chestie pe care mi-aduc aminte și după aia, efectiv, m-am trist aici. A, și gen, tu unde erai? Eram mai pe mal acolo, nu știu. Nu, unde erai gen la seara, sau când s-a întâmplat? Păi, deci eram afară cu băieții la un fotbal, după ce le-am dat un shiton și așa. Gen... Mă, efectiv. Și tu însă de la Fortnite, tu sigur, bă, tu chiar ești prieten cu Darusel, adică pe bune, gen, tu sigur nu ești Ion? Nu, cine e Ion? Prietenul Darusel, n-ai auzit, dar și țipi așa la mine, eu vorbesc frumos cu tine, mă, dar tu se vede că ești prieten cu Darusel, adică pe bune, tu chiar ești prieten cu el. Păi, normal că dacă nu mă bate. Ah, ok, dar așa și, gen, tu cum, gen, nu înțeleg absolut nimic din povestea ta. Păi, deci venem de la fotbal și, efectiv, erau aia cu Duba și mi-au zis să mă urc pentru bomboane gratis sau ceva și după aia m-am adormit și m-am trezit aici. Ah, ok, nu știu, pare că am suspect. Totul e suspect așa, toată treaba asta dintre, dar nu înțeleg din ce se întâmplă, dar pe bune, nu știu, hai să mergem la restaurant aici, că văd că ne așteaptă ăștia, cred că, uite-te la el, vă ținute cum sare pe acolo, mă, dar nu știu, nu mai am nimic documentat așa, ceva de genul, hai să-ți arăt, da, să vede. De ce ai întrebat, Fedrigo, dacă te mai de chinții mei care zic că sunt ei săraci, ei știi, dat afară, înțeles? Mă, dar să... Okay. Federico e magazinul lui cum, adică el e singurul bucătar. Tu dai, dacă nu mai e Federico aici, tu nu mai e mâncare ca lumea. Tu ceri pe Federico pentru ce? Pot să mă angajez eu, adică oricum n-am bani. Fii atent, du-te, ia deja doi bărgări, du-te, mai știi, fii atent. Oh, mersi. Du-te, ia și un laptop, ia și un scaun. Ce? Nu cred! Du-te, ia și un scaun, ia și niște bănuși, fii atent, ești angajat. Ah, ok, mamă, dar să le-am așa angajat, da, tu, da, n-am făcut nimic și practic tu l-am angajat așa, ok, dar să le, ok, am înțeles, bă, hai să-ți prezentăm până la urmă, să-ți prezentăm, deși atunci, prin partea asta este un dozator de apă, de ăsta este făcut inteligent, așa, uite că să mișcă, să-ți pe tine, e așa, e super, super tare, nu, aia e... Băi, șmecher, băi, șmecher, zi, totuși, doamne, șmecher? Ok, aici, în partea asta este baia, dacă ai nevoie până la baie, pe aici, gen, este baia. Da, stai, pardon. Băi, cineva... Mă, știi ce, cineva n-am? Ok, mă duc după boschete, că... Bă, nu, stai! Bă, ia-i pe afară, Darusel, lasă-l să facă, Darusel, tu așa vrei să-ți câștigi clienți, Darusel, să ai clienți în continuu, tu așa vrei să faci, pămâne? Da, cred că mai bine mă duc după tufiș. Ce, nu știu, scrieți-mi, bă, spuneți-mi ce se întâmplă, că eu nu știu absolut deloc, nimic, nu știu absolut nimic din ce se întâmplă, scrieți-mi voi ce credeți. Astăzi, în acest episod, veți vedea continuarea zilei de ieri în care străinul care a fost răpit și a ajuns în orașul nostru s-a împrietenit cu Darusel 2011 de minune și nu avea unde să doarmă, așa că a trebuit să stea cu noi în camera secretă. Am nevoie de ajutor cu ăștia doi, nu se mai poate. Bă, Darusel, ce să spun eu mai mult, dar tu ți-ai făcut un angajat, ți-ai făcut și un prieten, după cum se poate observa, adică voi păreți cei mai buni prieteni, mă, cu străinul ăsta, cu Edis, așa ai zis că te cheamă? Stai puțin, că mai trebuie să dau aici un full box rapid, stai puțin. Bă, s-a cheamă să vede că se rămâne cu Darusel, pe bune, adică... Uite aici și uite aici, așa... A, mersi. Bă, Darusel, tu așa faci cu... Bă, microfonul ăsta merge ca să poți să-mi bagi joc de ei? Da! Ok. Bă, știi ceva, bă, Darusel, s-a făcut cam târziu, cred că ar trebui să plecăm acasă totuși, că n-avem ce face altceva, adică, pe bune, gen, ce... Fără, fără,
Faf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 
ce? Unde? Bă, unde? S-a făcut noapte, tu nu vezi? S-a făcut noapte. Da, e cam noaptea afară, adică e gen cam... Da, și noi acum trebuie să plecăm acasă, că nu putem să mai stăm. S-a făcut deja noapte, adică trebuie să revenim mâine aici, dar se mai are client, mai are asta, nu știu, ne ducem acasă, hai bă, dar se, hai să mergem, bă, dar se... Stai, bă, Andy, Da. Uite, fii atent, să-mi ții motor, cicleta mea. Da, dar înțeles, 100% știi să și vorbești, dar înțeles, am înțeles. Pa, pa, Andy, pa, ne plecăm, pa. Stai un pic. Bă, dar sigur nu te cunoști cu băiatul ăsta, gen pe bune? Nu, hai, bă, Rafale, că mi-e... Aula, bă, frate, bă, s-a dormit, mă, trebuie să-l iau așa, cum am, că de greu, mă, copilul ăsta, să-i de că bagă mulți burger, dar însel, bă, dar însel, rămân, bă, gata, hai că te-ai trezit, pe bune, gata, dar însel, trezirea, omule, da, aula, stai, că l-am dat, bă, dar însel, a dormit ca un, bă, dar însel, bă, dar însel, bă, papițoiule, bă, fii mă, la, bă, ce ca, dar însel, ce cauți, mă, ce, să-mi țin că s-au, bă, ce s-au de, bă, dar însel, Bă, gata, pe bune, hai, bagă-te la somn, că deja tu adormi așa în picioare, nu se mai poate așa ceva, dar răsele, hai, așa, gata, hai că mă duc și acum la mine. Mă, ce tu s-au, dar răsele, că parcă am auzit niște sunete, mă, și credeam că... Mă, ce tu s-aude de afară, mă, frate, mă, cine... Alo, da, da, ce se... Întâmplă, mă, ce să... Uite, scuze pentru că te-am deranjat și așa târziu, adică te-am... Ok, s-a făcut zi, vreau și să mă pun să dorm și s-a făcut zi. Ok, scuze-mă, vreau doar să te întreb, unde e cel mai confortabil loc să dormi? Pentru că bănuiesc că trebuie să dormi pe jos sau ceva, pentru că gen... Păi la tine acasă, adică ce cauți aici la noi? Păi n-am casă, sunt într-un oraș străin și... Mă, dar de ce râzi? Mă, dar ce ți se pare amuzant în treaba asta, mă? Mă, și ce ca... Mă, dar răsele, tu faci semne pe aici, îmi faci semne pe la spate, așa, dar să-mi țitești pe bune, dar îl faci pe un să râdă, tu îmi faci semne pe la spate, dar răsele, așa, deci așa faci, îmi faci semne pe la spate, dar ce făcea, ia spune-mi, ce făcea? Efectiv, se strâmba, nu știu, făcea ca maimuța pe aici, își punea mâinile la urechi și, nu știu, era... Stai, bă, dar ți se pare amuzant, dar răsele, adică pe bune? Da, de fapt, nu e altceva, știi că ți-am zis eu că m-a obligat, că mi-a zis că mă bate dacă nu, că nu știu ce, și gen, practic mă obligă să râd la glumele lui, că dacă nu, nu-mi dă mâncare și gen, mor de foame. Așa, am înțeles, păi și tu ce-ai făcut, mă? Făcut căguța pe mine! Bă, ce cam, doamne, dar răsele, bă, ce, doamne, a făcut căguța pe mine! Dar răsele, gata, ok, a, mă, dar răsele, că nu e, e altceva, dar răsele, știu că ai folosit tu niște chestii din astea, bă, da, de ce râzi tu? Ți-am zis că mă obligă, că dacă nu, da. Da, ok, mă, și unde s-a dus, mă, bă, e prost rău de tot copilul ăsta, adică mă enervează la cu mine, bă, da. Stai, mă, gata, că nu mai ești amuzant, dar răsele, gata, nu mai ești amuzant, cine ar face așa, dar răsele, să vede că ți-ai luat jucării din astea, mă, dar răsele, gata, omule, că doar unul faci, dar răsele, nu faci o grămadă, mă, dar răsele. Ce faci, bă, alu? Ce mai bă, răsele, uite, fii atent, dar răsele, fii atent. A, ia, uite ce am, eu am telefonul și te pun pe TikTok, te trimit acolo, să te iau toate fetițele, dar răsele, să te iau toate fetițele, gata. A, și mai rău, dar răsele, te faci și mai rău de râs, mă, bă, gen, dar tu ce... De ce ai venit aici? Ți-am zis că, gen, te-am întrebat de un loc de dormit sau ceva, că n-am unde să dorm, n-am unde să stau, mi-e frig, nu știu. Ai zis că e mare orașul, trebuie să găsesc undeva. Păi, nu știu, da, ai bani sau ceva? Păi, eu am ce mi-a dat Dariusel aici, dar și... nu sunt foarte mulți. Nu știu, poate-ți găsi vreo casă, ceva, sau nu știu, că gen, nu știu, dar, nu știu ce să zic, bă, Dariusel, unde se, bă, alo, Dariusel, bă, omule, unde se dăzmă ăsta? Hai că vin cu căcuța mea, vin. La, fac căcuța. Gata, omule, bă, termine-te, Dariusel, gata, bă, Dariusel, avem o problemă. De fapt, nu noi, el are o problemă. Ce? A făcut și-l căcuța pe el? Mamă, Dariusel, da, uite, a făcut, da, wow. Mamă, Dariusel, poți să te compori și tu ca un om normal? Uite că dai dovadă, nu te cunoaște omul și își face o impresie proastă. Bine, că oricum tu ești așa de fel, dar mă rog, dar măcar așa de prima impresie, poate erai tu mai frumos, mai ca lumea.
deci eu te la Rafael, eu vreau să zic că mersi și tu cu plăcere. Mă, ce? Ce? Mă, dar ce? De fapt, hai, vorbește tu. A? Vorbește tu, spune gen ce mi-ai spus și mie. Da, păi, deci mi-a zis că orașul ăsta e mare și vreau să te întreb dacă am un loc unde să dorm, adică să-mi fie cald sau ceva, să nu mor de frig sau ceva, nu știu. Vreau un loc să nu mor de frig, efectiv, să nu deger, adică mi-ar fi cam păcat să mor acum, adică sunt tânăr și astea sunt. Sunt prea tânăr să mor, ok? Ok, deci am pilă, vino. Stai puțin, că am eu o variantă. Veniți înapoi. Cum ai zis că te cheamă? Edis. Am înțeles, Edis. Păi fii atent, Edis, uite că sunt aici. Fii antenă. Eu zic să stai la mine, fii antenă și îți aleg eu camera. Vino, că îți aleg eu camera. Chiar mă lăsa să stau la voi, pe bune? Da, hai, vino. Bă, dar nu e bine, frate, dacă să stai la noi. Uitați-vă puțin, vreau și eu să zic să stai și la ruleta asta, că tot ce-a dat doresc niște bani. Asta e camera mea? Ce țipul mă știu? Mamă, ce șmecherie, am setup-ul meu de gaming, am televizor. Da, cât de șmecher poate să fie. Cum adică e camera lui asta? Asta e camera mea, dar să le ești nesimțit. Hai că când m-aș fi atâta, uite, vino, ediție, edicu, edizu, micu. Ediz, așa mă. Hai jos, că eu uite, asta e camera. What? Ce? Bă. Adică ai două camere. Bă, unde s-a dus, mă? Unde? S-a dus sus, mă, stai puțin aici, bă, mă, că ești nesimțit, bă, ne-a închis aici, prostul, copilul ăsta a terminat, bă, e copil fraier, uite-te puțin la el, cât de copil e, adică, vino aici, că poți să-l vezi, că aici i-am făcut eu o farsă și niște chestii în asta și se poate vedea în partea asta, uite-te puțin la el, el crede că nu ne vede acum, că nu-l vedem cum ar veni, dar e sel, omule, trezești, tolo, bă, cu cine stau aici, bă, dar, sigur ai vrea să stai cu noi aici, gen, pe bune, sau? Ceva? Păi, altă variantă nu mai am și măcar dacă e ceva bănuiesc că pot să zic dacă sunt. Așa, dar să le în sfârșit, dar să le am gata, bă, dar să le, bă, ok, dar să le, o să stea cu tine, am înțeles. O să doarmă, practic o să doarmă aici și tu o să dormi la subsol, dar să le, că ești cu minte. Nu, deci atâta, vino, edicu, micu. Îți fac aici, spune un pat că ăsta ce asta. Bă, dar să le, mă ce? Oh, ce șmecher. De unde e asta, dar să le? Păi, da, sunt eu, miliardar, sunt un țăran foarte șmecher. Ce, bă, țăran foarte șmecher ești, mă, dar să le. Am înțeles, bă. Practic ai făcut culcuș aici. Wow, foarte wow. Dar să le hai afară, lasă-l să doarmă că n-a dormit, dar să le. Bă, vino puțin, mă, dar să le, mă. Mă, dar să le, tu sigur, gen chiar e sigur să doarmă ăsta cu noi în casă? Aha. Ce ai afaș? Mă, dar să le, tu de unde ai așa încredere în oameni necunoscuți? Abia l-ai văzut pentru prima oară, dar să le, gen a trecut o seară de când l-ai văzut, dar să le, o zi cum ar veni și tu deja cum adică lași să stea cu noi în casă? Stai, și te-mi pun masca asta, așa? Îmi pun ceva de Halloween, stai, uite, bă, tu, hai, stai. Ok, ia, hai să vedem ce far să-i face, dar să ia să vedem, filmăm momentul ăsta, luăm telefonul în mână, ia să vedem. Ok, da, dar să n-ai speriat pe nimeni cum ar veni. Bă, dar să le, bă, Doamne, omule, bă, ce ai în capul ăla tot, dar să le așa, să, mă, dar să le, dacă bat în el sau de ceva, mă, în el, dar să le ia, că dacă bacă așa, nu s-a întâmplat nimic, dar să le, cam gol. Ok, hai, pa. Mă, dar să le, mă, putem să vorbim, gen, să discutăm normal ca doi oameni, mă, dar să le, vino, omule, vino, bă, cu cine să mă, dar să le, bă, omule, mă, ce tot, dar, cred că am făcut și eu căcuța, că m-am cam speriat și gen, Ok, și vreți să spuneți mie că voi doi nu sunteți cei mai buni prieteni și nu v-ați cunoscut de dinainte, nu vă știați de la grădiniță sau ceva de genul? Nu prea cred. Adică, știi ceva? Lăsați-mă în pace, ok? Eu am plecat, mă duc să-mi iau o gură de aer, că nu se mai poate. Okay, bă, frate. Hai să mergem să jucăm Fortnite. Hai. Ok, hai, o să mă duc la setup-ul meu aici jos, haide, vino că... Ok, mamă, dar ăștia țipă în ultimul hal, frate, mă duc acolo la ei la geam, totuși vreau să văd ce facem, mă, ce caută, bă, alo, ce caută aici, în fine, Gustavo, Luis, Gustavo, el e, hai să vedem ce fac ăștia, mă, uite aici, pe geam. Dai, Dai, Fortbox, Fortbox, hai, ajută-mă,
bine, trebuie să plec, dar aici mă ofer. Hai, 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 hai. Mort, 200 de cap, easy. Bine, bine, bă. Tu nu ești Dariusel, lasă-mă în pace. Nu, stai că trebuie să mă duc la Dariusel să celebrăm. Unde ești Dariusele? Dariusele, bine, ura. Bă. Dar ce-a pățit? Ce? Am știgat meciul. Mă, dar să-l bă, bă, tu, sigur nu te știe cu el de dinainte. Da, bă, Rafael, lasă-mă că mi-e somn, hai, pa. Bă, dar voi ce mă tot răgnit? Da, dacă nu, bă, dacă nu-i, bă, bă, nesimțitule. Bă, dar tu pe mine nu mai, bă, dacă tu nu dai like, subscribe și comentariu, la Tarsen 2012 ești mort. Alo, bă, frate, suntem într-o altă zi, frate, și nu înțeleg absolut nimic din ce se întâmplă aici. Adică, pe bune, bă, știi, sunt prieteni, mă, nu înțeleg care e faza. Scrieți-mi acolo în comentarii că eu deja nu mai suport, am nebunii, frate, eu nebunesc cu ăștia doi, l-aveam pe dar să-l... Atât îmi trebuia să mai am pe altcineva, adică, uitați-vă la amândoi, frate. Hai să mergem în oraș, hai să mergem în oraș, hai, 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 haide, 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 haide. Hai, Suzi, nu suntem mari. Bă, alo, unde văd, bă, bă, ce ziceam, bă, frate, nu înțeleg, mă, frate, care e faza cu ei. Ok, lăsați-mă să-mi zic că se urmăresc, mă, ce tot fac, mă, ăștia, unde să duc, mă, hai că iau mașina, stai că nu se spără nimeni, n-a văzut nimeni pe aici, doar Mr. Beast acolo în spate. Deci în partea asta, mă, unde s-a dus, sau sunt dreapta, unde s-ar fi dus. Ok, deci vedem că aici nu e nimeni, bă, bă, unde că, a, nu cred că s-a dus în oraș, sau am auzit ceva de oraș, parcă de la Edil sau ceva de genul, nu știu exact, mă duc în oraș să vedem, dar unde s-ar duce în oraș băieții ăștia, mă, că, doamne, eu, bă, nu mai înțeleg absolut nimic ce se întâmplă aici, nu știu. Deja, cred că chiar trebuie să mă mut din orașul ăsta, să rămân singur o perioadă, că deja nu se mai poate. Alice, vedem că e plecată de acasă, nu știu nici Alice unde s-a dus, frate, mai bine, gen, cred că, nu, nu înțeleg, bă, ceva, bă, bă. Hai, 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 fugi, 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 fugi. Bă, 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 oi, oi, Edis, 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 așteaptă-mă, Edis, Edis, stai, mă, Edis, Edis, vorbește cu, ok, ok, deci să vede că e prietenul, dar să mă, ce, unde, intră la școală ăștia, mă, mă, ceva, Edi, bă, da, nu, gen, nu mai am cuvinte. Bă, i-am găsit pe ăștia și fiți atenți că eu urmăresc, nu știu ce fac ei, sunt undeva pe aici, dacă vă uitați, uitați-vă puțin la ei, a, mănâncă burger, mă, frate, eu nu înțeleg care e faza cu ei, adică ei sunt cei mai buni prieteni, uitați-vă la ei, mănâncă burger, mă, ce să fac, ia să mă dau mai aproape, vorbesc ăștia ceva, să, mamă, stai puțin să nu mă vadă, dar să nu mă vadă, trebuie să mă duc în partea asta, mă, dar ce tot, bă, fii antenă, Edis, Edis, vino, pe acolo, care, gata, am văzut, da. Iată, fii atentă, vreau să facă ceva, stai. Ok, hello lady, my name is Darusel. Dar fii atentă că, nu știu de tine, dar vorbele mele nu se pun că ce pot să-ți arăt. Mă, ce faci? Leave me like what is, don't get me dirty. Love, bă, Rafale, fii atentă, bă, Rafale, ești o floare. Bă, tu ia, dă-te-mă un pic de aici, bă, Darusel, mă înveți și pe mine să fiu Rizzler ca tine, te rog eu frumos, că am nevoie, adică chiar... Ok, uite, fii atentă, uite, pe fata asta, zi. Uite, zi, hei, fată, ești o floare? Cât aș mica? Doamne, bă, ce tot faci aici? Spune, bă, da, bă, bată, ești priat, bă, stai, jungără! Ce am tine, Edis, zici? Zici, hei, fată, ești... Ești bun, da, nu mă, bă, frate, nu se mai poate cu ăștia, bă, uitați să simt, bă, dar voi, pe bune, așa sunt, mă, ce faci, mă, voi vă credeți, mă, că vă ziți așa, că ca și cum cagă, ce am căs, bă, tu, dar să le trebuie să ai caca la fund, dar să le ai bale, ai, ai știri, dar să le, mă, gata, termină, dar să-l termină, gata, mă, hai să facem ceva, hai, aici, arată și aici, prezentăm orașul, practic, el n-a văzut pe aici, fii atent, vin în partea asta, Da, tu ce caut aici? Cum adică ce caut aici? Am venit după voi, că nu mi-ați răspuns și am venit după voi. Ce? Ce, n-am voie să vin prin orașul meu? Ok, Edis, hai după mine, Edis, hai după mine, Edis, hai după mine. Nu, Edis, bă, Edis, vine repede, Edis, vine repede. Hai pe aici, hai pe aici, că e mai bine. Fiat, bă, dar ce ați făcut acolo? Ce faci, dar fel? Nu știu, am încercat să dea riz la o fată sau ceva, să uita la el, aia, parcă, nu știu, vrea să scape sau ceva. Mă, dar, bă, tu chiar ești prieten cu Darusel? Nu, ți-am zis că mi-a zis că mă bate, o să mă torturezi dacă nu mă plătește. Ba, wow, ok, am înțeles. Hai să mergem în partea asta. Fii atent. În partea asta o să-mi spui tu mie dacă mai zice ceva și zice. Fii atent. Aici este parcul de distracții din orașul nostru Grand City. Este super tare. Uite, avem aici o trambulină. Edis, vine după mine. Avem o trambulină aici. Trambulină și o trambulină. Da, și maker. Eu și eu. Stai, fii atent. Stai. Hai să încercăm. Hai să încercăm să sărim la același timp ca să ne arunce sus. Ia. Uite că de sus l-am aruncat. Bă, dar să... Olo, fii atent, vine după mine, lasă. Easy, nu! Ok, dar să le am înțeles, dar să le... Ok, fii atent, în partea asta avem, știi, aparatul de dat cu pumnul, mă? Ah, da. Și asta e cam sus, nu știu. Și fii atent aici, sunt aici cu pumnul.
Aici să dai în ciocan cu ciocan, nu să dai aici, nu stai să vedem cât pică, știi chestia asta? Uite aici dai cu ciocan cum ar veni, bam, și să duci acolo până sus, să vedem fiate, hai să facem concurs. 3, 2, gata mă, hai să facem concurs, nu scrie tu primul, aaa, cât de fraier, deci fiate, dar să le până aici, dar să le până aici, până aici să lăsa, fiate, acum hai, fiate, în rândul meu, 3, 2, 1, fiate, ok, acum eu, ești gata, ești gata? Puțin, m-am dus puțin mai jos, dacă te-a răsărut sau mi s-a părut mie? Cred că cam la fel, nu știu, mie și mi s-a părut. Ok, hai, dă-i tu, că n-a văzut. Hai, că ăla dacă făcea ca toate, uite-te puțin la... Uai, ce bun sunt! Ha, iau pasta! Dar Iusele, vezi că ai dat cel mai mult, ești cel mai bun, să știi, adică nu am dat niciunul la fel ca tine. Nu, dar Iusele, ești obligat ca dat asta maxim, ești obligat, dar Iusele, vezi că ai dat cel mai mult, vezi că ai dat cel mai mult, ești cel mai bun dintre noi, uite, ia mai de o dată. Ia, fiante, nu fiante! Da, uite, vezi, eu nu pot să dau așa, gen, uite, nu prea pot să dau așa mult, adică, uite, vezi? Dar Iusele, ok, dar Iusele, hai, lasă. E zombie, napa, ajutor, iată-ne, iată-ne, micu. Uite, micu, napa, iată-ne, micu, napa, ajutor, uite. A, băi, șmecher, azi, șmecher, au, ia-ți, băi, șmecher, au, ia-ți, șmecher, au, ia-ți, băi, șmecher, ia-mi, nu-l cutace, au. Easy și tu-mi, copile. Ok, ăsta se bate cu un zombie, napa, mă, dar unde-i zombie ăla, în primul rând? Cred că are el, vedine, cred că au început alea bune să-și facă efectul. Bă, ce fac, bă, dar să le, gata cu asta, că deja, bă, așa, și eu acum ar nu tău. Bă! Uite, vezi ce prieten ai, tu te-ai împrietenit cu el. A, d-astea faci Rafaele? A, d-astea faci Dariusele? Bine, nu-ți mai dau gift pe Fortnite. Mă, cum adică asta? Cum adică asta? Ok, asta e amuzant totuși, trebuie să recunosc totuși că este cam amuzant faza asta, dar în fine, bă frate, n-am ce să mai zic, uitați-o puțin, adică, bă, dar să le chiar așa, mă, chiar îl obligă, mă, eu nu cred, spuneți-mi voi acolo în comentarii, dacă voi credeți că ăștia, eu cred că ăștia sunt doi prieteni, mă, frate, eu cred că e Ion, practic, și el nu o să vrea să-mi spună Taresel, și cred că cel, așa, nu știu, vorbesc ei și nu știu, bă, cred că ar trebui să am mare grijă la ceea ce o să vorbesc eu cu Edis, practic, așa îl cheamă cum ar veni, așa ci că îl cheamă, dar probabil Ion trebuie să am mare grijă. Ce o să vorbesc despre Dariusel și toate astea, că vedem că el zice cum ar veni, că nu e prieten cu Dariusel, că nu știu ce, că Dariusel îl obligă, că nu știu ce, dar lasă, vedem noi, trebuie să aflăm, nu știu, scrieți-mi acum în comentarii ce credeți, care este faza dintre ei, de că altceva, eu chiar nu știu ce să mai spun, frate, deja mă doare capul din să face... La, băi, Edi, Edi, ce? Fugi, hai, după mine, rapid, fugi, hai! Mă, ce face? Ok, da, uitați, gen, acum trebuie să luăm velele și o să Oh, bă, frate, niciunul nu știe să conducă, nu știe să facă absolut nimic, bă. Trebuie să mă duc acasă, că deja nu se mai poate. Cu ăștia doi, cred că ajung la nebun, bă, frate. Cred că mai bine prefer să stau cu Alex, nu știu. Gen, Alex era fana nebun. Bă, Dariusele. Ce? Vino după mine, hai să intrăm peste ăla în casă. Vino încă. Mă, unde sunt? Hai. Vino. Crouch, stai. Bă, frate, nu știu ce se întâmplă, dar cred că aud voci, au câștigat vocile la mine, că nu înțeleg, frate, adică uitați-vă pe bune, aud niște voci ăștia unde sunt, că nu e niciunul prin jur, bă, frate, am înnebunit cu ăștia doi, cu Dariusel era ok, bine, nu era ok, dar și cu ăsta amândoi, deja nu se mai poate, frate, nu știu, aula, bă, frate, nu știu unde, cred că ajung la nebunii. Astăzi, în acest episod, Dariusel 2012 și străinul Edis mi-au făcut toată ziua numai prank-uri. Nu-i mai suport după ziua asta, pe bune, bă, frate, nu înțeleg, dar vă las, vedeți. Nu mai pot, gata, ăsta e finalul, nu mai postăm niciodată, nu mai facem, gata. Aolo, bă, frate, o nouă zi și este o zi în care noi acum trebuie să stăm cum am stat atunci cu Alice. Dacă mai țineți minte, la început, când am descoperit-o pe Alice, practic, asta cu noi. Acum cu străinul, cu Edis, acum și el trebuie să stea cu noi în casă. Să sperăm totuși că nu să stea mai mult, că deja nu mi se mai pare normal, văzut că s-am prietenit. Prea rău cu doar să-l s-am prietenit, bă, și chiar mă enervează. Nu știu, hai să plec să vedem ce fac ăștia, mă. Bă, ce-ai făcut, mă, Rafael? ai prins aia 4K, ai prins-o? Bine. Și eu, să le trimis și mie. Dar Răsele, ești foarte amuzant. Ok, îmi făceai asta, dar acum când a venit și străinul ăsta, Edis, la noi în casă, dar Răsele, tu îmi faci doar râză în fața lui cum ar veni, nu? Bă, dar nu, că a fost planul lui. Ce a fost, bă, planul? A fost planul tău cumva? Ba nu, al lui nu pot să dau, nu am ce să-ți fac. Da, a fost planul tău.
rău. Bă, tat, omule, bă, dar să mă enervez mă cu astea. Bă, dar mi-e foame, mă, mi-ați aruncat, dă-mă și mie mâncare, dă-mi burger, dar să le dau la tine. Ia du-te la asta și mie. Da, hai, Doamne, ce mă enervează, frate. Uitați-vă, mă, dar să de ce iar îmi face farse din acestea? Nu înțeleg care e faza, mă. Deja mă enervează, pe bune. Ce mă dă face așa, mă, Darius? Ia, mă, dă-mi o dată mâncarea mai repede, dă-mi bă, mă, ia. Mă enervează, mă, Darius. Aolo, în sfârșit, Darius. Bă, dar doar unul ai, mă, mai dăm. Mai am, de fapt, nu mai am nevoie, gata, e perfect ăsta, de atât aveam nevoie, gata, mă, acum, dar ce tot făceați voi aici? De... Bă, Rafaele, bă! De ce râzi, mă? Bă, fiate, s-a schimbat în sim și a scăpat acolo la friptură, a schimbat în ea. Ai scris, în ce friptură, mă, Darius, de că mi-ai dat burger, nu mi-ai dat nicio friptură? Are burgerul în friptură, s-am schimbat în ea. Da, hai mă, du-te de aici, băi, ne simțim, mă, Darusele, mă. După ce că mi-ai făcut asta, acum zici că mi-ai schimbat și în burger. Bine, mă, Darusele, lasă că vezi tu. Lasă, vezi tu, bine, așa faci, da? Așa faci, așa faci? Da, așa, ce, nu, Ramane, nu, scuz. Mă, ce vorbești, ce vorbiți, mă, voi acolo, pascuns? Ce, nimica, ok, da, dar reser, uitați-vă puțin la aia, deja mă enervează. Bă, Edis, unde te-ai dus, mă, ce cauți, bă, unde ești, mă, ce, mă, alo, Edis, Edis, ce tot faci aici, mă, alo, bă, ce, aolo, bă, frate, bă, aolo, de cine am dat, frate, am dat de Darusel versiunea 2.0, mă, spuneți-mi dacă nu e așa, pe bune, nu știu ce să mai fac, frate, deja mi s-a luat, bă, ce să fac, mă, eu plec acum din casă, da, aici, ce să fac, lasă că mă duc sus, mă, frate, mă duc și eu puțin pe la mine în cameră, mă duc să-mi iau și eu ceva de la mine din cameră, să mă duc prin partea aia, să mai merg așa. Bun, acum, deci, e totul perfect pe aici, ia să vedem, deci, ce mai avem eu pe aici, ia să mă duc prin astea, mă uit așa, nu-i nimic, hai să ieșim acum din nou din cameră, foarte frumos, ok, mă, de stai puțin, de ce n-am mai căzut acum, că credeam că o să cad din nou, dar bine, nu era bine să cad, dar totuși, mă, ce faceți, mă, aici, alo? Salut, ce faceți aici? Ia uite, ce să mă uit, de unde e mașina asta, e mașina aia veche? Da! Și unde ai găsit-o? Pe stradă, mă, da, Alisa, vin acasă, dar să le, da, chiar ia, vină cu mine, Edis, dar ia stai-mă tu acasă, stai cu asta acasă, mă, dar, ce faci, bă, alo, bă, ce? Ce? Bă, fii atent, o să vă dau vouă. Bă, dar usele. Ok? Ok. Hai. Mă, ce? Nimic. Ce, unde trebuie să mergem? Ce? Vino, hai, urcă, că le-a dat ăsta, dar e aproape, stai aici. Hai, mă, urcă odată, mă, ce tot faci, mă? Mă, dar, bă, tu ai zis că Darusel, stai puțin, tu sigur nu ești prieten cu Darusel, tu zici că nu, că te obligă, că nu știu ce, dar pare că ești prieten. Nu, acum suntem ok, nu mai am treabă cu el, acum chiar e tare, gen, nu. Da, stai puțin, Alice, alo, ce, Alice, cineva cine în casă? Cine e Alice? Crezi cineva? Că, bă, Rafaele, crezi că e chiar așa ok să intrăm la cineva în casă? Adică nu, totuși... Nu, că gen, e prietena noastră, dar nu cred că e acasă. Alice, ești acasă? Alice, alo, da, nu e Alice acasă, ok, vedem că nici la ea și-a spus și astea. Arată cam bine jucările astea, cred că se trag pe dreapta. Eu le-am cumpărat, le-a primit cum ar veni de Crăciun, le-a cumpărat. Bine, dar la Moș Crăciun le-a primit, dar în fine, hai, vino. Bă, nu furam nimic de aici, bă, alo, bă, noi te-am chemat în casă, te-am pe stradă, după ce spune-ne mersi că te-am adus la noi în casă, tu ce faci aici, furi? Știi, suntem în România, acum ce e în spatele tău? Ce România, suntem în Grand City, bine, da, orașul Grand City, hai mă să mergem acum, bă, ce faci, te duci, mă, omule, bă, tomule, bă, frate, n-ai, bă, cred că eu nu înțeleg, ori este Darusel, orice alte Darusel, nu știu, scrieți în care dintre voi credeți. Că e dar care din trei credeți voi că e Darusel, deja m-am zăpăcit pe bune. Doamne, ce mă enervează și asta, trebuie să mă duc acum după. Bă, alo, unde te duci, mă? Bă, urcă-mă înapoi. Să hai, du-te, că e ușor pe aici să mergi așa. Ia, mă, să intrăm în partea asta. Mă, ce? Bă, ce, Doamne, iar ce fac, bă, dar Darusel, ce mă faci aici? Ce fă? O, de cât vrei 100.000 de V-Bucks. Dă-mi gift. Darusel, bă, omule, ce cauți aici în cal? Bă, Darusel, dacă vine ploaia, bagă calculatorul ăsta în casă. Ce tot faci? Ce sunt cu perelele astea aici? Bă, Rafael, lasă-mă să mă jur. Dei. Mă, ce, bă, Darusele, bă, tu n-ai auzit, Darusele, dacă dă ploaie acum, Doamne, Darusele, să duce, n-ai tot calculatorul ăsta, rămâi fără el, Darusele, să electrocutează, te electrocute și tu, Darusele, tu nu gândești? Pe fiate, nu, bă, Rafael, vină cu mine, frate, hai, vină. De ce să vin, ce, Darusele, că deja mă nervi, adică, pe bune, mă, ce-am făcut, bă, băi, Darusele, am plecat 2 minute, dacă, mă, bă, ce-a făcut asta aici? Eu am fost cu tine, de unde vrei să știu? Păi, gen, te întreb, că nu știu, bă, ce-ai făcut, domnule, Darusele, bă, ok, deci ai scos toate astea, bine, te muți de aici, Darusele, dar nu era nevoie să iei și partea asta, că asta practic era de la noi, trebuia să iei doar partea asta ta de aici, Darusele, poți să te muți, Darusele, poți să pleci de aici, mă, bă, ce faci? Rafa, uite, vină, ai și sus, da, bă, Rafa, uite, hai și sus. Ce-ai făcut, bă, Darusele, bă, ce-ai făcut, mă, dar sper că n-ai făcut și-a, Darusele.
Dar mă, ce a fă... mă, ce ai făcut? Mă, ce faci ăsta? Ce? De unde vrei să știu, ai, că mă duc până la baie, că mă duc din măcar baia o mai avem. Ba, mai avem baia și mai avem baia? Mai avem baia? Ah, e ok că mai am baia aici. Am altul. Bă, dar să. Dar să le. Băi, bă, am nevoie la ve. Oh my god, stai că mă duc până jos. Da. Nu, bă, dar nu, cred că l-a și de jos. Cred că mai avea doar partea asta, nu știu care fază. Ia, măcar aici poate. Nu mai avem veci. Uite că ce ai făcut? Stai puțin, uite că aici hârtie igienică. Poți să folosești pe asta. Atât, atât. Te pui acolo în col și folosești hârtie igienică și cam aia tot. Bă, dar să le băiești, nesuțimă. Dar să le, cum ai putut să faci așa ceva, frate? Ai distrus toată casa, nu mai e nimic. Ce ai făcut, omule? Și ce cauți cu calculatorul afară? Pe fie antenă, bă, Rafale. Deci fie antenă, bă, Rafale. Eu am vândut casa lui un prieten. Când a... Era că ai vândut casa lui unui prieten. Cât cu ai vândut tu casa, dar să le. Și gen, ai scos toate chestiile din ea. Cum să-mi vinzi tu casa când e pe numele meu? Îmi pare rău, bă, Rafale. Și acum nu stau pe stradă. Nu, gata, omule, trebuie să pui astea, pune-le la loc, doamne. Deci da, erau toate berele astea strânse aici, mă, dar să nu, pune toate astea. Rafa, nu, Rafa, nu, gata, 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 Rafa, te iubesc. Și bă, nu, da, așa explicăm. Aolo, bă, frate, nu înțeleg. Mă, ce, mă, tu știi ceva de treaba asta, ai ceva de face cu ea? Nu știu, dacă tot are atâția V-Bucks și bă, cred că îmi dau și eu un gift, nu cred că se supără, adică... În sfârșit, doamne, iartă-mă, bă, dar râsule, mă, mai și râs, dar ce ți se pare? Uite, vezi că ce reacție ai avut, trebuie să-ți văzu fața, Rafael. Ia, și tu, mă, ce aveți, bă? Mersi. Mamă, frate, nu, că cu ăștia nu se mai poate. Măcar am pus astea la loc, dar nu înțeleg care a fost faza cu Daresul. Ce-a vrut să facă toate astea, ne-am pus și noi toate astea la loc. E perfect, totul ca nu, ca înainte, cum ar veni, mă, Daresul, mă, Daresul, bă, ce, ce... Stai, unde, așa, Rafa, n-a făcut găguța pe el. Stai, uite, aude, am telefonul. Filmează. Bă, sunteți... Ia lăsați-mă în pace, nu, lăsați-mă, bă, bă, ce se întâmplă, mă, frate, nu înțeleg care e faza cu ăștia doi, să mai... A făcut acuța pe mine, și pute te rupe. Bă, măcar să fi venit aici, ca să ne distrun, să nu mai facem altceva, bă, dar să le, bă, dar cum să faci așa ceva, mă, dar să le, am stat, ne-am pierdut o groază de timp, dar să le, că ai făcut tu o farsă, ca și cum să ne mutăm, că nu știu ce ai făcut tu, dar să le, și acum am stat o groază de timp, 4 ore am stat, dar să le, ca să punem alea înapoi, dar să le, ce tot ți-a venit, dar să le ții așa? Bă, dar să le, dar avem o problemă, trebuie să-i plătim pe aia pe care i-am angajat să scoată lucrurile din casă în 2 minute cât am fost noi plecați. Stai, așa, bă, Rafael, fii antenă, deci noi n-avem bani, fii antenă, dacă ne nu-i plătim, o să ne scoată, eu iar o să ne scoată și acum le lași și ne fură, bă, Rafael, și da, mă, dar am lăsat să-mi pace, hai să ne jucăm, hai să dăm la asta, hai, 3, 2, 1, dați-mă și voi, hai, mă, jucați-mă, doamne, eu n-am cu cine să mă joc, mă, frate, nu înțeleg, hai că mă dau singur în trambulină aici, ce să și fac altceva, frate, că deja mă enervează, n-am cu cine să mă joc, nici asta nu este. Vino repede, vino, hai la roată, omule, doamne, roata nu e funcționabilă acum, nu merge acum, nu poți să te dai în ea, nu poți să te dai, omule. Bă, hai, fiți atenți, veniți încoace, bă, alo, mă bagă și pe mine cineva în seama sau sunt singur aici? Hai, lupul meu singurati, ce vrei? Ce mă, dar să, doamne, doamne, să le, bă, hai mă să ne ieșcăm aici, hai, cel mai, fiți atenți, obligată, dar sunt tu primul, da? Cel mai să la primul, ok? Primul, cel mai fraier, primul, ia. Rafa, tu ești obligat. Păi tu ai fost primul, omule. Și ce? Tu ești obligat. Nu, mă, nu, dar eu, dar să le, nu, hai să facem pietre, vârf, că te fac, du-te, mă, tu, dă-i tu, ce te stradau eu, că bine, așa... Bine, hai. Dar fii atent, Rafaele, fii atent. Dacă eu dau mai mult ca tine la asta, pe setup de gaming. Stai puțin, că n-ai cum, oricum ești obligat, adică dacă tu nu dai maximum, ai pierdut, cum ar veni. Ok, și dacă dai maximum și nu-l dai tu, îmi cumperi un setup de gaming? Da, 100%, păi nu ți-a cumpărat, mă, dar să nu ai el acolo, ai și el de desubt acolo, ce să-ți mai cumpăr? Tu ai nevoie de o casă, omule, că tu nu trebuie să stai cu noi, de ce vrei să stai tu acum, stai cu noi în casă? Da, cine, gata, lasă-mă, hai să dau. Hai, cât de slab, acum, dar nu te dare să le, că ăsta ai eliminat, dar să le acum, ai eliminat, a, s-a și dus, e eliminat ăsta, dar să le, mă, ce, bă, omule, bă, ce tot faci?
Mă, dar să le e eliminat ăsta, dă-i tu, că e obligat. Dar să le nu știu ce înseamnă obligat. Fraiere, fii atent. Ești obligat, 3, 2, 1 și ai pierdut. Cât de fraiere, dar să le... Vino, fii antenă, bă, Rafalea, hai, da, ai dreptare, nu mai alerga omul, așteaptă-mă pe mine, dar să le că nu te aud, bă, dar să le poți să stai lângă mine când vorbești, că... Cine mă crezi tu să te aud așa de la 7 miliarde de kilometri, dar să adică pe bune, ești nesimțit, cum adică să facem așa ceva, mă, măi? Bă, te-a unde s-a dus, mă, ăla? Bă, om, o, bă, ia, bă, nu e nimeni aici, mă, dar să le în partea asta, omul, cum vrei? Cum să duce acolo? Bă, tu te gândești în partea asta aici, unde ești, mă? Bă, alo, cum îl cheamă? Să dau 1v4 cu toți. Bă, Rafa, fii antenă, eu vreau să arăt lui Eric, fii antenă, uite, o să fac cu fratare. Hai, 1 și, stai, 1, stai, și 1 și, Bă, tu ești Ion? Nu. Cine e Ion? Ți-am mai zis că e prietenul lui Darcel, ca pe care nu-l cunoaște nimeni. Doar el îl cunoaște și îl cunoaște de pe jocuri și nu, gen, a zis că stă pe aici prin oraș și nu înțeleg că tu te comporți prea ciudat, parcă ai zis că gen el te face să crezi că e prieten cum ar veni. Păi, mă copilă. Uite că mă doare piciorul, bă. Ce te doare, mă, piciorul, omule? Ce te doare, mă, piciorul? Ai alergat de acolo până aici și te doare piciorul acum? Nu, bă, gen, m-am mușcat un zombie la picior și mă doare. Bă, Rafa, hai repede la spital, că se infectează piciorul. Hai să vedem ce vrea, hai să mergem. Mă, unde să... Aole, bă, frate, nu înțeleg absolut nimic din ce se întâmplă aici. Da, Darcel, bă, eu chiar nu mai înțeleg absolut nimic. Nu știu în ce lume m-am făcut, cred că sunt... De fapt, nu, eu nu înțeleg. Cred că ar trebui să mă mut, mă, cred că ar trebui să mă mut, bă. Și nu știu unde e Alin, frate, că deja nu mai pot cu ăștia. Deja mi s-a luat de tot, nu știu. Mai bine era cu Alin, nu înțeleg ce tot face Alin, unde a plecat. Mă, ce tot faceți aici, oameni? Aole, bă, ce tot faceți aici? Bă, mă lovi la picior. Da, mă, dar Darcel, cine-i, mă, tu te-ai lovit la picior. Bravo, și ce vrei să fac eu acum, Darcel? Dacă te-ai lovit la picior, ce vrei să fac? Bravo ție, dacă ești prost, Darcel, ce vrei să fac ție? Nu, Rafa, e serios, că pe mine m-a mușcat un dar, un zombie de picior și cred că se infectează. Hai rapid, mamă, I-am descris situația și au zis că deocamdată n-au pe nimeni liber pentru că nu poți să te duci la urgențe pentru așa ceva, dar probabil ai piciorul rupt și a zis că ne-a recomandat să mergem acasă. Okay, hai, și cred că trebuie să-l cărăm pe ăsta că nu prea ar recomanda să meargă. Mamă, că ăsta să faci pe el, tu nu vezi, glumești acum, nu ți-ai dat și tu seama? Ba, nu știu ce să zic, pare cam real, adică... Ce pare real, e doar Darcel până la urmă. Căzut, bă, Rafa. Bă, Rafa. Da, bravo, Darcel. Da, Darcel. Tu ești cel mai bun. Știi tu să faci flotări. Știi tu să faci de toate. Doamne, bă, frate. Nu, că acum nu mai faci, bă, flotări. Că nu știi să faci. Gata, mamă, frate. Deja nu mai suport. Bă, lasă. Darcel, iată-și, mă. Vorbește și tu mai încet acolo, Darcel. Ia, lasă-mă în pace. Că eu nu mai. Nu, Rafa.
jur, așa, hara, la spital, la... Ce, bă, ce la spital, mă, și la... Bă, pe mine, bă! Bă, știi ceva, dar să ia de-te la parte, pleacă de aici, dă-te, lasă-l, dă-te... Bă, da, ia, bă, dă-te la parte, omule, așa, gata, plec, lăsați, bă, pleacă, așa... Șase, băiusele! Doamne, bă, ce tot... Fugi! Bă, hai! Hai rapid! Vino, hai acasă, dă-i, dă-i! Parafă! Da, nu mai înțeleg nimic. Chiar nu mai înțeleg nimic. Nu știu ce se întâmplă aici. Deja nu mai. Bă, am înnebunit, da tot. Nu știu, scrie. Spuneți-mi și mie ce se întâmplă. Eu habar n-am. Nu mai pot. Gata. Ăsta e finalul. Nu mai postăm niciodată. Nu mai facem. Plecăm, gata. Astăzi, în acest episod împreună cu Darusel 2012, l-am adus pe străin, adică pe Edis, pe harta noastră preferată de hide and seek. Amândoi l-am trollat și a fost super amuzant, dar pe final a fost și enervant pentru mine chiar. O să vedeți de ce, doar vă las să ghiciți în comentarii. Așa că nu vă mai zic prea multe, vizionare plăcută. Darusele, astăzi facem ceva mai special. Am venit aici la face ascunsele și nu-mi vine să cred, bă, Darusele, că l-am adus pe străin, adică pe Edis cu noi aici. Dar fii atent, Darusele, fii atent. Te gândești la ce mă gândești eu, Darusele? Hai să zicem la 3. Te gândești? 3, 2, 1. Ok, deci astăzi o să-l trollăm, bă, dar să le practic pe Edis aici la față ascunsă. Dar cum îl trollăm, mic, e întrebarea. Eu încă nu m-am gândit cum să-l trollăm. Tu ai vreo așa ceva? Da, Rafa, stai. Păi ne facem invizibile, cum te făceai tu, dar să le... Hai să mergem acum, fii atent, hai să mergem. Ce vrei, mă? Ce vrei, omule? Ce te uiți aici? Ce e aici? E cerul? E harta asta? Ce vrei să ne jucăm harta asta sau ce? Dai invizibilitate, am înțeles, mamă, tare să... Mersi, dar unde? Bă, cui dai? Îți dai ție, o să folosesc eu hack-urile mele, hai! Bine, dar să le folosește hack-urile tale, hai să mergem acum, bă, dar ai grijă să nu spui nimic, dar să le dai, 3, 2, 1, așa de... Bă, de unde-i monstru? Salut! Ce faceți? Salut! Salut! Ce faci, bă, aici? Bă, alo, tu ce cauți aici? Eu? Păi nu știu, voi m-ați chemat. Noi te-a chemat, bă, dar să... Cine l-a chemat pe ăsta? Bă, cine te-a invitat pe tine aici? Bă, gata, ai... Bă, să sperăm că... Bă, Darusel, du-te și împacă-l, du-te și împacă-l, Darusel, du-te și împacă-l. Ok. Darusel, ce faci ăsta aici la col, Darusel, ce are? Ce ai făcut? Lasă-mă, cream că suntem prieteni, pleacă, nu mai vreau să mă joc cu tine. Stai, îți dau gift, îți dau gift. Nu, lasă-mă, nu mă mai joc. Îți dau gift, mă, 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 ce? Ok, sper să ne distrăm și de la cum le știu pe Darusel, așa că sunt cu ochii pe tine. Și dacă vei ceva să-mi spui. La cum le știi pe Darusel ce? Știu că Darusel trolează, știu că el e așa o fire mai nu știu și... Da, o să ne distrăm, da, s-o trasă să ne distrăm, să vedem ce să ne distrăm, că noi să ne ascundem în continuu, tu nu o să te pui la niciuna, gata, atât, rămâi ca sică, tu mereu, în fiecare rând, gata, bă, Darusel, ai 3, 2, 1 și hai să vedem prima rândă, bă, Darusel, hai să-i facem farsă, mă, ca lumea, da, îl batem. Ia pune-te fix în mine, ia, gata, uite, vezi, mi-ai dat, gata, merge și dăm și de la, Darusel, dăm și ăla, mamă, pe ăsta nu știi ce era, bă, dar oare merge, mă, oare, de fapt, cred că merge, dar dă și aia, cum se mai numea, bă, ce, Doamne, iartă-mă, Darusel, spargi blocuri? Nu, mă, Rafa, acolo e lui, fii atent, bă, hai să stăm, bă, dar oare aici să gândi, e ceva, fii atent, bă, nu cred, că am găsit, nu credeam că mai e vreun loc, bă, Darusel, fii atent, unde vrea să mă, Bă, fii atent, hai să nu stăm ascunși, nu stăm ascunși și dăm cu ăsta, că ar cum să fie ca lume. Fii atent, uite-te, de fapt, eu pot să mă ascund și aici, dar Darusel, dacă stau, nu, fii atent, fii atent, hai, și stăm cu ochii pe el, fii atent, aici se spawnează și le așteptăm când vine, nu, hai, ca să credă că suntem aici, că ne găsiște și dăm cu arcul după el, vino, nu da acum, că se duce arcul. Nu, bă, Rafa, stai atent, stai tu și eu dau el, tu ești bumele, hai. Nu, Darusel, nu, că tot nu o să doa, așa, e. Ok, hai să vedem unde sunt băieții ăștia. Bă, ok, uite niște foc pe aici. Ok, pare destul de așa. Unde să mă duc în partea asta? Aici nu e nimeni. Opa, asta e, ok, da, nu e nimeni pe aici.
Cineva prin chest, nu prea cred. Aici... Ce face bă, stai chiar? Bă, dar Răsălin, stai chiar, bă, stai chiar, nu ne bate. Dar Răsălin, nici nu trebuie să-l trălăm, că el e... Bă, vine, bă, ieși afară, că nu te-a bătut, dar Răsălin, ești acolo, din roca aia, așa, gata. Ia stai așa, ce faceți băieți aici? Ce să facem? Noi facem bine, tu ce faci, tu ce... Fraiere, cine râde la urmă râde mai bine. Bă, dar cum? Ok, știi ceva, oricum știi că tu te... Bă, de fapt nu, dar să tu te pui, dar să le... Alo, ce te... Nu, stai puțin că am zis că ne se pune doar el, dar să le... Nu, gata, hai să ne punem... Ce? Cum adică? Păi, dar să puțin, noi te-am adus aici și tu faci fițe, dar să eu zic să-i aplicăm o lecție, dar să ce facem? Și data viitoare, facem și data viitoare la fel, să se pune doar el? Dacă vine și Alice, interesant ar fi să jucăm toți patru aici, dar nu știu dacă vor și oamenii să scrie acolo în comentarii, să lase cât mai multe like-uri. Hai să ne punem. Hai repede. A doua, mamă, dar să le fie atent că harta asta. Dar să le, bă, dar nu, că cu asta nu putem să ne ascundem în locul ăla, că e din săracul, nu știe absolut nimic, e paralel cu harta asta. Habar n-are unde să se ducă, dar să le, dar așa, dă-mi arcul așa, bă, dar să le, dă mai multe arcuri, că mie îmi dispare arcul, nu-mi rămâne. Da și mie, bă, Rafale, am o comandă și dau mereu arc și o să dispară doar arcul. Ah, bine, dar să le, dă-mi arcul și alea, dar unde le punem acum? Ce facem? Cum facem? Ia, dă mai multe, dăm deja de acum, dar să sperăm că nu dispare tot. Da, bă, da, tot dispare, tot. Păi dacă mi-ai dat două, dispare și al doilea dintr-o lovitură? Da. Păi nu e bine, mă, așa, hai să vedem ce vrem să facem, mai sunt 3 de secunde, unde stă? Da, apropierea de game. Da, dar să ești apropierea de... Bă, dar să dea, tu nu te-ai gândit așa să faci o melodie, dar să să te apuci de muzică sau ceva de genul? A, bă, lăsa-i, Darius, 2012, are hazul ăla, e. Da, dar să le ești, mai pe muzica din lume, bă, eu nu mai ajung acolo, dar să deja, mersi, mulțumesc, dar să le, bă, dar să le, da, pe bune, fii atent, astea le facem acum, dar să nu mai trăiesc așa când ne jucăm noi pe bune, ca să fie totul frumos, să facem altă dată când ne jucăm pe bune. Hai, patrala, dar eu nu, că nu e. Opa, suntem în nent. Iată, bă, dar arcul, dar să le, nu mai să ce ies, bă, să ce ies în mie, dat, omule, dar să ce ies, dar nu s-a pe creativ, omule, nu s-a pe creativ, dăm să ce ies așa mai multe, mai multe, uite, bă, dar mi-a dispărut de tot, dar să le, unde-i ăsta, mă, ce-mi dai, dar să, bă, ce-mi dai, am crezut. Bă, cum adică, de ce nu pot să mă mișc, ce s-a întâmplat? Bă, stai puțin, ce cu ăsta, stai puțin, bă, dar să, dar să le vezi că vine după mine, dar să le, bă, dai, ce, eu mă urc aici și ce, a, mersi, bă, așa, bine că mi-a dat, dar nu pot să-l folosesc mereu, bă, ce puțin, da, bă, dar să le, cred că e prea de tot ceea ce facem noi aici, că ăsta n-are nicio șansă asupra noastră, ai văzut? Ajutor! Ce ajutor, mă, dar să le, de fapt, hai să sărim, hai să sărim la 3 pe el și gen să-i dăm după cu arcul, bine? Sărim arcul, fii atent, hai să sărim, sărim jos, fii atent, 3, 2, hai jos, dar să le, hai jos, fii atent, alo, ce faci, Edis? Mă, ce, bă, mi-a desfărut arcul mie, dar să-l, că ai dat tu, că să, dă-mi arcul, omule, dă-mi arcul, dar să-l, nu mai suntem prieteni, gata, dar să-l, bă, un arc, astăzi trebuie să mai dai un arc, dar să-l, bă, dar de ce ai dat tu cu arcul, că mi-a desfărut și mie, dar de ce mi spare și mie că nu-i corect. Nu știu, mă rog, dar scăpa. Ai scăpat, bravo. Dar nu pot să stau aspectei pe tine, dar să le, că pe mine mă pune fix pe ăsta. Bă, frate, ce se întâmplă aici? Ia, dacă mă pun așa, ia pot. Da, nu pot să fac absolut nimic, mă, frate. Dacă mă duc și așa, nu pot. Dar te... Dar să-l, mă vezi cumva? Dar să-l, fii atent, dar să-l, bă, dar să-l,
Trebuie să le mă vezi uite, să lângă asta. Dar să le fiate că îi dau stun, Și era stun, dar să le, eu sunt mortal, mi-a revenit, dar să le, nu știu cum. Dar cum e? Dar să le, nu pot să le dai, dar să, bă, put și sunt, dar să cred că am băguit ăsta. Dar unde ești, mă? Dar să dăm te pe la tine, dăm te pe repede la tine, dăm te pe, dar să le. Da, ajută-mă, dăm să vin la tine. Așa. Dar să cred că am băguit în harta. Mă, și nu contează, hai să ascundem. Bă, dar eu gen practic eu aici rămân în viață. Bine, de fapt practic sunt mort, dar pot să stau pe aici să văd. Da, ce, mă, ce face? Bă, alo, Edis, m-auzi, Edis? Da, ce, de ce poți să zbori? Cum adică ai hack? Păi, da, tu, eu sunt mort acum, cum ar veni, dar uite ce fac eu ție, uite, da, după tine, Edis, de ce nu merge Marcu? Bă, ce, ok, bă, de ce nu poți să-l ating pe ăsta? Bă, frate, bă, ce să, bă, stai puțin pe loc, să arată, fii atent, îți zic unde dar să. Gata, bă, hai că mi-am revenit, nu mai sunt acolo. Edis, bă, eu spor să-l cauți pe ăsta, să-l găsești. Adică, nu știu unde poți să-l găsești, sincer, dar eu nu mai exist. Nu ne pasă. Bă, dar să-l cred că s-a cam supărat pe noi. Văd că nu mai vorbește. Alo, Edis. Da, ce? Te-ai supărat? Da, lăsați-mă, frate, mă forțați să mă duc aici, că ziceți că nu știu ce și niciodată nu mi-am primit recompensa. Zice că nu știu ce, că plătești, că V-Bucks și că așa și că... M-ați zis aici și voi trolați, bă, nu e corect. Cine trolează, bă, dar să ia dă-i, mă, că a zis că vrea recompensa, dă-i un Scooby Snacks, dar să le poate îl potolește așa și... Dar să le, bă, dar nu pot să dau spectei pe tine ce vreau. Ești ciudat, bine, ești ciudat. Mă, dar ce e cu ăsta, Darusele, la mine? Ai și tu așa ceva? Nu. Ok, Darusele, hai să mergem. Acum ne ducem din nou la Hyder și trecem la a treia hartă. Ca Darusele, pune-te la Hyder și hai să... Bă, Darusele, fii atent că acum acolo e acum, bă, Darusele, fii atent. Fii atent, mă, bă, Rafaele, bă, bă, urâtule, bă. Bă, Darusele, vină, că am eu un loc. Fii atent că am găsit un loc. Aici, fii, uite, Darusele, bă, nu, vine aici, Darusele, vino, omule, vino aici. Uite ce loc am găsit, frate, știi de locul ăsta sau nu știai? Da, bă, știam, fii atent, Rafa, dacă pe mine nu mă găsește, o să fac o magie. Bă, unde ești? Bă, ce? Ok, Darusele, eu o să stau aici. Știi ceva, runda asta, să stau liniștit, nu vreau să-l turești, practic aș vrea să fug așa puțin de el, ceva de genul, mă, ce faci, omule? Mă, ce? Bă, Darusele, era vorba să-l trolăm noi pe el, nu să mă trolești după mine, ești nesimțit? Da. Păi și la prima runda tot din vina ta a murit, Darusele, cred că tu mi-ai dat kill, nu mi-a dat el kill, că ai văzut că dădea mine și nu mori. Nu, eu sunt doar un copil mesitel și vă rog să mă lăsați. Unde să te las? Afară, tot afară, Darusele, eu te las, ce, nu pot să, tot afară, chiar nu vreau să stai aici cu mine, adică, pe bune, mai, bă, hai, fii atent, dar dă și mie un ar din ăla, Darusele, să-l trolăm pe ăsta, ce tot facem aici? Și mie, ia, tot bine, mă, Darusele, așa, mersi, fiat, unde și-a revenit ăsta, unde-i, mă, ăsta, ia, bă, ăsta mai, a, uite, bă, da, de ce nu vorbește, mă, frate, el e supărat așa pe noi, Darusele. Bă, tu, alo, ne auzi, alo, lăsați-mă, frate, că voi trolați, nu-i corect, nu mai vreau să mă joc. Bă, Darusele, dar gen, degeaba dai atâtea săgeți, că arcul trebuie să vină înapoi, că dacă dai cu arcul mie îmi dispare și, cine mi-a dispărut? A, cred că doar că... A, doar dacă îi dai stun, cred că dispare, mă, Darusele. Bă, dar unde e ăsta? Nu știu! Alo! Uite, străine, ne auzi, unde ești? Ce faci, mă, acolo, bă, Darusele? Bă, știi ceva? Hai să fugim, Darusele. Fii atent. Unul într-o parte, unul într-o parte. Fii atent. Vină după mine aici. Vină aici la jumătate, Darusele. Când gen să vedem după care să ducem. Unul într-o parte, altul într-o altă parte. Hai să vedem cum facem. Unde ești, bă? Unde? Da, unde ești, Darusele? Uite, ia ce face, vine după mine, i-am dat asta, fugi, vino aici, fii atent că nu știi nimic ăsta, fii atent, vine, dar eu nu mai am arcul, Darusele, eu nu mai am arcul, m-am dus aici, s-a dus pe Darusele, nu vin să cred așa ceva, bă, frate, e prea troll, adică uitați-vă puțin la el, dar n-am ce, hai că sunt prost. Ce fraier! Hai, Darusele, trebuie să recunoști că a fost cam amuzantă faza asta. Da, fii atent, hai să facem ceva, runda asta hai să nu mai trălăm, că mi-e mil așa puțin de și nu prea, bă, într-un fel nu prea e amuzant dacă stau să mă gândesc așa, nu știu, adică e mai mișto să vedem cum chiar ne găsește, cum chiar ne caută. Ok, Rafa, fii antenă, eu o să mă duc într-o parte și tu în altă parte, pa. Darusele, te-ai dus fix în parte, ia, dar pe unde spawnează, dar fii atent, Darusele, fii atent, vine după mine, că am eu idee, fii atent, oare ne vede aici el, oare crezi că ne vede, nu te da de gol, Darusele. Ok, pa, bă, te-a lăsat. Bine, bă, eu rămân aici. Fii Darusele, cam așa am impresia că el n-are cum să mă vadă aici și nu cred că ar putea să mă caute, sincer, așa cred, nu știu, scrieți-mi voi acolo în comentarii dacă cred, bă, dacă chestia asta merge. Rafa, nu, Rafa, hai te rog, Rafa, fii pro player, că dacă nu mă supăr. Bă, Darusele,
nu știu, hai că vreau să încerc aici. Deci dacă o să meargă locația asta, scrieți-mi voi acolo în comentarii ce credeți. Credeți că o să meargă, o să-l fraierez sau nu? O să stau fix așa în partea asta, cred că e fix perfect, fix așa. Nu mă mai mișc absolut deloc. Ok, m-am mișcat puțin, dar nu-i corect. Ok, hai să vedem. 10 secunde, mai sunt 5 secunde, acum o să mai fie 4, 3, 2, 1 și hai să vedem. Revine ăsta aici. Bă, să sperăm că totuși nu o să mă vadă. De fapt... Bă, Rafaele, credeam că ești mai bun la hide and seek. Cred că și mamaie te-ar bate, sincer. Știi ceva? Da, știi ceva? Ia-mi și pa. Bă, fii atent, Arisule, hai să sărim peste asta și să luăm direct pe asta, că știi că era locul ăla troll unde se ducea Alice mereu. Și fii atent că aici putem să ducem unul într-o parte și altul în cealaltă parte și să nu ieșim deloc de acolo, să-l trollăm, să vedem dacă rezistăm, da? Ok, hai, hai. Bă, aici, da, omule, aici, în spate. Uite la ce, Arisule, hai să mergem, fii atent, du-te tu printr-o parte, eu printr-o parte și dacă vine după celălalt, okay, alergăm practic în partea cealaltă și la infinit, să nu ieșim deloc de aici, că când am încercat atunci cu Alice, fac ea, a ieșit direct aici, adică nu știu care a fost faza, parcă cu Alice am făcut, aia a ieșit, nu știu, stăm aici sus, rămânem aici, dar să sperăm că o să găsească ăsta locul să vină aici, știi ceva? Bă, dar știi să mai umbli sau? Da, stai, fac ceva! Doamne, bă, frate, eu vreau să fac ceva cu Darusele și Darusele vedeți că pleacă, bă, Darusele, bă, ce faci, omule, de ce ai plecat de aici? Am venit înapoi, fii atent, am deschis ușa, fii atent, am deschis ușa să se cheară că am fost pe ușa aia. A, că te-ai spus ușa, ok, ok, bine, bă, Darusele, vezi că ai gândit-o, fii atent, bă, stăm aici, bă, dar să nu ieși absolut deloc, bă, Darusele, dacă vine printr-o parte, fugim printr-o parte, dacă vine prin cealaltă parte, fugim printr-o parte și tot așa, da, să nu ieșim deloc de aici, că nu o să ne găsească gen, e imposibil, nu știu, părerea mea. Da, nenea, tu ești de pup, hai, bă, hai, fii atent, fii atent. Da, bă, du-te, bă, de aici, dar să le gata că ești bii. Bă, dar să le. Nu, nu, că tu, bă, știi ceva? Lasă-mă, dar să le. Nu mai. E ultima oară. Nu mai vreau să mai fim prieteni, ok? Ok, pa. Ah, ok, dar să le. Hai să vedem dacă o să știe asta, dar nu cred că nu cred că știe să intre aici, frate. Adică e cel mai ușor lucru, e gen e fix acolo unde e el, cum ar veni și el nu știe să intre. Uite, deja trebuie să intre, dar nu știe. Iată-l, bă, stai, bă, vine, fugi. Mă, cine vine, mă, omule, bă? Nu știu, bă, dar aproape, uite-le, ia că-l miros. Bă, ok, Darcel, am înțeles. Edins, unde ești, omule? Alo, ne auzi? Da, voi. Ce să facem? Nu știu, gen, noi suntem într-un loc negru. Nu știu, vino la început. Suntem într-un loc super mișto, fix acolo la început unde te-ai spawnat, intră pe ușa aia neagră. Stai puțin, că am descoperit ceva aici interesant și păi, nu te duci acolo, că noi suntem la intrarea aia de la început. E o intrare, era fix în spatele tău. Da, crezi că nu mă obișnuim cu voi să trolați atât. Ia mai lasă-mă. Bine, Darcel, nu știu, ce Băi, frate, puti, miroase. Da, să le am înțeles. Bă, dar vii odată sau nu, că noi aici suntem. Vine măcar să te uiți, ca să te uiți în sus și să ne vezi. Na. Tu nu vrei să vii? Pe bune, e foarte rar. Ia-te, fiantă. Ce mă doare să, bă, rămâi mai aici, rămâi, omule, aici, dar să că vine, bă, vezi că vine, nu te cer, dar să-l dacă vine acum. Bă, vine am pe bune, Edis, poți să vii sau? Edi! Bă, ultima oară, bă, frate, dar să nu se mai poate cu asta. Fii odată sau nu, că suntem la intrarea neagră, ți-am mai spus de 1000 de ori. Unde? Voi bănuiesc că mă vedeți acum, nu? Nu te vedem, unde sunt? Pe aici, nu știu. Trebuie să intri în intrarea neagră, omule, suntem în interior. Aici, așa. Ce fac? Uite, fii atent, dar să le și pe partea cealaltă, da? Fii atent, că e fraier, fii atent că a rămas acolo, nu vine, fii atent că nu vine. Hai înapoi, bă, ăsta nu o să ne facă absolut nimic, dar să le, n-are cum, e imposibil, dar să le, păi vezi că vine pe acolo, dar să, unde ești, mă? Bă, dar să, ha, mă, să facem asta, de ce te poți, pe invisibil, omule? Dar să, ha, dar să mai lăsa singur aici, pe bune, dar să el? Ce? Bă, vezi că Nu, dar să le ești nesimțit, atâta pot să spun. Puteam să facem și noi chestia de asta, un troll frumos și tu ești nesimțit. Ce ai făcut aici? Dar nu, Rafale, bă, eu am fugit de tine, am făcut bum. Hai, dăm să înălțăm. Bă, dar să le vreau să spun că ești nesimțit. Știi ceva? Nu vreau să mai participăm. Du-te, dă unul singur, nu mai facem nimic. Cu tine, pe tine, nu, bă, nici la troll nu mă pot baza pe tine, dar să le pot, dar nici să fie ceva amuzant nu vrei să facem? Nu, Rafale, îmi pare rău, dar... Da, lasă-mă în pace, gata, hai, lasă-mă, bă, bune, du-te tu acolo, du-te, eu caut aici, mă, prin partea asta, că să știți, tu locul, bă, frate, nu mai înțeleg, bă, cu dar să le puneam să... Bă, spuneți-mi, pe bune, nu era frumos să facem treaba aia acolo, eu chiar eram curios cum puteam să reușim, că poate reușea și noi să facem și ne-am propus să fie așa, să fie super amuzant, dar cu dar să ce să te faci, că dar să nu știe ce înseamnă amuzant, el știe doar prostirile alea de le face lui, bă, cum aș putea eu să rup aici, uite, eu fi ceva pe aici, nu, n-e nimic, bă, da, dacă stai să mă gândesc, dacă mă uit mai bine așa prin toate părțile astea, ar putea să mai fie pe undeva, dar nu cred că e. Hai că mă duc în partea asta, că altundeva n-am cum să intru. Am intrat aici și, mă, deci aici vedeți că sunt mai multe locuri. Bă, frate, e interesant. Da, bă, aș vrea eu să fac ceva, dar nu știu, că ea e cu duș întors, că poate ori vine prin
prin partea asta, ori vine prin partea asta. Vreau să mă fac așa cum să mă vadă și după aceea să mă duc cum ar veni astăzi, în acest episod s-a întâmplat ceva extrem de ciudat. Eram acasă, vizionam un film cu Darusel, când deodată, înainte de somn, acesta a folosit o poțiune pe noi foarte misterioasă. M-am pus la somn, iar când m-am trezit, eram într-o altă casă, iar de acolo urmăresc pe la capăt ca să vedeți ceea ce s-a întâmplat. Ce să spun, bă, a fost un film bun, chiar nu știu cum te-ai gândit la un asemenea film, Darusel, chiar nu știu, bă, un film genial, bă, Darusel, nu știu, nota 10 îi dau pe bune. Da, Rafle, uite, bă, chiar te-am bă, Rafle, chiar mi-a plăcut filmul, uite, chiar mi-a plăcut filmul de aici. Mă, ce film de acolo, Darusel, tu mai poți să mă uit la film aici și tu te-ai uitat la film în partea asta? Uite, mă, da, aici, Darusel. Bă, știi ceva, Darusel, hai, lasă-mă în pace, te-ai uitat unde te-ai uitat, mi-a plăcut, mă, duc să mă culc. Ce vrei, mă, Darusel, mă, că s-a făcut noapte, tu nu vezi afară, e noapte, Darusel, trebuie să mergem să dormim, Darusel, că nu putem să stăm așa de târziu, Darusel. După mâine la când ne trezim? La 12 după amiaza? La prânz la când ne trezim? Nu, Barafle, stai. Deci fii antenă, Barafle, în spate și am în mână, am în mână o poțiune secretă. Am în mână o poțiune secretă. Nu, ce poțiune e asta, mă, Darusele? Iar ai prostii în mână, ce e asta? Ia, mă, uimește, mă, Darusele, ce ar putea să fie? Ia, da, vrăjitoare, o poțiune de asta și fii antenă, că dacă o dau, să avem 1000 de ani de noroc. Așa că am să trăi. Dar să nu da pe mine cu da asta, mă, cum să tai cu mine cu da? Bă, ce fa? A, mă, ești nesimțit, Darusele. A, ok, hai, lasă-mă în pace, Darusele. Cu porcările tale, că știu că nu e nimic. Mă, ce fac? Mă, ce tot? Ah, ok, dar să hai pa noapte bună. Bă, dar să nu știu cu ce a aruncat după mine. Să sperăm că nu mi-a făcut vreo prostie. Bă, ah, dar să le iar îmi dai ăsta jos. Aolo, bă, frate, m-am și lovit la picior acum, m-am și speriat. Acum trebuie să mă pun să dorm, frate. Ce m-a enervat, dar să le oricum a fost un film bun, nu știu cum a descoperit el filmul ăsta, dar da. Aolo, mamă, frate, ce am tot? Mă, ce se întâmplă aici? Mă, ce? Mă, bă, bă, alo, alo, bă, ce? Da, tu ești Darusel? Bă, Darusel, cum ai păr? Bă! Sală, Barafale, fii amdună, Barafale, uite! Uite, uite, uite restaurantul. A, bă, dar să suntem în casa aia mare, rău de tot. Fia. Darusel, nu vine să cred, bă, cum am ajuns în casa asta mare de tot, Darusel, uite-te, bă, ce, uite-te, uite-te, vino aici, Darusel, bă, nu-mi vine să cred, bă, Darusel, cum a funcționat, bă, puțunea ta, bă, ce puțunea și mic era aia, bă, Darusel, dar cum a funcționat? Păi nu știu, bă, Rafale, hai, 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 să ne șcăm, hai, să ne șcăm, hai, să ne șcăm, hai, primul la trei. Bă, nu, gata, Darusel, tu deja ești pe Fortnite, hai, lasă-mă în pace, hai să vedem cum e casa asta, bă, Darusel, că mereu mi-am dorit să văd cum e casa asta, bă, Darusel, ia, mă, hai pe aici, hai pe aici, hai pe jos să vedem, hai să începem cu începutul, Darusel, vină pe jos, omule, dreapta, omule, jos, Darusel, unde e jos, bă, bă, aoleu, bă, Darusel, bă, ești prostărarea de tot, hai, mă, vină pe aici, ia ce în partea asta, Darusel, ce, aici, și, sună ceva, sună ceva. Darusel, e sigur că avem noroc sau ceva? Ce căutăm aici? Mă, ce? Mă, cine sunteți, mă, voi? Ce căutați la mine în casă, bă, copiilor? Bă, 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 unde e mă ăla? Bă, ia vină mă încă, ia vină, bă. Păi stai așa, bă, voi permite să intrați peste mine așa că dormeam? Bă, dar voi nu știți cât de nesimțiți sunteți? Ia, gata, acum aspura pe voi. Nu mai ieșiți astăzi, mă gândesc, poate nu toată săptămâna. Mă, ce bună, mă, ia taci-mă din gură, că eu vorbeam. Cum ai? Cum a spălat pe voi, nu mai ieșiți toată luna de la voi din cameră. Hai, duceți-vă la voi în cameră și mai aveți voi toată ziua să ieșiți. Stați puțin. Duceți-vă, nu ați auzit. Nu, du-te. Duceți-vă la voi în cameră. Vreau să vorbesc. Dar Andrei, copile, vezi că tu nu mai ești tot anul din cameră, ca idee. Darusel, stai puțin, Darusel, ea e mama ta, Darusel, pe bune, chiar e mama ta, mi-ai făcut cunoștință cu mama ta? Păi nu, ea e mama mea strictă și una e urâtă, arată ca un bărbat. A, bine, nu mai ești, fii atent, următorii 10 ani numai la tine în cameră o să-i petreci și tu du-te la tine în cameră că nu o să se sfârșească bine nici pentru tine. Hai, Valea, afară de la mine din cameră, afară! Ok, bă, frate, bă, Darusel, unde ești, mă, Darusel, cam ceva, mă, Darusel, nu, că nu se mai poate așa ceva, Darusel, bă, Copii, stai, ți-a venit un pic jos, de fapt, haideți să mâncați. Mă, s-a făcut 18:36, bă, Darusel, când a trecut timpul așa repede, bă, frate, bă, ce se întâmplă aici, bă, Darusel, sare pe acolo, bă, frate, stai puțin, deci asta e casa lui Darusel.
Dar Seltul... Haide, veniți după mine, haideți, hai să mergem în bucătărie, veniți pe aici, veniți. Dar Seltul, tu nu mi-ai spus niciodată că asta e casa ta, dar Seltul, ce nu mi-ai dezvăluit până acum și de ce n-ai rămas aici, dar Seltul... Duceți-vă acolo la masă și vin și eu imediat cu mâncarea și să nu vă atingeți de pizza aia de acolo, că aia mea n-aveți voi acolo. Ok. Da, mami, așa, hai, eu copii, mâncarea e... Mă, copii, unde mi s-a dus toată pizza? Uitați aici că a căzut pe jos, că nu știu, a bătut vântul. Uite că e deschis, era ușa deschisă, am și închis-o. Eu a bătut. De ce suntem acolo și faceți-ne mâncarea? Noi o să stăm aici, vă așteptăm cu mine și o să vorbim, bine? Bine, luați și mâncați. Păi gata, e gata mâncarea. Dar să-l ce? Să nu mănânci poison. Aruncă repede, vină. Pagă-l întâlop aici. Bacă repede, să nu ne vadă, dar să-l bagă rând, dar să-l bagă, dar să-l iei poins, să-l iei poins. Mă, ce faceți aici la dulap, ce umbla și v-am zis eu să stați să mâncați? Bine, eu am mâncat, dar eu nu știu ce e cu casa asta, dar să-l abia mai adus aici, el nu mi-a spus niciodată, eu nu știu cum am ajuns aici, cum a adus, dar să-l, da, mănâncă și tu, dar să-l, că eu am mâncat, gata, sau hai dă-mi e porția ta, dar să-l, mă, ce? Mă, Rafaela, de ce e un cartof în dulap? De unde să știu? Deci un cartof în dulap, adică? Ia deschide un pic gura. A mâncat, nu mai e, gata, nu, nu prea știu ce să zic. Păi, dar, stai. Hai, dar eu să le mănâncă. Da, n-am cum, stai, n-am, gata, am mâncat. Ai mâncat, dar să le, gata, așa, da, s-a făcut și noapte, dar să le, pe cât de repede a trecut ziua aceasta, dar, stai puțin, spuneți și mie mai multe detalii despre dumneavoastră, sunteți mama lui Darius, e adevărată? Dacă mai întrebi o dată despre mine, nici nu lăsă mai voie să ieși următorul an din cameră, hai, aduceți-vă la culcare, hai amândoi, Valea de aici, aduceți-vă la culcare. Dar să le, cine este ea, dar să le, mama ta și eu, de ce am ajuns, de ce trebuie să asist eu la așa ceva, dar să le, unde tu, omule, vină, dar să le, du-te, mă, de aici, auziți, vedeți că dar să le, am puțit toată baia, a făcut acolo, e lac acolo. Lasă-mă să văd ce a făcut. Bă, Darius, să le treci în col! Mă, eu așa te-am educat, copile, ia vină mâncă! Ce-l ceartă, bă, fraier, uite-ți... Uite, fraier, ia să uite cum ceartă, bă, Darius, că mă-l bagi... Darius, să le, de ce mi-ai spart geamul? Acolo. Deci bunica lui practic stă în același oraș. Bă, dar unde e ăsta, mă, frate? Chiar a plecat așa, nu-l văd pe nicăieri. Dar, bă, frate, nu înțeleg care e faza. Bă, dar am înțeles care, ce se întâmplă așa. Ai venit, mă, bă, cum ai apărut, mă, Darusele? Iar ai făcut magie pe Darusele, dar spune mai multe, bă, Darusele. De ce nu mi-ai spus niciodată despre mama ta cum ești? Cum am ajuns aici, Darusele? De ce ai vrut să... Mamă, ce se aude? Copii, ce se aude de aici? De ce nu... Iar a fugit, doamna, l-a speriat. Lăsați-l că e speriat, săracul face infart, o să moară. Nu, lăsați-l în pace, că... Asta e ultima dată când te avertizez. Treci la culcare. Bine, gata, am plecat. Mă, ce sunt un bă, frate, dar de ce eu trebuie să asist la așa ceva? Cum adică fac eu parte la așa ceva? Bă, nu înțeleg ce se întâmplă aici, deja eu chiar nu mai supăr, bă. Unde e, mă, Darusel, mă, ăsta, că nu mai supăr, frate. Ok, trebuie să fac liniștit că a intrat aici în camera ei, să merge pe undeva pe aici. Ok, mamă, deci, mamă, câtă casă avea Darusel, bă, dar nu vine să cred, bă, Darusel, cum a avut atâta casa. Bă, dar chiar mama lui, nu știu, vezi, am înțeles de ce a plecat și nu mi-a vrut niciodată, dar să... Uite, Rafale, vino, ia, ce, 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 ce,
eu sunt mic, bă, Rafale, nu știu, bă. Stai puțin, dar Răsile, mă, stai puțin, bă, să sperăm că nu mai vine. Mamă, dar ce casă aveai? Dar de ce nu mi-ai spus niciodată, dar Răsile, despre mama ta și despre familia ta în general? Dar tatăl tău unde este? Bă, cât de tare, mamă, cât de mișto aici. Bă, dar Răsile, vină repede, că vreau să vorbim ceva. Unde? Dar să-l vină repede. Hai să ne scutem, dar să-l vină repede. Sau zici ceva. Dar să stăm aici, ce se întâmplă? Spune și mie mai multe detalii. Care e faza? Dar de ce nu mi-ai spus niciodată despre familia ta și cum am ajuns aici? Păi fii antenă, bă, Rafale, mama mea, eu mamă rea, uite, e nebună, e mama mea strictă. Păi da, și de ce cum am ajuns aici? Ca să-mi arăți? Sau de ce? Să-mi arăți despre ea, să-mi spui? Sau care e faza? Păi fii antenă, cream că dacă n-a, dacă beau puțină, mama mea o să fie una mai bună. Dacă bei puțină, o să ai... bă, dar eu să da, mi-e mir așa puțin de tine, te înțeleg, că ești și tu mai mici așa, bă, dar măcar ți-a crescut părul, asta e o chestie bună, pot să zic, dar să le pun, mama ta chiar așa, dar tatăl tău unde este? Păi tatăl meu e plecat în Spania și el face bani pentru mine, bă, au ceva. Ce, dar să-l, stau ascunși aici, în dulap, să-l mă aici, bă, dar să-l, avem loc, n-avem loc, dar să-l, nu prea avem loc, unde să mă ascund, mă bag aici, dar să-l, nu pot, n-am loc. Rafa, stai tu acolo, că eu, i-am dat viteză. E plecat, nu mai nimeni aici, dar să-l ia, mă, mamă, dacă te-am mișturit casa asta, pe bă, nu-mi vine să cred, dar să-l, mamă, uite ce ai, nu pot să cred că ești trambulină. Ok, hai să mai vedem cum ai casa, bă, dar să le prezintă și mie casa. Dar să le vină și prezintă în casa ta, că te aude, dar să-l s-aude apa, ai sărit în apă ca fraierul și acum s-aude, bă, dar să le vină repede, vină repede. Gata, dar să ne jucăm. Hai să ne jucăm. Bă, da, geamul, ai spart ca fraierul, dar să le, acum trebuie să ne fie frig și pe aici. Bă, da, hai, de unde e ta, mă, minge, ai dat-o aici sus, bă, nu te înțeleg, dar să le... Nu am treabă cu voi, am venit să repar geamul, voi doar băgați-vă la culcare, ok? Gata, bună dimineața, s-a trezit. V-ați trezit, bine. Haideți la hale la bucătărie să vedem ce reușiți să mâncați. Geamul nu l-ați reparat, a stat toată noaptea aici și nu l-ați reparat geamul. Da, am făcut aici, am vorbit, trebuie să ajungă să repare geamul, să vină. Mami, uite acolo un vecin, te salută vecinul. Ce, unde? Ce vecin? Unde? Mamă, a fost un vis. Bă, culoarea, bă, ce faci, mă, ce te uiți la mine, dar Răsile, ce te uiți așa la mine? Nu, bă, fii antenă, afară, fii antenă, hai, șucăm. Full box? Dar stai, bă, Răsile, ce aici, bine? Adică, ce să mă, dar Răsile, am vis așa, urât, da, hai să ne jucăm aici, frumos, mă, dar de ce, mamă, te ești, bă, ce ai făcut, mă, ai pus minge acolo, bă, dar ajungem noi, cred că trebuie să o chemăm pe mama ta, dar Răsile, cum ai pus la minge acolo? Bă, dacă ne ceartă, bă, dar Răsile, trebuie să dăm, dar Răsile, ajută-mă. Mami, ați reparat și geamul, mamă, frumos, dar uitați-vă ce a făcut Răsile.
Uite, la nu e Mario, o trec ce-a făcut prietenul Rafael, asta Rafael a făcut. Asta e de ficție, cum adică e? Stau, stau, liniștiți copii, o să vedem, o să dăm noi jos, vedem cum vine tatăl, dar știu că el ajunge. Nu, stai, bă, stai, stai cu minte că poate spargi becul. Știți ce? Haideți, haideți să mâncați. Darisel. Omule, ai spart. E ok, o să cumpăr eu un alt bec. Haideți la masă, v-am făcut preferatul tot, Darisel, scuze, Rafael, nu știu ce-ți place, pentru că nu prea mi-a zis Darisel asta, dar sper că-ți place și ție felul lui preferat în care haideți la bucătărie. O, da, Darisele, dă-i ok, iau tot asta. Bă, ce se mă, stați puțin, cred că ăsta e visul, mă, ce se întâmplă aici, mă, frate, stați puțin că intră în univers paralel și Darisel și Mike, bă, ce se întâmplă, spune-ți, haide, Rafael, că nu înțeleg nimic. Alo, aici, în partea cealaltă, alo, și alo, aici, gata. Haideți la bucătărie. Mă, ce se întâmplă? Bă, dar să-l... Haideți la masă, haideți la masă. Gata, mâncăm. Bă, dar să-l... Acum, scuzați că nu v-am păstrat și voi niște pizza, adică am făcut din voi, dar... V-am făcut... Ok, ați împărțit feria. Wow, ce copii bunite. Poftim aici câte un burger la fiecare. O să mă duc până la mine în cameră și... Da. Bă, dar să-l puțin, de ce se comportă așa bine acum? Care e faza? Mi-mi place și fiantele bă, Rafaele, mi-a adus burger! Mă, dar sunt puțin, tagi în păpure, cum se comportă așa de bine acum? Adică, lasă-mă costumele și astea, dar să-l, adică pe bune. Bă, dar să-l, dar păpure, bă, cum a funcționat, bă, că nu înțeleg ce, adică ce s-a întâmplat, că n-a funcționat nimic, bă, dar să-l, bă, dar puțiunea aia ta, care e faza cu ea, dar să-l, oare chiar acum funcționează sau ceva, că vedem că s-a schimbat, nu mai e așa strictă, nu mai face, bă, nu știu. Ce faceți copii? Ați terminat de mâncat? A fost bun? Da, am mâncat, da, sunt gata. Mă bucur că v-a plăcut. Auzi, Darisele, poți să vii repede până la mine și Prafa dacă vrei să nu stai singur. Poți să vii până la mine că am ceva la muncă pe laptop, dar nu știu ce mi-a lăsat ea, că eu nu înțeleg, poate te descurci tu. Hai, auziți, vreau să-mi spun ceva, cred că mai bine mă puneți pe mine, că ăsta e un copil mic, adică credeți că știe Darisel? Nu știu, poți să încerci și tu dacă știi, nu, eu habar n-am, adică poate vă descurcați voi, veniți amândoi, Darisel, bă, aici e camera mea. Bă, unde te duci, bă, Darisele, vină mă repede că trebuie să facem să ajutăm, bă, ce faci, bă, omule, bă, ce, bă, alo? Darisel, dacă vii, o să-ți dau 10 burgeri. Ok, deci așa să negociază cu Darisel, am înțeles prin case și prin astea, bine, oricum știam și așa. Uite, ia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 burgeri și vezi că eu mă duc până la baie, revin imediat. Ok, fiantina bă, Rafael, are imaginea contă Fortnite. Cum adică? Are cum adică are imaginea contă Fortnite? Dacă mai câta Fortnite, mă, cum adică? Nu, i-a pus sus și l-am ascult, gen, și am un coș mic cu toate skill-urile și am shake pe el. Omule, cum să te joci? De ce te-ai jucat? De data n-ai calculator, n-ai nimic, nu, dar să le cum să te joci? Cum ai contul pe laptop, pe mamă ta? Rafa, taci, hai, îi dau mea aici. Ia, dă-i, full box. Bă, am pierdut, bă, nu mai, mă, laptopul. Ce-a făcut, Rafael? Ce-ai făcut, mă, bă, stai puțin, bă. Oameni, Darisel, mă, ce fac? Ce-ai făcut? Mă, ce era aici? Când eu nici n-am observat, Darisel, ce? Am văzut că era cu, dar ce era, că nu m-am uitat? Era amazat pe frata lui mama și n-am... Ce era, mă, ce era? Ce era? Baza pre-frata! Ce bază, mă? Vază, mă, bă, și acolo ai ce o bursă? Mamă, Darisel, și acum ce facem, bă, Darisel? Acum o super pe bune, Darisel, ok, acum chiar, cred că chiar o să-și revină la normal, că nu înțeleg ce a fost până acum. Acum ai vină ta, Ce, unde să fug, mă, ce se întâmplă așa, gata, nu, că mă duc să despun, dar să nu se poate așa, să vină după tine, ok, gata, ok, așa, voiam să vin și eu până la toaletă, asta este toaleta, nu, aici? Da, aici, mai avem câteva băi prin casă, dar du-te, că oricum, da, mă întorc la mine acolo. Ok, mamă, frate, ce m-am speriat, nu pot să zic așa ceva despre, dar să nu vreau să-l dau în gât, frate, că deja m-am speriat, dacă mă pun și eu aici puțin la toaletă, pe vezi, eu stau aici foarte frumos, aolă, bă, frate, ce nu știi aici? Copii, cine mi-a spart faza preferată? Nu, frate, mă, ce să-ți fac? Ok, nu, cum ai zis? Amândoi acum în fața camerei mele, am ceva de discutat cu voi. Ok, închid aici ușa, hai să mergem pe aici, mă duc tiptil, mă duc aici ca și când sunt în camera, nu fac nimic, mă duc aici, bă, frate, nu știu care, mă, aici e baia, mă, ce se întâmplă, mă, frate, bă, da, unde-i Darisel, bă, Darisel, bă, cred că e în camera prostul ăsta, bă, doamne, bă, la prostii, bă, bune, Darisel, nu știu care a făcut, Darisel, nu e aici, bă, unde-i ăsta, mă, frate, că dacă rămân eu pe aici, nu e bine dacă mă prinde pe mine, cred că ăsta a plecat de tot, mă, nu
înțeleg care e faza. Hai că mă duc, mă, cred că trebuie să mă duc. L-ai găsit pe Dariusel cumva? Nu l-am găsit, de ce? Ia, copilul ăsta aici. Dariusel, vino în față la mine la dormitor, nu zice burger. Poftim, stai puțin că nu prea v-am auzit ce a spus. Așteaptă, o să vezi, o să ajung în câteva secunde aici. Dar ce s-a întâmplat? Doamne, mi-a venit, mami, ce vrei? Așa, uite, ia-ți burgerul și acum am ceva de discutat cu voi. Care dintre voi mi-a spart vaza? Ceva să mă. Mă ce are mă ăla? Bă, ce fuge? Mă, copile, ia vino încă. L-a prins, bă, fraie. Hai să vedem. Mă, unde s-a dus copilul ăla? Unde s-a dus copilul ăla? Mă, tu nu stai aici, așa, ajută-mă să-l caut. Pe asta fac, n-am venit să-l caut. Unde s-a dus copilul ăla, mă? Puteam să-i jur că s-a dus pe aici. Da, cred că s-a dus pe undeva pe aici. Nu știu, cred că a intrat în locul ăsta pe undeva pe aici. Ia uitați-l unde e, nu e aici. Nu e aici. Bă, ce Doamne iartă, mă faci doar să tu dai vina pe mine și ai văzut că știi că ai făcut tu. Cum să fac eu așa ceva? Tu ai nebunit? Bă, Rafa, nu poate să fie atât, stai. Bă, Rafa, eu acum o să mă duc să mă bag cu mama. Ce bă, stai, bă, omule, unde te duci, bă, descreieratule, bă, te poate, dar să le ții bare, bă, tăie, bătaie, să-i... Păi, ce erai? Bă, ce tu la mine zi? Dă like și comentariu ca setul. E ca serie asta, ce-mi place burgerul. Doamne, ce a zis, mă, ăsta? N-am înțeles, nu știu. Scrieți-mi voi acolo în comentarii ce credeți că a spus Dariusel. Astăzi, în acest episod, mama lui Dariusel 2012 ne-a dus la școală, unde acolo a aflat de la directoare că de fapt noi n-am mai fost de foarte mult timp la ore. Am încercat să scăpăm, dar la un moment dat ne-a prins și chiar nu vreți să știți ce a urmat. Dar da, nu vă mai zic prea multe, vă las să vedeți. Bă, Dariusele, o să te iert că mi-ai spart vaza, că până la urmă, bă, e întâmplător, toți mai facem accidente, aia e, o să-l cumpăr alta, dar până atunci, mi-ai luat tu, mersi. Ai cumpărat vaza, Dariusele? Da, vezi ce copil bun am eu, uite, să iei exemplu. Da. Ideea e că eu vreau să vă întreb, bă, voi cum stați cu școala, că chiar sunt curioasă, nu știu. Rafaele, n-a aflat de mult. Hai să îi spunem, normal că îi spunem. Păi, da, vă spun eu că Dariusele lui de place să mănânce burgere, stă să mănânce acolo burger, că-l cunoașteți până la urmă dacă sunteți mama lui. Păi da, cu școala cum să stăm, am fost în fiecare zi, hai că da. Și da, ne-am descurcat, avem numai note de 10, da, nici n-am mai fost de 7 luni, dar în fine. Și da, a fost super interesant pentru că Dariusele stă în spatele meu, mă cam enervează câteodată, mă mai face așa puțin să râd, dar nu-i problemă, că doamna îl iartă, că e de note bune el. Păi și știți că astăzi e gen zi de școală, adică trebuie să mergem la școală, nu? Azi trebuie să mergem la școală, băi, dar să tu știi... Mamă, bă, Rafael, am uitat, bă, hai să mergem, hai! Da, dar este le ia vină, tu ai lăsat mă ușa deschisă la frigider, mă, copilul, ia vină încoa! Bă, nu vine să crezi, stați puțin că ne-a întrebat să mergem la școală, ne-a zis să mergem la școală și noi ne-am mai fost la școală de când a început școala. Am fost de 3 ori pe anul ăsta, bă, frate, nu înțeleg care e faza, mamă, și dacă ne vede femeie, sperăm totuși că să mergem doar noi. De fapt să nu vină după noi, că dacă vine după noi, oricum noi nu o să mergem acolo, pentru că adică de fapt o să mergem, frate, că trebuie să mergem până la urmă, că n-am mai fost de mult și nu știu. Dar să ne pregătim de școală. Stai puțin, de ce dați mine? Mă, e mai rău decât doar să le școalii, pe bune, nu înțeleg care e faza cu ei. Pirates on the boat. Bun, copii, sunteți gata să mergem la școală? V-ați pregătit, v-ați luat tot ce aveți nevoie? Da, hai să mergem! Bă, dar să le, mă, ce faci, mă, așa, bă, dar, spuneți-i, vă rog, că mă faci de râs, pe bune, vă faci și pe dumneavoastră. Dar, Sere, uite, ia un burger și nu mai pune alea, pentru că trebuie să ne ducem la școală, ok? Și cred că ar fi o idee mai bună să te și schimbi pijamale, știi ce, uite, mai adă-i burger și du-te până sus, te schimbi din pijamale, schimbă-te și tu în ceva, mai ok? Pijamale? Păi e deja în pijamale. Auziți, da, și cum adică să... Dar puteți să mergeți și noi singuri la școală, adică nu e o problemă, nu vă faceți griji, noi putem, că e... Adică, de fapt, e aproape școala, că nu știu unde e locația asta, că eu nu știu cum am ajuns sincer aici, dar eu să-l m-am dus. Da, e destul de aproape, dar știu că știi să mergi singur. Problema este copii mari, dar, na, nu știu cât timp o să mai am, adică vreau să petrec fiecare secundă cu voi, așa că pot să vă duc eu la școală astăzi. Ok, am înțeles. Păi, da, ne duceți acolo, ne lăsați în fața. Am venit!
că ne descurcăm. Ei, nu, să merg, vreau să salut și eu pe doamna directoare și... Ok. Bă, dar să le ții să stai jos pijamalele, că nu să te faci de râs, te văd și toți copiii pe acolo, nu o să fie de bine. Păi nu-mi pas, hai să mergem, hai! Bine, hai să mergem. Păi, dar de ce mi se pare că nu mai e așa strictă, mă, frate? Bine, ori într-un fel e bine, dar voiam să mai rândești așa. Mă, ce, stai puțin, dar, bă, cum conduce, bă, un copil? Auziți, stai puțin, cum conduce, Darusel? Păi, Darusel a luat permisul acum 2 ani. Da, și eu cu muie, unde mai urca? Păi, tot ce-ți vă dușeți, da, pa, Darusel, du-te la școală, eu stau aici, m-a dus să mă joc, ok, gata. Nu, frate, bă, nu, că trebuie să mă duc, vreau și eu să mă duc, că nu înțeleg, bă, nu vreau să las pe Darusel la greu, sincer, că o să fie cam la așa, pentru că Darusel nu a mai fost la școală și chiar sunt curios care e faza. Așteptați-mă și pe mine, bă, Darusel, așteaptă. A, fraiere, m-am dus în față. Mă, tu așa vorbiți cu copilul meu? E, las că vezi tu când aduci acasă. Nu, stai puțin, cum adică? Da, hai să mergem la școală, dar să ai mai repede, omule, Darusel, bă, dar nu știi să mergi cu mașina asta două, bă, Darusel, ești fraierul de tot, ce să mai adică? Mă, parcă ți-am zis ceva, ia ta și vezi pe unde mergi acolo, că poate faci și accident, Doamne ferește. Gata, Doamne ferește, ta să la Darusel, că poate el face mai repede, nici știi să meargă cu golful ăsta de mașină, adică pe bune, aia nici... Mă, la ție nu ți-e așa un pic rușine, mă, tu chiar așa ne simți, poți să fii? Nu, gata, nu mai spun nimic, tac, mă, frate, nu, că familia asta e nebună, deci am înțeles de ce Darusel așa de nebun, chiar am de să știți misterul, chiar, bă, da, faza e că noi trebuie să mergem acum la școală și n-am mai fost de foarte mult timp, frate, nu înțeleg cum o să reacționeze profesoara să spun că nu o să vină. Gata, puteți să o duceți acum, ne-am ajuns, puteți să o duceți acasă cu mașina, noi venim cu motocicleta. Da, stai, stai, că vreau să salut și eu pe doamna directoare și, na, poți să mă duci tu, Darusel, la biroul ei, te rog, că nu prea știu unde e și... Păi da, doamna directoare, pe Darusel, nu parcă doamna directoare a spus că o să fie în vacanță o săptămână? Da, nu prea cred, pentru că mi-a dat mesaj că mă așteaptă la școală, așa că... Cum adică, pă, Darusel, e grav, înseamnă că noi n-am mai fost de foarte mult timp, Darusel, pătate, Darusel, ce facem acum? Nu știu, hai să mergem, hai! Hai să mergem, să vedem ce o fi, frate, mă, dar hai să ne oprim și noi aici! Mă, ce faci? Vorbești? Mă, ce faci? Bă, dar nu prea nu s-aude, ia să vine aici la ușă, să vedem dacă s-aude ceva. Ia, vine. Bă, dar nu aud, nu vorbește nimeni. Bă, dar să-l tău ceva? Darusel, hai că încerc să deschid. Încerc puțin să deschid ușa, să nu se vadă nimic. Hai să vedem, gata. Bă, dar nu vorbește nimeni, Darusel, ce se întâmplă aici? Mă, vorbesc până semn? Ce faci, omule, băi, ne-am simt? Mă, taci, mă, Darusel, bă, ai mai răbdare, nu te mai juca așa, hai să ascultăm sau... Unde... Poți să nu te-am văzut că s-au zis... S-au zis ceva, nu mai... A, pe bune, păi și mie mi-am zis că au numai note de 10, că nu știu ce... Mă, nu vine să crede așa ceva, cum adică? 7 luni? Chiar așa? Termină, omule! Chiar încerci că s-au întâmplat acestea? Te-a putine, păcată, omule! Gata, omule! Bune! Gata, am zis, omule! Gata, Îmi cer scuze că n-am făcut așa și o să mă asigur eu că... Nu m-au auzit? Nu m-au auzit? Mă, ce faceți, mă, cu piece? Asta puțin, ieșiți afară, ieși afară din birou. Afară, te rog, și avem ceva de discutat, așteptați-mă aici. Bă, frate, nu înțeleg, bă, mai am puțin și mor. Bă, nu înțeleg care e faza, mă, ce se întâmplă, unde e, mă, ăsta, că deja mă enervează, frate. Adică, bă, dar să le vină mai jos înapoi. Unde te-ai dus, dar să le unde e? Mă, te ascult. Să aveți o zi bună, să aveți o zi bună. Să o salutez pe Gigi din partea mea, ok. Copii? A plecat, dar să nu mai e aici. Darusel, vino, să stau burger. A plecat, nu. Unde burger? Uite burger, dar înainte să ți-l dau, puteți să-mi spune și mie de ce doamna directoare mi-a zis că n-ați mai venit de 7 luni la școală? 7 luni pe de școală, nici n-a început de 7 luni școală, cum adică? Mi-a zis că nu v-am mai văzut de vreo 7 luni pe aici. Stai puțin că dacă facem un calcul din septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie. Dar ea nu mai face tu pe deșteptul, că dacă erai deștept, poate veneai și tu la școală. A zis că nu v-am mai văzut aici de 7 luni și că e foarte supărată pe voi. Amândoi sunteți în stare de repetență și a zis că nu se termine bine pentru niciunul dintre voi. Ce, cum adică? Adică nu mai am fost mereu la școală, uitați că e profesoara, că adică nu e nimeni, Darusel, burger. Acolo, bună ziua, ne bucurăm că am revenit la școală. Nu e nimeni, ok, puteți să vă întoarceți un pic la tablă, că gen, uitați-vă un pic, aici un calc. În primul rând, Darusel, știi că
ce faci tu acum? Pune tot numele familiei, efectiv, ne faci de rușine pe toți. Rafael chiar nu-mi pasă, sincer, adică chiar nu contează, dar tu, pe mine, de tine mă interesează. Tu știi că am pus tot efortul ăsta să te cresc, să te fac deștept și tu așa faci? Da, nu, că Rafael mă putea să mă plătește. Auziți, dar stați puțin, nu vă... Dar e și profesor aici, adică am intrat într-o clasă, noi trebuie să stăm aici, să lecturăm, să citim, să învățăm, adică nu trebuie să facem gălăgie. Voi observați că sunteți singurii, pentru că toată școala s-a terminat. Eu acum am venit special pentru că toate profesoarele și doamna directoare se plâng de voi pentru că nu... Bună dimineața, stați așa, dumneavoastră, sunteți mama lor. Da, eu sunt mama lor și știu, mi-a zis acum doamna directoare, îmi cer foarte scuze pentru amândoi și promit că nu se va mai repeta, o să înveț eu o lecție foarte importantă amândoi când ajung acasă. Scuzați-mă, băiatul ăsta așa mai ciudat, el e adoptat, dar gen... Ok, o să mă asigur eu că învață amândoi lecția și o să mă asigur eu, vă promit că nu se va mai întâmpla. Ok, da, acum eu am venit la școală, bă, Darusele, uite că nu mai... uitați-vă puțin ce face Darusele, să vă spun și vă, că dumneavoastră nu știți, veniți puțin, uitați-vă la mine. Deci Darusele, uitați-vă ce și-a pus, el și-a aliniat asta cu colegul de bancă aici, ca să stea să vorbească cu el, să râdă toată ora, să deranjeze pe doamna. Oricum a zis doamna că voi o să stați în banca din față și o să stați unul aici și unul acolo, așa că nu prea... Întrebați-o puțin pe doamna, să vedeți că eu am mare dreptate, adică întrebați-o, pe bune, întrebați-o, să vedeți că am dreptate, mă, Darusele, băi, să-mi simți pe bune, adică nu se întâmplă așa ceva. Iar am dreptate. Da, mi-a zis că nu știu ce se întâmplă și a zis că o să stai chiar aici în fața catedrei, Darusele. Auzi, Darusele, fraiere. Păi stai puțin, tu mă iei așa de prostă, tu așa de prostă, mă, Chris, cum să vorbiști așa despre copilul meu? Cum adică, ce am vorbit de Darusele? Nu am vorbit nimic, dacă așa te... În cazul în care te interesează, poate vrei să aduc aminte că anul trecut ai avut media 4 și el a avut media 4.50. Da, stai. Mă, nu ne cunoșteam anul trecut măcar? Da, gen anul, da, că a trecut 2023. Ia stați un pic, o să vorbesc eu cu doamna profesoară. Mă, Darusele, bă, tu răutății situația. De ce ai zis să vină aici sus, Darusele? Putea să nu mai vină, ce... Darusele, vezi că tu o să stai aici în banca din față cu doamna profesoară și tu, Rafael, o să stai aici în partea asta ca să nu stai lângă el și o să vină câte supraveghetor în primele zile ca să vă asigure că niciunul dintre voi nu faceți ceva. Ok, păi și acum ce facem la școală? Facem ceva sau plecăm acasă? Trebuie să stați aici până mâine, adică să nu ieșiți din clasă, pentru că doamna profesoară trebuie să recupereze cu voi tot ce ați pierdut în astea 7 ani. Eu o să mă duc acasă. Pa, pa! Auziți? Mă, Rafaele, ce faci aici? Cum ai ajuns așa repede? Cum ai reușit să... Ok, știi ce? Nu, asta e important. Unde e copilul meu? Nu mă interesează ce ai tu de spus, pentru că nu prea aveam ce învățat de la tine. Unde e copilul meu? Nu mă interesează. Unde e copilul meu? Zi acum. Să vă spun unde e. Zi unde e copilul meu. Ok, zi unde e. Ok, ați văzut faptul că nu se mai află aici motoreta, nu? Ați văzut, da? Păi da, pentru că motoreta... A, dar chiar motoreta, urcă mașina păi acum. Da, asta încerc să vă explic. Urcă mașina în momentul ăsta. Că sunt eu aici afară. Adică, pe bune, dar să-l pleca și am fugit după el. Repede a sărit cap terminat. E prost, mă, nu înțeleg care e faza cu el, gen așa. Mă, tu iară vorbiști prostii de copilul meu. De câte ori ți-am zis că poate vrei să te și dau afară din casă? Cred că a uitat că Darusele că am vândut casa și nu mai aveți unde să stați. Stați, cum adică am vândut casa? De ce am vândut casa? Păi credem că știi, mi-a zis el contului de fork, knife, for ceva, nu știu, joc și a vândut și a luat ceva. Vrei să vă spun ceva? Dar el are un cont, deci a băgat pe laptopul dumneavoastră, a băgat un cont de Fortnite în care și-a instalat niște hackeri. Mamă, tu iar vorbiți prostii de copilul meu. Ia lasă-mă în pace. În primul rând, stai puțin. Și voi cum ați ajuns așa repede, dar el cum a reușit să plece așa repede de acasă? Dar de ce nu vreți să mă ascultați? De ce credeți că v-a spart Darusel vaza ieri? Dacă l-ați lăsat la laptop, el mi-a arătat contul. Nu mă interesează, nu mai vorbi prostii de copilul meu, că te dau afară. Unde s-a dus și cum a ieșit așa repede din școală? Păi a sărit geamul. Ce? A sărit pe geam? Nu, copilul meu, Darusele! Doamne, tomule, bă, ăla e prost, mă, dar e prost pe bun. Eu v-am spus, dar dacă n-aveți, nu știu, trebuie să-l duceți undeva, nu știu, nu înțeleg ce se întâmplă, dar e prostănac, adică de fel așa. M-auziți cumva? Alo, m-auziți? M-auziți? Băgați-mă, alo, m-auziți?
Mă auziți? Alo, alo, Doamne, nici nu mai bag în seama. Bă, trăiesc cu nebunii aici. De ce am ajuns într-o casă de nebuni? Nu știu cum am ajuns, dar să-l adate cu poțiunea aia pe mine. Nici măcar nu am știut exact ce face. Și uitați-vă unde m-a adus. La mama strictă, de m-a dus la mama lui. Eu gen... ce mai rău cu ăștia din lume? Nu înțeleg cum am ajuns aici, frate. Nu înțeleg ce se întâmplă. Și dar să-l nu știu unde a plecat, bă, frate. Nu mai înțeleg absolut nimic, frate. Deja m-am supărat. Nu mai am ce să mai fac. Mă pun acum să dorm foarte frumos. Ce faceți aici? Alo? Ce sunt? Bă, Doamne, bă, îmi spune și mie în ce lume trăiesc? Bă, frate, dar pe bune, unde-i mă ăsta, mă, trebuie să-l sun la telefon, că deja nu se mai poate. Unde s-a ascuns, unde a plecat-o, fi în casă sau ceva, hai, că l-aștept să răspund acum, să vedem. Mă, ce sau, mă, sau burger, sau burger, bă, dar se, alo, mi-a răspuns, bă. Rafa, ce faci, bă, Rafa, fii antenă, ce vrei? Unde ești, unde ești, dar să le iar mănânci burger, bă, unde ești, mă, dar să ieși la restaurant, la diner sau unde ești? Nu, bă, Rafa, stai că vin la tine, hai, Poți mai se pare, nu se pare că vine după tine, dar nu se le poți, ce? Super, ce? Ai să mă dați selfie, tu ai fost la ăla? Tu trebuie să sus, vino sus, repede, vino sus, vino sus, trebuie să repede, să nu ne vadă. Vino repede să nu ne vadă ca să iasă, să nu vină, să vină. Închide. Stai aici. Spune dacă vezi ceva? Vezi ceva? Am văzut e acolo. Băi, acolo, dar bă, ce faci, mă, omule? Bă, dar râsile, tu chiar așa te joci cu focul, pe bune? Da, bă, Rafa, e tahingă, lasă să plece și ne ducem după jos ca să-mi arăți acolo ce tot face. Cam ciudat, un calculator, un setup de gaming. Păi, cred că o să-l vând dacă dar se l-a fugit, adică nu cred că o să-l las aici. Bă, stai, nu te e capcană, taci, nu mai deschide asta, dar râsile, că te aude. Nu, lasă să plece, dar râsile, ca să-mi arăți mic, nici n-am văzut, ai calculator aici, cam un setup de gaming. Un fond de Fortnite. Hai să-l șterg. Da. În momentul ăsta unde-i Darusel? Pentru că am instalat un software pe calculator și știu că e aici. Ce, mă credeți așa proastă? Credeți că nu știam să folosesc ăla? Nu, spune-mi acum unde e Darusel, că dacă nu, o să iei tu pedeapsa pentru amândoi. Darusel e aici, uitați-l, veniți repede, uite, fuge, Darusel, nu face rău, Darusel, o să fie rău pentru tine, l-ați văzut, da? Ok, bă, frate, nu, îmi pare rău că am făcut asta, n-am vrut să fac asta, dar deja m-am speriat prea rău. Bă, nu înțeleg ce se întâmplă, bă, dar unde a făcut, Darusel, vine repede în cameră, Darusel, pune-te cător, ca să crede, Darusel, vine repede în cameră, să crede cător. Nu, că trebuie să mă ascund, că vine aici. Ok, a intrat în cameră, bă, dar nu știu ce să fac. Darusele, vino repede, bă, Darusele, dar a intrat deja în cameră, omule, unde ai plecat, Darusele, mă, nu înțeleg ce faci ăsta așa. Bună ziua. Mă, ce? Bă, de ce e tot așa de ciudat, frate? Nu înțeleg. Hai că eu mă pun la mine în cameră. Mă pun foarte frumos aici, mă duc în cameră să stau să mă joc. Darusele, nu știu sincer unde a plecat. Bă, dar e prost pe bune, Darusele, nu știu, bă, chiar e prost. Nu înțeleg care e faza cu Darusele, dar e prost pe bune. Adică... Rafaele, ai pus încărcătorul la 3? Poftim? Ai pus încărcătorul la 3? Adică încărcătorul la 3. Ai că ești prost, lasă-mă în pace, mă, o să caut singură. Mă, ce se întâmplă, mă, aici? Doamne, stai că am luat bine că n-am văzut că am lăsat asta aici. Ok, mă, dar frate, unde e, bă, dar râsul, că nu înțeleg ce se întâmplă. Bă, nu mai suport, bă, nu înțeleg care e faza, nu înțeleg unde mă aflu, nu înțeleg absolut nimic. Vreau să-mi spuneți voi acolo drept în comentarii ce crede, bă, frate, nu știu că vreau să scap de aici, dar eu nu înțeleg de ce tot stau aici, că eu pot să plec acasă. Hai că mă duc acum repede la mine acasă. Bună. Ok, cred că pot să fac. Nu mi-a zis, cred că mă duc acasă. Mă duc repede acasă. De ce mai stau aici, că nu înțeleg. Bună ziua. Mai că vei că vii și eu cu tine, că și eu mă îndrept în direcția aia. Hai să mergem mai departe, domnule Darusel. Poftim, eu vreau să mă duc la baie, vreau să mă duc la baie. Aici era baia, nu? Aici în partea asta. Ok, bine. Da. Hai că te aștept aici. Hai că Ok, bine, am înțeles. La revedere. Da. Dar nu, parcă avem o baie și jos, nu? Parcă avem o baie și jos. Da. Știu că era baia. Hai că vii și eu. Da, știu că era baia preferata lui Darusel. Uite, mamă, ce mișto dulap ăsta pe aici. Interesant pare dulapul ăsta. Dulap, cam interesant. Nu mai vii la baie. Da, aici. Nu, dar ce? S-a auzit cumva de Darusel? Unde baia de jos? Mamă, tu cumva ai încercat să fugi? Ia vină, mă, că știi ceva, avem baie și sus. Păi da, nu mai, că deja am făcut pe mine.
Hai, du-te la culcare. Du-te, nu, ai pe aici sunt patrule. Du-te la culcare. Gata, noapte bună. Am zis, du-te la culcare. Du-te la culcare. La revedere. Gata, cum am pus să torn. Dar lăsați-mi, dar ce aveți cu mine? Așa. Ok. Bun, dar să unde ești? Unde ești? Vino repede. Dar să vino să crezi. Uite, vino. Dorm aici, dorm aici. Dar să vino. Bă, omule, tu dormi. Bă, de ce nu vorbești, dar să el? Bă, lasă-mă așa. Acum pun și aici, lasă-mă, doamne. Mă, ce faci, omule? Bă, dar este așa în somă, pe bune, gata, omule, gata, alo, s-a făcut... Poți să-mi știți de ce nu ești în pat? Știam eu că vorbești prostii despre copilul meu. Uite, vezi? El doarme. Tu stai aici, știi ce? Ia, mi-aș marș pe geam că nu merit să fii în casă. Ia, gata, pe geam. S-a făcut, afară, am zis, afară. De ce dați-mi darăsele? Uite, vă fotografie și vă trimit la, ok, da. Ce faci, mă, darăsele? Ești bine? Unde ai fost, darăsele? Ai dormit toată ziua? Știi că ai dormit darăsele toată ziua? Auzi, ia, urcă-te tu un pic acolo. Am zis, urcă-te un pic acolo pe geam. Lasă, urcă-te acolo. Ok, v-am fotografiat da? Bună ziua, vreau să reclam și eu aici protecția copiii. Mă, ce faci, Tarasel? Nu ești în partea mea, Tarasel? Mă, ce faci, omule? Tarasel, mă, ce ai? De ce? Bă, dar stai sigur, Tarasel, că parcă nu vorbește. Mă, ce faci? Ce faci, mă, Tarasel? De ce nu vorbești? Păi nu știu, burafale, aveam burger în gură. A, Tarasel, bă, auzi, Tarasel, dar mama ta te căuta atât de mult timp și tu chiar erai aici, dormeai, dar nu te-am văzut niciunul dintre noi. Ce ai zis despre mama ta, Tarasel? Ia vino mâncă. Astăzi, în acest episod, am ajuns cu Darusel 2012 și mama lui strictă să jucăm de avați ascunselea. Sincer, chiar nu mă așteptam să fie așa de amuzant pentru mine, dar finalul, frate, e unul de nedescris. Încă nu-mi vine să cred, am rămas șocat cu Darusel, atât vă zic. Nu vă mai zic prea multe, vă las să vedeți. Hai, bă, Darusel, dă mingea asta, fii atent, primul la trei, bă, dar știi să te joci, Darusel, știi să te joci, m-am zis că știi. Pe da, ai dat-o pe lângă, Darusel, bă, joacă-mă calul meu, omule, hai să dăm mingea asta unde trebuie aici, fii atent, să-l adresare, 3, 2, 1, așa, hai, 1-0 pentru mine, 1-0, hai, 2, hai, 1, a doua, aram doar un, dă, de, ma, ai, 1-1, bă, Darusel, fii atent, e runda decisivă acum, fii atent, Darusel, 3, și fii atent că după asta vreau să zic ceva, bă, Darusel, hai că e ultima rundă, că vreau să am ceva important să zic. Ai dat-o pe desul, dar să ne-am câștigat. Gata, mă, dar să ies la... Acum la caca, mă, la faine. Așa ce faci? Ce, mă, dar să le... Mă, ce, ești nebun? Am bundă la caca! No, ok, dar să le... Gata, dar să le... Dar poți să nu mai mănânci burgeri ăștia, că vreau și să vorbesc cu un om normal, nu cu un burger, dar să le... Că dacă aș vrea să vorbesc cu un burger, în primul rând, burgerul nu vorbește acum, bă, dar să le... Unde ești biscuit să ai... Doamne, dar să le... Câte chestii mai, mă, frate, de unde le-ai furat pasteța, da, maică ta? Și păi da, mă, Darusel, dar nu mai mânca, vorbește, mă, calul meu, omule, că eu vreau să stai pe tine, pe Darusel, nu vreau să luau pe Darusel mâncăcios, adică pe bune, vreau să vorbim cum trebuie, omule. Așa, Darusel, fii atent, bă, astăzi, Darusel, mai știi că ieri, parcă, dacă mi-aduc eu aminte bine, ieri, parcă, nu mai știu exact, parcă ieri, Darusel, mai cât atât cam alergat, că e spart vaza, nu-i așa? Și ce vrei? Păi știi care e faza, dar să le mie mi-a cam plăcut așa cum te ascundeai tu și nu știu, mi-a venit așa un chip de față ascunselea. Vrei să mergem la față ascunselea să ne jucăm? Da, bă, la fel ești fiat, nu vreau să-mi știu, mă! Stai puțin, am văzut, cum adică, stai puțin, vrei să ieși pe maică-ta, bă, stai puțin, că asta voiam să zic eu, dar să le, că poate vrei să iei pe maică-ta, dar mă, tu chiar vrei, gen, pe bune să vii cu maică-ta, chiar îți dorești asta? Ia, ok, dar să le-am înțeles. Deci nu vrei tu. Hai mă că mergem, dar să le-am că o să fie miște. Bă, dar chiar sunt curios. Bă, fii atent, o să punem să ne caute mereu. Da, hai, dar să le-ai să mergem acolo. Hai, nu, bă, dar ia stai vino, nu ți-e rușine, mă, că o să intri peste. Bă, mă, știu ce cauți aici, ieșiți, mă, că sunt la baie, mă, nu vă e rușine, ieșiți, hai, afară și tu, Rafael, afară cu tine, afară, nu mă interesează. O să rămână, auziți, stați puțin, scuzați-ne de deranj, cioc, pute, alo, o să rămână, mă, ce fac, mă, dar o să rămână, ce fac. Mă, dar nu ți-e rușine să intri peste, mă, tă la baie, mă, ia vino, mă, stai, cum adică, bă, ok, stai așa, că fac acum pe tine, stai așa. Ok, dar în serio, nu, cred că familia asta e o familie prea, adică oricum se știa că e o familie nebună, bă, dar în serio, stai un puțin, mă, cum ai sări, mă, bă, dar în serio, bă, dar stai puțin, dar ție capul ăsta, gen părul ăsta, dar cum ți-a apărut, dar în serio, că eu nu înțeleg cum ți-ai schimbat așa, cum ți-a apărut și
păr. Ce s-a întâmplat, Darusele? Fiatele, eu când eram mic, așa aveam părul meu când eram mic. Păi da, Darusele, și dintr-o dată când am ajuns aici în casă, ți s-a schimbat părul. Când s-a făcut asta, mă, dar mai are o dată, alo, să rămână, alo, sunteți gata că vrem să vorbim ceva cu, cu dumneavoastră, alo. Încă, încă puțin, că nu mai deschide, mă, Darusele, gata, termină, omule, că deja, mă, Darusele, nu mai am chef de nimic, dă-mi și mie, că mă omor, omule, dă-mi și mie mâncare, dă-mi burger, așa, Darusele, dă-mi și mie, așa, dă-mi să mănânc, am nevoie, Darusele, sunt flămând, da, puta, mai vine o dată sau ce facem, Darusele, că așa mergem singur. Așa, copii, ziceți ce vezi, Darusele, vezi că nu mai ești vreo un an din casă, pentru că a intrat peste mine la baie și ești pedepsit, a, încă ceva, nu mai ai voie să mănânci burger pentru o săptămână, hai, pa. Așa, zic, care-i faza? Zic mai repede. Noi voiam să ne jucăm față de ascunsurile și să vă luăm cu, să vă jucați cu noi, dacă doriți, pentru că avem un loc super frumos. Mamă, glumești cu mine, lasă-mă, mă, cu fața ascunse la tău, că n-am niciun chef, lasă-mă în pace. Auziți, nu, nu, că se câștigă bani, se câștigă bani, se câștigă bani. Alo, centru de adopție, dar vreau și eu să las doi copii. Nimic, stai așa, stai. Am spus că se câștigă bani, auziți, alo, am spus că se câștigă bani. Stai, bani, revin imediat, revin, stai puțin, bani? Păi, da. Ce așa amuzant? E real, nu glumim. Nu glumește nimeni. Dar Sel, bă, omule, ce glumă bună, bani la față ascunse, la Doamne. Am nevoie de o gură de aer. Dar Sel, arată-i tu câți bani ai făcut. Uitați-vă puțin, uitați-vă câți bani a făcut Dar Sel la față ascunse, la alo, dumneavoastră. Bă, dar, bă, mai puțin. Bani, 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 eu sunt marele, uitar, Dar Sel. Gata, mă, Darusele, în sfârșit, ia uite cu cine suntem noi aici, ați venit în sfârșit, nu-i așa? Da, am venit, vreau să văd, deși ating că dacă nu câștig bani, nu mai vă dau afară din casă și nu mai aveți, deci nu mă interesează nici bani, mă dau și lui Darusele, vezi că nu-ți mai gătesc burger de aia preferații tăi niciodată, așa că... Ok, fiți atenți, intrați aici, veniți după noi, bă, de ce ai dat starting stand, că trebuia să vadă și ea câte hări sunt și toate astea, mă, dar... Am picat piciorul, acolo nu aveți treabă, acolo nu se întâmplă nimic, este lobby-ul, acolo nu se întâmplă absolut nimic, dumneavoastră trebuie să stați să ne căutați. Trebuie să stați să ne căutați pe noi, noi o să ne ascundem, sunt mai multe hărți aici, asta este prima hartă unde noi o să ne ascundem și câștigătorul practic, dacă dumneavoastră practic o să câștigați mai multe de-astea cum ar veni, o să ne găsiți de mai multe ori, practic o să câștigați banii aceia, o să câștigați tot. Aolo, în ce m-am băgat, da și voi un like pentru mama strictă, un like egal o mamă strictă mai fericită. O mamă strictă mai fericită? Păi de-asta nu sunt, de ce nu sunt desfericită, adică pe bune, e bine că i-am zis totuși că sunteți o mamă strictă, ați recunoscut treaba asta, adică pe bune, ok, ai auzit mă, Darusele? Da, bă, Rafale! Zic acum vine, 3, 2, 1, Darusele, eu m-am ascuns, ia să vedem unde se află. Mamă, unde sunt aici, unde ce? Uitați, ce se duce foarte frumos în partea asta. Ok, vedem că s-a dus în partea aia. Da, și credeți că vreau să vă întreb ceva. Dumneavoastră v-ați jucat în copilărie față ascunsele? M-am jucat zi cu prieteni imaginari, pentru că nu prea am avut prieteni când am crescut. Da, gen... Să vedeți, se trasă. Da, și... Mă, ce? Ce doamne, l-ați găsit pe Darusel? Ok, Rafaele, o să am de vorbit cu tine după ce plecăm de aici. De ce? Ce s-a întâmplat? Că nu v-am mai auzit ce s-a întâmplat. Ce faci, frumos? Bă, dă-te la parte, că nu văd, omule, dă-te la parte, pleacă, mă, de aici, că trebuie să plec eu repede de aici, că ești un fraier, bă, dar eu se leamă, pe bune, mă, enervez la culme, dar eu se legat, omule, băi, ești cel mai enervant om din lume, mă, dar eu se le, n-am ce să zic. Da, acum înțelegi cu ce trebuie să mă confrunt eu pentru... câțiva ani? Da. Cine ești, mă, tu, mă, Rafaele? Ia vino, mă, încă! Ia vino, ia că te-am văzut, ia, păi cum adică, stai că te-am văzut, ai pierdut, cum adică? M-ați văzut, m-am teleportat, nu vă mai găsit, nu mă mai găsit. Ultimul, păi, dar te-am găsit deja, ai pierdut, cum adică? Unde m-ați găsit, că eu nu m-ați găsit? Ce sunt, mă, jocurile astea? Păi, dar stai puțin, că eu când eram de vârsta ta, nu, eram altfel, nu era așa. Păi trebuie să mă prinde, să dați în mine, trebuie să faci ceva, nu trebuie să stați așa, adică ce voi... Să dau în tine, vrei să vină poliția că am dat în copii. Păi da, oricum, asta nu e de parcă nu o faceți cu Darusel, adică pe bune, și cu mine ați dat, de fapt, și nu sunteți mama mea. Păi da, dar stai puțin, că Darusel e copilul meu și când am dat eu dată în tine, că nu crești și Darusel, cum adică de ce zbori? Nu putem să jucăm pe bune, mă, Darusel, că deja mi-e tot cheful pe bune, am venit aici să ne jucăm ca lume, știi ce faci? Da, nu,
eu, frate, mine bună, mama, stai eu și pe Rafael. Pe vorbe, lasă-o, răsile, că data viitoare, sau... De fapt, mă, dar să o faci pe mama ta nebună, bine, o să am și cu tine de discutat când ieșim de aici. Ok, nu-mi pasă, ia-mi bucea la caca. Ok, bine, Dariusele, nu o să-ți mai cățesc burger pentru un an, nu mai voi să mănânci burger pentru un an. Dacă ești fraier, Dariusele, ce să mai, ești fraier, Dariusele, adică, pe bune, ești fraier, păi, dacă ești fraier, de tot, adică, pe bune, nu știu, dumneavoastră ce părere aveți așa de Dariusele în general? Mă, nu știu, recred că n-am sunat la centru de adopție mai devreme. Da, puteți să spuneți o chestie reală, totuși, adică, eu regret totuși că m-am implicat așa cu el, sincer, pentru că mă cam enervează totuși și cam prost în achil așa de fel, dar totuși e prietenul meu într-un final și cam asta e treaba, știi ce zic? Adică e amuzant într-un fel, dar e foarte enervant, nu știu, e foarte obositor băiatul ăsta. Mami, mami, mami! Gata, acum sunt la a doua hartă. Din păcate am murit. Bă, Darius, bă, stai puțin, Dariusele, Rafaele, bă, unde sunt banii? Că v-am găsit pe amândoi. Pe da, nu e gata, trebuie să sunt atâtea runde, mai sunt 6 hărți pe lângă prima hartă, mai sunt vreo 5 ceva de genul. Mamă, deci dacă nu primești cel puțin triplu cât salariul pe care îl câștig la muncă, nu mai aveți ce discuta cu mine. Ok, da, mami, ce mami? Iar ai venit după mine, nu e locul tău, e locul meu, ai venit după mine a doua oară. Dar Dariusele, vrei să te scot de aici, vrei să vorbesc cu oamenii ăștia să te dea afară de aici, dacă mai faci așa, Dariusele, să scoate toate chestiile astea de la aici, Dariusele, să nu să interzic de chestiile astea. Dariusele, pe Dariusele, ce faci? Bă, dar vezi că vine, mă, da, fete, vine aici, bă, tu nu mai da, vino, fete, vine aici, repede, aici, intră repede, omule, mă, nu te-ai dus, bă, Dariusele, bă, ajung chiar așa, vino, mă, așa, bravo, măcar asta a fost bine că l-ai folosit acum. Stai puțin, nu te mai mișca. Hai să stai așa, în partea asta și stăm așa aici, da? Așa stăm, Dariusele, da? Da, mă, Rafa, abundă la caca! Dar nu te mai duce sus, omule, stai! Doamne, dar de fapt și ceva, ai pleacă de aici. Bă, Dariusele, dar în tot acest timp, în toate astea, mai cine ai venit aici ca să mă enervezi tu pe mine, să nu facem totul bine, să iasă cum trebuie. Bă, dar unde s-a dus, mă, maică ta? Bă, nu știu. Mai sunteți, ne mai auziți? Unde sunteți? Da, stai puțin, că nu, chiar n-am nicio idee pe unde sunteți, Dariusele, ce faci acolo? L-ați găsit pe Dariusele cumva? L-ați găsit? Da, uiteți. Rafaele, cum adică zbori? Bă, stai puțin aici, eu nu m-am înscris pentru asta. Mă, cum adică Rafael? Că eu las după Dariusele, cum adică Rafael? Păi da, te-am văzut pe tine zburând. Da, bă, Rafaele, aie! Cum adică ați uitat ce fiu aveți? Ați uitat fiul dumneavoastră? Nu-l mai cunoașteți pe Dariusele? Mă, copii, pe unde sunteți, mă? Bune, eu nu m-am înscris pentru asta. Băi, zburați pe aici, mi se închid ochii de random, nu știu ce se întâmplă. Dar nu zboară nimeni, tocmai ce v-am spus, că eu nu am zburat, am rămas în locul unde eram, erați după Dariusele și cum adică zici, ați vorbit de Dariusele, după ați zis de mine, ce înseamnă asta? Adică tu mă faci pe mine schizofrenică? Nu, n-am zis asta, când am zis asta? Păi și atunci ce se referi, că nu, eu l-am văzut pe Dariusele zburând, dacă l-am văzut pe Dariusele zburând, Dariusele l-a zburat. Păi da, ați zis pe mine mai devreme și acum ați zis Dariusele. Mă, dar pe unde puteți să... Ce faceți acolo? O, nu! Haideți, de ce nu mai văd nimic, bă? Ce se întâmplă? Nu mai văd nimic! Aha! Ce faci, Dariusele? Gata, nu mai da pe bune, gata, nu mai folosit asta, omule, bă, gata, Dariusele, o singură sunt, bă, Dariusele, nu trișăm aici, nu mai trișăm, omule, odată, gata, termină, că apare peste tot, Dariusele, mă, nu mai trișăm. Bă, Dariusele, fiecare săgeată pe care o folosești, egal încă 10 burgeri pe care nu mai voi să mănânci. De data aceasta, pentru că nu ne-ați găsit acum la doua unde este unul la unul și am decis eu cu Dariusele că la această rândă să vă ascundeți dumneavoastră, iar noi să vă căutăm. Ce părere aveți? În sfârșit, nu știți cât de bună sunt la ascuns. Nu știți de câte ori l-am spionat pe Dariusele când... nimic. Ok. L-a spionat că ce? Când ce? Când era la școală? Când nu se ducea la școală sau când? Păi de unde crezi că știu că se joacă Fortnite în fiecare zi și mănâncă burger? De unde crezi că știu că îmi lipsesc atâția bani de pe care și-a folosit el pentru V-Bucks? Ce? Mami, nu! Rafael, Dariusele, eu existam înainte, când stăteai tu cu maică ta, eu existam înainte, da, Dariusele, dai vina pe mine, tu nu știi chiar ce dă trecut, Dariusele, nu de acum? Pe fii antele, bă, Rafael, tu ai mama sau nu? Omule, bă, Dariusele, bă, dar nu te înțeleg, omule, bă, Dariusele, ești ciudat așa de... Da, normal! Bine,
mine și mă mata unde-i. Doamne, Botare Sele, mă enervez, mă, omule. Tu m-ai adus într-un oraș oarecare, eu habar n-am cum am ajuns aici, Dar Sele. În Grand City, Dar Sele, cum am ajuns? Eu nu știu cum am ajuns, că intrat, m-am trezit acolo. Uite că m-am trezit la bunica ta, nu înțeleg ce mi-ai făcut tu, Dar Sele. Cred că ai făcut ca la străinul ăla, cred că tot ai adus străinul. Cred că e Ion ăla sau cine e. Mamă, deci nu mai aveți nicio șansă să mă găsiți unde sunt aici, deci dacă mă găsiți aici, nu știu ce să fac. Da, eu deja cred că am așa o vagă impresie undeva se ascunde dumneavoastră. Ia că mă duc în partea asta, eu deja nu știu dacă ați putea să știți dumneavoastră de locația asta, dar am eu așa o presimțire, ceva pe undeva pe aici. Ok, nu e pe aici, dacă nici prin partea asta, e cred că e pe undeva totuși pe dedesubt. Nu cred că știți dumneavoastră să mă ascundeți așa că dacă nu, nu? M-au zis? O, Rafaele, te-am văzut, Rafaele. Păi și unde sunteți, că gen eu nu vă văd. Te-am văzut, poți să văd de oriunde, practic. A, deci sunteți aici, undeva deasupra, am înțeles, mulțumim pentru informație, acum a venit după, adică eu acum vin, nu sunt undeva pe aici. Ok, măi, da, mă duc prin partea asta, pe undeva pe aici, dacă dau asta, păi, unde, dar se unde e? Nu știu, ia, frate, și-a găsit oameni! Ce-ați făcut? Ați pierdut cumva? Hai că runda ce să ne pune. Nu trebuia, bine, ia, stai, în primul rând, dacă își mai bați tu joc de mine, dar Sel nu mai are voie să mănânce burgeri. Cum adică? Mi se pare corect, așa că hai să trecem la următoarea rundă, nici nu mă mai interesează. Păi da, nu vă mai ofticați, de ce vă ofticați așa? Să vede că sunteți mama lui Darius, adică așa făcea și el, dar uite, pe runda aceasta tot dumneavoastră vă să vă ascundeți. Ok, mai bine. Păi da, oricum, gen, vă găsim imediat, câștigăm mai multe puncte, e mai ușor pentru noi că sunteți o singură persoană, noi doi, și noi câștigăm banii acasă. Credeți că nu ne-am gândit la tactica asta? Mami, așa te-am învățat eu. Ce mă, Darius, l-ai nebunit la cap? Nu, bă, Rafael, bă, dar mama mea e slabă la IDC. Eu n-am învățat așa. Așa vorbești tu despre mama ta, Darius, le bine. Da. Las, că te țin eu minte. Da, Darius, le fix. Darius, le care, mă? Tu care te joci cu hackeri, Darius, le cu altceva, nu, cu, fără să trișezi, nu poți, Darius, le la hide and seek. Tu vorbești? El, dar nu el. Tu, nu-i mai vina ta, bă, Rafael. Da, am înțeles, Darius, deja mă enervez. Bun, hai să vedem. Da. A, fii atent, dar să cred că e pe undeva pe aici. Fii atent, am eu impresia. Aveți milă, vă rog eu frumos. Nu, ai scăpat. Ce slab sunteți. Oh my god, nu m-aș fi gândit vreodată la așa ceva. Bă, dar să ce se întâmplă cu mama ta? Dar să ce se întâmplă cu mama ta? Au intrat demonii în ea, ce se întâmplă, dar să le? Bă, Rafa, cred că au început să facă ăia bun efectul. Ce? Toamnă, bă, dar să le, ai luat-o pe vorba străinului, mă. Ai luat-o pe vorba străinului, să vede că ai stat cu băiatul ăla în continuu, mă, dar să le, Doamne, să sperăm că totuși am scăpat de băiatul ăla, să nu mai stea cu noi în casă, că deja nu ești ok, după ce că nu erai ok, dar să le și mai ne-ok acum tu. Mami, hai la mine, mami. Bă, da, așa că v-am văzut tot că vorbiți voi de un străin, nu știu cine e străinul ăsta. E prietenul, dar este un prietenul. Bă, unde s-a dus, mă, omule? Bă, nu era aici? Nu știu. Aolo, bă, dar se putea mai enervez, bă, în ultimul haloc, îmi lese. Ce? Da, vedem că nu prea vă descurcați voi așa la hide and seek, adică acum... Nu, e doar vorba că n-am avut ochelarii la mine și nu prea gen de cauza asta, ok? Da, bine, nu ne punem din nou la hide, ca să știți acum, adică nu ne mai punem la seeker, ne punem la hide ca pe vremuri rundele astea două și noi o să câștigăm, practic, nu prea vă descurcați, nu știți. Vine tu după mine, vine aici, fii atent, urcă pe sus, pe aici, așa, dar să le, ok, auzi, da, dumneavoastră, gen, chiar nu v-a jucat niciodată, nu? Da, de data asta am o tehnică să câștig, nu o să fiți pregătiți. Bă, dar să le, vine, fii atent, du-te prin spate, uite pe aici, omule, ieși afară, e așa, și fii atent, vine pe aici, uite ce loc am descoperit, că acolo am găsit, mama, și fii atent, că ești în partea, de ce se apă, dai, oare putem să intrăm pe undeva, pe deasupra, pe aici? Nu, bă, Rafa, dar fii atent, bă, Rafa, stai, fii atent, o să fac eu schimbul. Ce ce faci acolo? Mă, dar să ce faci? Mănânc. Ah, ok, am înțeles, da, ok. Da, ai făcut o schimbă, ce schimbă ai făcut? Ce, omule, ce e în capul al tău? Ok, și antenă, bă, Rafaele, eu am făcut o schimbă, uite, am zis acolo, le-am zis acolo, da? Da, nu mai zice, gata, am înțeles ideea, dar zile, nu mai zice, că te dai de acolo, adică nu, gen, pe bune. Păi da, oare dacă am putea să mergem în partea alta? Nu cred că e o idee prea bună, dacă mă uit așa, nu cred că e nimic, ia să ne uităm, fii atent, uite, cum
mamă, oare unduri și băieții? Opa, am 100 de burger la mine, era, Darisele, no, dacă vine 100 de burger. Nu pica în plasă, nu pica în plasă, nu pica așa, rămâi ce, bravo, bravo. Darisele, îți dau, încă 100 de burger, Darisele, îți dau 200 de burger dacă vii. Easy și zon copilul, nu mai vreau burger, nu mai. Îți dau 1000 de burger, chiar nu-ți iei oferta asta, gândește că nu o să mai mănânci burger încă 2000 de ani. Nu, mamă, Rafale, ajută-o și ante, nu, Rafale, zi-mi că t-ai V-Bucks, zi-mi că t-ai V-Bucks și nu zi-mi că-mi plasă. Nu ce? Pă ce? Dar este le dacă vii, îți dau 1000 de burger și îți bag 100.000 de V-Bucks în contul de Fortnite. V-Bucks, mamă, stai, mamă, vreau V-Bucks, da. Bă, dacă am ajuns aici, ok, s-a dus în partea, bă, dar Sileta, am înțeles, bă, uitați-o puțin, adică n-am ce să mai zic, adică e totul foarte ciudat, adică uitați-o, și mama strictă și dar Sileta se vede că sunt din aceeași familie, practic, se vede că seamănă unul cu celălalt, bă, frate, ce se aude așa ca și cum că vine cineva, care îmi place, dar Sileta, ajută-l, amule, fugi, dar Sileta, că mi-e frică. Darcel, unde e? Darcel? Nu știu, Rafale. Darcel, mi-e cam frică, Darcel, unde ești? Darcel, ajutor, dumneavoastră unde sunteți în momentul de față? Treaba mea este unde ești tu cu Darcel, ce faci, Rafale? Cât de slab sunte și ziceați de mine că nu mă descurc. Dar Rusele, nu vei primi nici 100.000 de V-Bucks și nu mai voi să mănânci burger pentru încă 2000 de ani. Cât despre tine, Rafaele, vreau să-l convinc și pe el și să vă puneți la sticker, pentru că de data asta sunt convinsă că reușesc să câștig. Mamă, okay. Bune, ok, e ultima hartă, mie îmi convine oricum, gen, dacă noi vă găsim că o să vă găsim sub asta, practic o să câștigăm banii aceia și o să plecăm acasă foarte lejer, nu știu, dar dumneavoastră cum ați gândit-o pe asta să ne punem noi ca sticker, dar pentru noi e bine că o să vă găsim 100%. Ce-am aici? Ce-i asta, Darcele? Ia, uite, vino! Păi da, asta o ai de 7000 de ani, ce-i asta? Ai, speed, mamă, dar să nu mai folosim, mă, da, asta, Darcele, să jucăm pe bune, normal. Adică e și ca seeker acum, pentru ce folosești? Nu știu! A, ok, Darcele, hai că așteptăm să vedem aici, că deja mă enervez, Darcele, gen, am vrut să facem și noi aici ceva, și mechel, Darcele, dar mă enervez! Bă, fii atent, Darcele, Stai puțin, încet, fii atent, Darusele, bă, vreau să facem mâine, Darusele, vreau să mergem cu maică ta, vreau să mergem acolo la lupta Schimiti, bă, și să trolez. Cine e, nu-i gata, o lăm cu lopata, bă, Darusele, ia să vin. Poate în curând o să-l îngrop eu pe Darusel cu lopata, ce, nimic, mamă, cât de mă ucidat, de ce, mamă, de ce e așa ciudat mobilizată casa asta, nimic. Da, și de ce sunt așa multe uși deschise pe aici, e întrebarea mea. Nu mai vorbiți acum, că știm cum, că știu cumva unde vă aflați? Ok, mult noroc atunci, pentru că am deschis fiecare ușă din casă, adică e mult noroc să găsiți care sunt. Okay, și dacă o să vin în momentul de față și o să vă găsesc, ce se va întâmpla? Absolut nimic? Adică nu câștigăm noi banii aia cumva? Nu. Ba da! Banii aia câștig eu pentru că am ieșit, dar Rusele, pentru că ai zis încă o dată bada și te ții clunț cu mine, nu vei mai mânca burgeri pentru încă 1000 de ani, 3000 de ani fără burgeri și nu mai voie, de acum vei fi default pe Fortnite. Oh, mamă, dar Rusele, vezi că ți-am zis. Așa, ia, fi antena! Mă cheamă Darusele! Da, never mind, nici măcar nu o să mai fii default, nu mai voi să joci Fortnite, de acum trebuie să joci Roblox. Adică îmi place și Roblox, dar nu, Roblox, nu, eu am vrut un cace. Aha, te-am găsit! Mă, Darusele, nu știu de tine, de-aia 100% am găsit-o, fii atent, e pe undeva pe aici, bă, 100%, nu știu că am auzit ceva, dar unde s-o fi dus mai exact? Ok, nu e în partea asta, dar, bă, am auzit gen, dar nu știu pe unde am auzit parcă o scară sau ceva de genul pe aici, pe lângă mine. Nu știu, bă, dar, cred că știu unde e. Bă, Rafa, stai, ce-am făcut? Ce-ai făcut, omule? Am tras în mișină. A, mă, Darusele, pe bune. După acest clip, trebuie să-mi dau restart la viață. Oare ar trebui să mai supor relația asta? Mamă, fiul dintre Darusel 2012 și mama lui strictă, e cel mai amuzant, dar și foarte enervant clip, pe bune. După acest clip, m-a durut capul toată ziua, nu vă exagerez. În fine, scrieți în comentarii dacă vreți să mai continuăm seria. Sper măcar voi să aveți o vizionare plăcută. Bă, Darusele, bă, ce faci mai aici? De ce ești cu capul într-o toaletă? Cum te-ai băgat și de ce-i capul? Zici că e o hârtie, de fapt are sens că te-am dat eu cu capul de masă și pe aia cu capa cu drawala, dar gen. De ce ești într-o toaletă și de ce ai verde aici? De ce ești rău, ai vom? Ce-ai făcut, mă, de ce așa are? Mă, uite-te și tu un pic și unde ți-e tot părul, unde iară te-ai dus, mă, Darusele, stai un pic, mă, tași, mă, un pic, mă, mă, da, bă, Darusele, cum te-ai băgat, mă, cu toaletă, stai așa, că de sănă la pârți, iau ce mare picioare, mă, mă, stai puțin, bă, tu cum ești, cum te scoate de aici, mă, nu mai stai acolo, ajută-mă să-mi scoate aici, mă, ajută-mă să-mi scoate aici, mă, Darusele, ce faci, mă, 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 mă,
Eu zic să ne calmăm puțin. Cred că ne-am calmat. Da, un pic, mă, dar Iusele, ce faci, bă, cu capul tău lent acum? Ah, știi ce? Nu mai suport de la chestia asta. Am plecat. Nu. Bă, dar Iusele, gata, mă, ești bine, mă, dar... Bă, dar Iusele, dacă ești să dai cu cap, te dai cu capul de oare sau ce? Capul! De la cine credeți? Oh, bă, frate, am vrut și eu să venim aici, dar la lupta Schibidea se pare că am ajuns la Balamuc cu ăștia doi. Să vede că sunt o familie, sincer. Bun, acum sper că v-ați calmat, nu este așa? Da, dar tu pe dar să-l vezi că tot o să mai am să te dau cu capul. Cred că nu o să mai vadă deloc, gen, și vezi că trebuie să vedem cu ce scoatem de data asta și tu așteptă-mă să scoatem. E în protecție animalelor, da, animalelor, da, așa, ok, nu, gata, ok, deci îl vedeți cu Darensel că arată ca o toaletă, vă întrebați, ei bine. Da, nu numai că arată ca o toaletă și mă întreb cum a intrat acolo în toaletă, pentru că... Păi fiți atentă, Darensel... Cum e posibil, cum a reușit să... Ok. Vă zic eu ceva, Darensel vizionează pe YouTube niște videoclipuri cu Schibidi Toilet și noi asta o să facem astăzi. O să punem aici niște Schibidi WC-uri, cum ar veni, să se duelese între ele. Schibidi WC, ce-s mă alea? Acum, bă, ce aveți mă cu prostiile astea, mă, copiilor, mă? Voi vă uitați la prea multe chestii. Gata, nu mai teream, gata, mamă, nu e amuzant, să știți, adică gen... Bă, frate, mă, dumneavoastră sigur sunteți mama lui Darensel, adică de fapt da, sunteți mama lui Darensel, că sunteți la fel de nebună ca și el, adică avea după cine să înveți. Ce mă? Ok, să sperăm că de data aceasta vă calmați, pentru că vreau să vă spun că dacă o să câștigați, o să primiți niște bani, suma de 100 de lei. O să primiți bani, mă, ia lasă-mă mă cu prostiile astea, că am venit și la v-ați ascunsele, v-am și bătut, m-am bătut joc de voi și tot n-am câștigat bani. Păi da, ia stai puțin, că nici mai am chef și Darensel, ce ai mă acolo, păcă, ok, nu contează, chiar ok. Știi ce, nici nu mă interesează, dar eu sunt sincer, pot să dispar de aici, adică chiar nu mă mai interesează. Dar nu mai distrugi, gata, am zis că terminat, am spus că nu mai distrugi, gata, gen cu... mă, stai puțin, Darensel, lasă-mă să vorbesc cu maică, dacă deja, bă, Darensel, eu nu mai suport ce se întâmplă aici, bă, dar eu cum nimeni că frate, toată lumea să fie nebună în jurul meu, numai, adică, nu, bă, oare sunt eu nebunul de, zic de toată lumea că e nebun, adică nu înțeleg ce se întâmplă, nu știu, scrieți-mi voi acolo în comentarii, hai mă, taci, Darensel. Da, eu zice că tu ești nebun. Nu, sincer, adică nu prea... Hai. Distruge, omule, nu mai distruge arena asta. Bă, dar vă amuzați sunteți, să vede că sunteți familie. Foarte amuzați sunteți voi, ha, nu mai pot dărâți. Mă, fiți atenți, okay. Acum sunt la lupta Schibidi. Aveți acolo niște chestii, o să apăsați pe butonul acela și o să vă pice ceva random. O să-l puneți jos, după aceea eu o să dau target și Darusel o să pună și el pe lui și o să se bată între ei. Care o să câștige, dacă o să câștige al tău, practic o să ai un punct. Și așa facem acolo în partea asta, sunt și mai jumechere și în partea okay, așa. Stai, în primul rând, mi-ai zis cumva, mi-ai vorbit cu tu, de acum trebuie să-mi vorbești cu dumneavoastră, ok? Doar Darusel are voie să vorbească cu tu. Da, așa, dumneavoastră. Așa, doar în orice caz, dacă e să mai vorbești cu tu. Acum duceți-vă pe partea. Bă, frate, pe bune, ați venit să ne distrugi. Bă, uitați-vă, pe bune, bă, nu înțeleg, să vede că sunt familie ăștia, dar n-am ce să mai zic. Acum trebuie să pun asta la loc, că ce să facem, familia 2012, pe bune. Bun, hai să începem cu prima rundă, fiți atentă, trebuie să apăsați aici, așa, să vedem ce vă pică. Dați acolo, după aceea o să dăm dare să fiu arbitru la jumătate. Păi stai, butonul ăsta de aici? Da, e singur buton, ăla e butonul, ok, și va pica ceva, okay. Uitați-vă în spate, l-am luat deja. Așa, și acum puneți-l jos, să vedem ce v-a picat. Stai, nu, stai, fii atent, mai zi o dată să apăsați butonul ăsta. Nu mai apăsați o dată, doar o singură dată, apăsați o singură dată, luați ăla și apăsați o singură dată. Ce e așa de greu? Nu, ziceam acum pe bune, gen. Da, apăsați. Apăsați o dată pe buton sau nu? Aici, pe butonul ăsta? Nu, pe butonul din deasupra, pe nasa. Ok, apăs acum. Da, apăsați pe buton, ia. Bă, frate, ok, luați-l pe ăsta și ceva, ok, ăsta va pica. Dumneavoastră, ăsta este al vostru. Mă, cine-i mă ăsta? Ce-i tarantul? Cine-i mă ăsta? De ce se uită așa la mine? Bă, scoate-l mă repede de aici, domnule, dar să ies că ziua care mă către... Bă, dar să vină repede, omule. Ce vrei? Fii atent, Darensel, eu o să te ajut cu kill entity-ul, pentru că ea nu știe și o să stau la jumătate și eu te ajut, bine? Ok, dar fii atent, stai, o să fac o magie. Ce
vrei, mă, omule? Bă, vorbește-mă ca lumea, bă, dar să le mai enervez odată. Hai odată, scoate capul ăla din veciu și vorbește, omule, odată. Bă, și-aș fi întrebat, Rafaele, sunt gata. Ba nu, nu-s gata. Stai, instant așa. Bun, hai, bă, Rafaele, ce faci, dar să le, că tu n-ai niciun dâl la dar să-l ia, ce? Bun, ăsta moare instant, dar să-l, ăsta moare, ăsta nici nu poți să dai cu el. Da, nu mai fani. Dar nu ți-ai văzut selecția, că cu ăsta nu merge, nu mai știi din trecut că nu merge, omule. Bă, dar să-l bă, deci prost rău de tot, mă, dar să-l, după ce că te ajut eu cu insta ăla, dar să nu înțelegi ce mai folosești tu altă. Hai, mă, pune-l pe ăsta, uite, pune cameramanul ăsta și gata. Acum o să dai o target la asta. Auziți, gata, auziți, pune, uite, hai că vă pun ăsta din nou, o să-l pun din nou aici. Ăsta este al dumneavoastră, bun. Mă, dar să nu trebuia să mai ok, am pus ăsta. Dau și la asta target și acum să se bată între ei. Da, dacă ăsta nu fuge la mama naibii, ar trebui să se bată. Da, nu știu care e faza. Ia, mă, deci dau așa, dau așa. Ia să vedem că s-a luat la bătaie. Bă, câți am pus? Mă, stai puțin că am pus prea mulți, am pus prea mulți. Mă, da, dumneavoastră știți măcar ce se întâmplă aici? Stai puțin că nici nu înțeleg nimic. Adică ce ar trebui să se întâmple aici și ce e faza cu tot Iron-ul ăsta, mă? Ia, aruncați-l, ok, deci fiți atentă. Acesta este al dumneavoastră și ăsta este al lui Darusel. Ei o să se bată între ei acum. 3, 2, 1 se bat și care o să câștige? O să vedeți cine ăsta să-l lua bătaia acum și ăsta... Ok, se simt nicio șa... Mă, cum a bătut, mă, cameramanul ăsta mică? N-ar n-avea nicio șansă. Cum a reușit, mă, ăsta să bată pe bă la meu? Ia, așa, stai, stai așa, un pic. Asta a fost prima rândă și înseamnă că dumneavoastră acum aș pierde și Darusel are 1 la 0. Ezișitor, tu te pui cu mine? Bun, acum deci... suntem la a doua rundă. Ce, ce, ce? Nu, continuă. Ah, ok, am înțeles. Deci suntem la a doua... Suntem la două, mă, dar ce aveți, mă, oameni, bă, dar voi, mă, ce, mă, bă, a, puteți, vă place și jocul ăsta sau ceva, că mi se pare că nu vă cam place, adică, nu știu, nu, n-aș prins ideea, spuneți-mi ce ați înțeles din jocul acesta. Da, sincer, nu prea-mi place. Vreau, dar să mă joc cu mama și dau easy și Tony. Bă, dar chiar să vede că e mama ta, deci nu trebuie să fie un test ADN făcut, chiar să vede că e mama ta, gen, pe bune, bă, dar să e puta. Ah, ok. Stai. Ce faci mai aici, Darusel? Mă, ce faci? Mă, da... Bă, Darusel, e mai... Ok, încerc. E mult mai nebună decât tine, e mult mai ciudată, mult mai... Ok, îmi retrag cuvinte, sunt amândoi la fel. Bun, acum hai să începem a doua rândă. Terminați, să fiți atentă. Dați acolo din nou să vedem ceea ce o să vă pice. Îl puneți dumneavoastră de desubt acolo jos, pe partea dumneavoastră. Sunt ceva picat. 3, 2, 1, a, ok, este asta. Și Darusel, tu dai acum. Hai că dai un loc cu tot, Darusel, să vedem ce ți-a picat. Ia să vedem, ia să vedem. Ok, ăsta, că parcă îl dăm să mai pune. L-ai pus tu mai devreme, deja mă enerva, știi ceva? Hai să vedem. 3, 2, 1, care o să câștige? Scrieți voi acolo în comentarii să vedem care o să câștige. Mă, ce faci? Darusel, pune-l înapoi, pune-l înapoi. Că nu merge, dar se luă, omule, vin, omule. Bă, dar se... Bă, pe bune, dar se... Hai să facem, că oamenii vor să vadă, nu schibini, nu cum te prostești tu, dar se... Hai să vedem, 3, 2, mă, dar se... Dar pune, mă, omule, pune-l unul lângă altul, pune-l, că ăsta tu nu vezi că fuge, dar se le pune-l aproape, pune-l aproape. Am zis aproape, dar se uite că maica ta e răcită, dar se le din vina ta, că ești un nebun. Bine, că nu e de parcă așa amândoi nebun sau ceva, dar în fine, ia, mă, care era care, că, bă, nici nu pot să dau target, dar se le la... Ia, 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 mata stai puțin, că am așa o nelămurire. Cum adică armata, stai, nu mai puneți om, om, bă, gata. Mă, ce faci, spuneți și mie, mă, gata, pe bune, gata, omule, vină încoace, mama lui Darusel, veniți încoace. De unde știți dumneavoastră de brrskibididob, dacă ați zis că nu știți de skibidi toilet? Păi, da, bă, la uite, Darusel, mereu cum face brrskibididob, vorbiște ceva toaletă, eu credeam că vreau să devină o toaletă, dar nici chiar așa, mă, adică, pe bune, nici nu mai pot să fac față la atâtea chestii, adică, pe bune, spui și mie cum ar trebui să fac față la toate chestiile astea și să mă duc așa. Oh, bă, da, cum ar dar trebui eu să fac față la toate chestiile astea, întrebarea. De fiecare, bă, Rafaele, m-a sfat, mami! Olo, bă, frate, nu mai suport lumea asta cu ăștia, bă, nu înțeleg nimic, mă, nu înțeleg care e faza cu ei, sincer, gen, chiar să vede că e o familie adevărată, nici nu le trebuie text ADN. Bă, putem să începem pe bune, hai să începem de la capăt și să jucăm pe bune, putem juca pe bune? Ok, hai să jucăm pe bune, dar să sperăm că de data asta, atenție, să nu mă mai trolați, pentru că dacă mă veți mai trola, Darusel o să pățească tot. Dar cu ce am trolat la lupta Skibidi? Păi, nu știu, nu prea, nu știu, mi se pare...
pare, bă, adică voi mereu mă trolați, adică n-aveți cum să, n-aveți cum să, să nu ascundeți chestia asta, că voi mereu mă trolați, de fiecare dată m-ați trolat, adică niciodată n-aveți cum să, efectiv, n-ai cum să, efectiv, niciodată n-ai cum să mă trolezi, bă, Dariusele, tași, mă, că iară nu o să mai mănânci, bă, ok, Dariusele, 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 nu mai ai voie să te joci, mă, tu dați mă de cea, Dariusele, nu o să mai ai voie să te joci Fortnite pentru încă 1237 de ani, o să fii default după aia tot timpul, nu o să mai voi să-ți cumperi skin-uri, nu o să mai voi să mănânci burgeri toată viața ta. Ok, hai! Ok, acum putem să dăm drumul la lupta Skibidi, gen, pe bune. Ok, haide! Hai să dăm drumul, da, să apăsați acolo și vedeți ce va pica, puneți în jos, ok, deci va pica tura de pica să lui Darusine mai devreme, eu dau target la asta, dau target și la asta și acum, mă, dar cât ai pus, bă, omule, dar nu mai pune, dar pot și tot, mă, ce se întâmplă, dar să le poți să nu mai folosești. Da, stai să jucăm pe... Păi da, hai să folosim unul și să dăm target. Da, eu cred că Dariusele ne trează pe amândoi. Dariusele, cred că nu o să mai voie să ieși din casă toată viața ta. De fapt, cred că o să te leg în subsol și vedem noi ce facem după. De te leg de calorifer sau nu știu. Dar hai să termin o dată cu lupta asta, că vreau să plec mai repede de ce să-mi iau banii. Da, ok, deci a câștigat ăla lui Dariusele, ai văzut? Eu nu lasă. Mă, tu iar ați permis să-mi zici, mă... Nu, eu nu mai... Păi da, dacă ai văzut, ce faci să zic? N-ai văzut? Mă, te-am zis atâta timp să nu mai vorbești cu tu, ia vino mă, că ia vino mă. Puteți să fiți, vă rog, amândoi, să fiți puțin așa, mai liniștiți, mai liniștiți, puteți să fiți? Nu! Bă, hai să facem o rundă corectă, pe bune. Păi, fii antenă, bă, afară, zice lei. Ha, bă, dar să le... Nu, ok, o să te dă lei la cine va câștiga astăzi, le dau chiar eu. Gata. Ok, da, mergem în partea aia. Mai bine, cred că e mai bine. Cred că da, hai acum să mergem în partea asta. Aici sunt niște chestii mult mai interesante decât în partea aia. Ca să vă spunem așa, aici o să dați. Dați acolo și dă și tu, dar să nu mai dați de la. Dați, uitați, dați aici, ok, va pica. Ok, l-am luat eu, da, puneți-l acolo. Să vedem acum, ok, deci a picat. Uite, dar să ăsta, dumneavoastră puneți, ok, va picat ăsta. Bă, ăsta nu e chiar așa de interesant. Dar e interesant pentru că unde sunt așa de mari și să vedem care să câștige între ăștia doi, dar ce să vedem. Acum nu o să fac nimic, nu o să folosesc eu asta. Ok, dar să l-a câștigat. Da, gen... Easy! Nu, Dariusele, tu mă trolezi pe mine, ia vino fix aici, vino în fața mea, Dariusele. Da, Dariusele, acum în momentul ăsta vii și tu, dă-te că tu, bă, mă, ți-a cerut cineva părerea, așa cream și eu, stai deoparte. Dariusele, uite-te la mine, ok, ai trolat cumva? Nu, mami, nu! Nu, uite-te la mine, că văd că te uiți într-o parte, asta înseamnă că minți, știi ce înseamnă asta, nu? Știi ce înseamnă asta, nu? Știi ce înseamnă asta, nu? O să le spun tuturor colegilor tăi de la școală că ești default pe Fortnite. Nu! Ok, ultima șansă. Putem să facem, vă rog eu frumos, să jucăm o luptă corectă, Skibidi? Ok, Rafaele. Bă, Dariusele, du-te până în colțul ăla, că am auzit că sunt niște burgeri în chestul ăla din spate. Burgeri! Acum, stai. Dariusele, nu există burgeri aici, așa, hai, dați acum. Mă, Rafaele, Dariusele, vezi că ți-am pus niște burgeri acolo în chestul ăla și sunt ultimul burger pe care ai pus să mănânci, că eu am ceva de discutat cu Rafael repede. Așa, spune și tu acum, că dacă nu facem ca lumea și iară mă trolează, nu o să mai vă voie să mănânce burgeri toată viața lui și o să-i spun la toți colegii lui și la toată lumea din școală că este default pe Fortnite. Înțeles, a spus 2000 de ore asta, mamă, zici că default pe Fortnite, wow, ce mamă când sunteți, adică pe bune. Bă, eu vreau să facem, vreau să nici că uitați că așa auzi, dar ca și râs, îmi pare bine. Ce faci, defaultule? Mai zi tu ceva, la fel așa ziceam. Defaultule, vezi că dacă nu facem lupta Skibidi și arăt te prostești, mă, defaultule, vezi că o să afle toată școala că ești default și că n-ai V-Bucks. Nu trebuie să fie singura persoană care se prostește aici la lupta Skibidi și Dariusele cel mai normal, da, aici dintre toată lumea, adică dintre dumneavoastră și el, Dariusele cel mai normal și nu face nimic și îi spuneți lui Dariusele să joace cum trebuie la lupta Skibidi și dumneavoastră nu dați să joace. Mă, tu-ți permis să-mi spui mie ce să fac? Așa credeam și eu. Hai să facem mai repede lupta Skibidi. Ia uite, mă, eu am polițist aici. Haide-mă mai repede. Da, aveți polițist, te-a să vedem care să câștige. E clar că alu, dar să uitați puțin la el cum arată și pe bune, adică gen... Nu, nici păi dă-i aia, stai, bă, cum adică ia, stai puțin, că și eu am avut ăștia mai mari și ei mei au pierdut. Păi cum adică mă voi trola cu ăsta așa, ce e asta, mă, eu pentru ce, nu pentru asta m-am înscris, mă. Mă, sper că eu tot o să-mi iau banii. Taulă, păi ce, păi, da, dacă vă comportați și voi normal și facem o luptă Skibidi, că până acum n-a fost deloc o luptă Skibidi, n-a fost absolut nimic, doar v-ați prostit voi între voi și mi-ați dereglat tot capul, numai eu nu cred că mai am creier, nu cred că mai există, cred că e undeva pe acolo, pe dedesubtul hărții acestea, dacă am putea să faci cine cum trebuie, ar fi bine și așa ar putea să câștige cineva banii. Difoltule! Mami!
mami, mami. Deci am pe Rafaele, vreau să mă revașa pe mama. Așa că facem unul la unul cu schimbitoile. Nu, dar se lasă, dăm aici pe bune. Dați odată, nu, o să dau eu pentru voi. O să dau eu pentru voi. Ăsta este al tău. Ăsta este al lui Darusel. Punem așa și hai să vedem care să câștige Darusel. I-a mai picat încă o dată, vedem ăsta și vedem că a câștigat Darusel foarte frumos. Uitați, asta a fost prima rundă de până acum. Dar se lasă. Păi stai un pic, cum adică câștigăm mereu Darusel? Mie nu mi se pare corect. Adică stai puțin. Păi cum ia stai așa puțin că am jucat atâtea runde. Nu e posibil ca de fiecare dată să câștige Darusel. Mai dăm o rundă, mai dăm o rundă. Hai să vedem ce pică. Pică ăsta și la Darusel pică ăsta. Ăsta este la Darusel, ăsta este la dumneavoastră. Punem așa, punem așa și acum hai să vedem care să câștige. Vedem că al dumneavoastră s-a băgat prima oară. Ok, al dumneavoastră... Mă, ce fai mă, Darusel, acolo? Ce fai? Nu, vine, l-ajut, hai, nene, hai! Ok, am zis că de data aceasta ați câștigat? Ok, să zicem, dar mai trebuie să câștig una să mă asigur. Păi da, trebuie să jucăm ca lumea, că până acum, practic, au fost doar astea două runde care, să zic, că s-au pus. În rest, n-au mai fost altele. Adică, practic, doar am câștigat. Adică, acum e unul, bine, bine, hai, acum care câștigă de tot, ok? Da, hai, acum e runda decisivă. Dă-te, Rafaele! Ăsta e al tău și al lui Darusel, care are, Darusel, ai pune-l, pune-l. 3, 2, hai, Darusel, omule, dată, gata, Darusel. Bă, Rafa, dar nu, unică, nu la. Abia tu, nu înseamnă că era, dar am picat încă o dată, Darusel, uite, ăsta e. Ce e ăsta, Darusel? Bă, ce, Darusel, ai pierdut. Aha, am câștigat. Haha, unde-mi sunt banii? Haideți. Nu! Intră la 3, asta este runda decisivă. Și fii atent la casa. Dar cum adică stai puțin, că tot runda decisivă a fost 2-1 pentru mine. Cum adică la ce te referi, mă, Darusele? Că poate șterg contul de Fortnite acum. Păi ia ta și lângă. Tu zici mă care ești la un mare, fii atent. Mă, tu zici mie să tag din gură, mă, ia vino mă încă. Ia sus, scoate-l mă pe Sibidia asta, că nici n-am treabă cu el. Chiar nu mă interesează, mă, Darusele. Mă, Darusele, păi cum ești permis, mă, să zici mie ce să fac? Cum adică? Păi cum adică să nu-ți permiți tu? Vreau să vorbesc și eu ceva, bă, dar nu-i mai tace gura deloc, mă, maică sliu, dar... Mă, dar Darusele, stai puțin, tu ai zis cumva că să vede că nu e maică ta sau ce ai zis tu acolo, că nu te-am înțeles bine. Da, genii! Cum nu e, mă, Darusele, că să vede clar, Darusele, de la 7 miliarde de kilometri după cealaltă parte a planetei, să vede clar că voi sunteți o familie. Nu știu, bă, Rafale, dar e nebune, nu știu, are... S-a zis cumva că eu nu sunt mama lui Darusel 2012? Eu am zis că o să plătești pentru asta, Darusele. Darusele, nu ești gata pentru ce urmează, zic să fugi. Darusele, pune-ți toate rugăciunile. Uitați-vă acolo în spate. Bă, nu mai am cuvinte, nu mai am ce să spun. Efectiv, nu mai am absolut niciun cuvânt. M-au dereglat total. Nu știu dacă o să mai am eu. Nu știu dacă o să mai trăiesc după ziua asta. Că la câți nervi și câte... Da, nu mai am nimic de zis. Tot, măcar dați acolo un like și dacă mai vreți să mai facem de dragul vostru, o să mai fac. Băi, aici acolo. Băi, stai mă așa, Darusele, păi cum adică stai așa? Tu ai zis că tu ești mai bun decât mine la fullbox-uri, ia vino mă încă, ia fii atent. N-ai, nu, fii atent, uite-te la asta. Astăzi, în acest episod împreună cu Darusel 2012, am ignorat-o pe mama lui strictă timp de 24 de ore pentru a-i vedea reacția. S-a enervat destul de rău, iar Darusel la final s-a gândit să-i facă o farsă, ca și cum dă foc la bucătărie, dar de fapt a ajuns chiar să ia foc totul. Nu vă mai zic prea multe, vă las să vedeți. Bă, Darusel, o nouă zi, bă, frate, mă, iar mănânci burger, Darusel, nici la început ziua, bine și tu mănânci burger, pe bune, chiar așa, Darusel? Bă, bă, Rafale, fii antena, bă, Rafale, vreau să zic că astăzi este o zi de burger și fii antena, bă, Rafale, Darusel, dar poți să vorbești ca lumea, lasă burger, ești odată omule, că mă enervez, bă, Darusel, nu putem să avem și noi o conversație normală, tu de fiecare dată când trebuie să vorbim noi între noi, tu mănânci burger, ce înseamnă asta, Darusel? Ok, deci fii antena, bă, Rafale, acum o să mănânc biscuit, dar fii antena, bă, Rafale, eu vreau să mănânc pe mama mea, vreau să-mi opresc, doar și pentru că ea mă enervează. Doamne, Eminem, rap god, cine ești, mă, tu, Darusel, mă, vorbește, bă, ca lumea, omule, că eu deja mă disper, Darusel, mă, îmi faci nervi toată ziua sau ce te-ai dispus să-mi faci tu astăzi, că nu te înțeleg, Darusel, vorbește, mă, cal, nu mai mânca atâția burger, atâția biscuiți, atâția, orice mănânci tu, dar... Oh, no. Bă, ok, bă, Rafale, nu-mi poate să da fie antenă, bă, eu vreau să o prind chestii pe mama mea și vreau amândoi să o ignorăm 24 de ore, că fie antenă, ce să facem, ce să facem, mă, bă, vorbește, mă, ca lumea, bă, Darusel, ce să facem, omule, bă, Darusel, bă, ești nervant pe bune, poți să fii să te cumpăr, nu, Darusel, de
ce trebuie să fii ca maica ta, Darusele? Pe bune, adică ea că e nebună și ca toate astea, Darusele, tu trebuie să fii exact la fel ca ea. Rafaele, bă, las-mă, frate, în pace, dar fii antenă, eu, Darusele, 2014, asta, 2012, vreau să o berăcăiesc pe mama mea. Ce vrei, mă, să bărberești sau ce vrei, mă, Darusele, ce vorbești, mă, omule, acolo, Darusele, poți să vorbești ca lumea, Darusele, poți să vorbești normal, așa cum faci tu, oameni, așa, Darusele, eu sunt Darusele, poți să vorbești normal, Darusele, că nu te înțelegi și vorbești. Bă, Rafaele, bă, stai, bă, ia mai fă o dată, să mă imiți, ia mai imiți o dată. Nu te mai imi, Darusele, ce sunt eu mai mulți atât, Darusele, sunt papagalul tău, hai odată vorbești, odată, Darusele, zi-mi ceea ce ai de spus, că dă 7 ore, Darusele, stau, uite cât de ceasă e, 12 minute, Darusele, deja s-a făcut prânzul, băi, ești nesimțit, pe bune, a trecut tot prânzul, Darusele, toată dimineața a trecut ca să-mi zici tu un singur lucru pe care încă nu mi l-ai zis. Ok, deci fii antenă, bă, Rafaele, eu vreau să prânzesc pe mama mea, ok? Ok, vrei să-i faci un prank mamei tale. Eu am înțeles, bărbierești mai devreme că nu știi tu să vorbești, Darusele, că mănânci toată ziua. Dar cu ce prank vrei să-i faci, Darusele, că nu te înțeleg. Pe fii antenă, bă, eu vreau să-i fac 24 de ore. Ce să-i faci, mă, Darusele, să o omori sau ce ai zis mă acolo? Să o ignori, ignori. Pe cât ai ajuns eu, Darusele, dar crezi că e o idee bună, mă, dacă ne ia la bătaie și ne dă afară din casă, Darusele, te-ai gândit la asta? Pe fii antenă, bă, Rafaele, eu sunt gata de război. Oricum, eu chiar vreau să mă dea afară din casă, dar Darusele, adică pe bune, că nu vreau, vreau să ne ducem la noi acasă, ce să stăm noi așa, Darusele? Cioc! Alo, copii, ce faceți? Haideți să mâncați, Aveți, ați pregătit? A, vreți mâncare? Păi eu până acum ce tot v-am zis. Haideți jos, dar fiți atenți că nu vă dau burger, vă dau nici nu știu ce vă dau, ce vă dau. Hai veniți jos mai repede. Bă, prostule, vin una, pui, bă, rămâi aici, dar să-l dai zis să ignorăm așa, ai 3 din. Haide, mă, mai repede jos, mă, lasă mingea asta de aici, ia să-i lasă. Bă, Darusele, mă, ce faci, mă, ce faci, mă, Darusele, mă? Hai, bă, Darusele, hai să mergem să mâncăm, hai, bine, uite asta. Alo, copii, ce faci? Bă, unde mă duceți, mă, Darusele, cum stai rândi așa? Darusele, mă aude cineva? Copii, alo, alo. Ce faceți, mă, pe aici? Ce faceți, mă, pe aici? Să rămână, puteți să ne puneți și nouă masa că vrem să mâncăm? A, dar asta, uite, vaza, a adus vaza înapoi? Să vă puneți masa, ok, uite vaza. Chiar nu mă interesează vaza. Lasă-mă de aici supă și mâncați, mă, spera, nu mai mâncați vă. Ce teleportezi așa, omule? Păi, dar să le cum de teleportat ai venit? Ai fost aici, ai fost acolo, te-am văzut aici, ce s-a întâmplat? Păi nu știu, bă, Rafaele, bă, dar eu vreau supă. Mami, pus, să nu lasă. Ok, deci mi-a antenă, bă, Rafaele, eu zic să ne jucăm Minecraft. Hai, bă, dar să le, păi nu, dar să le lasă-mă, stai puțin, vin înapoi, ia mă câte ceasul, câte ceasul, știi să citești ceasul, bă, dar fii atent, dar să le, cu ce seamănă ceasul ăsta, seamănă cu o firmă ceva sau cu ce seamănă? Seamănă cu nasul tău, foarte mă, ce s-a dat cinerul de masele pe unde te duci, mă, n-ai terminat de mâncat, mă, vină mă încoace la bucătărie, mă, ce faci, mă, aici, bă, Darusele, ia vină încoa, ce te bași tu, bă, aici, la toaletă, știi că asta e baia lui taic, tu n-ai voie aici, mă, Darusele, dă-te, mă, jos de pe toaletă, că n-ai voie, mă, dă-te, mă, jos, stai, mă, bă, ce faci, mă, aici, alo, mă, aude cineva, alo, mă, aude cineva, ce e, bă, ce are, mă, asta de nu mă aude atâta, mă, Darusele, ce faci, bă, de ce nu mă aude asta, mă, ce are, mă, asta? Alo, terminați, gata cu atâta gura, gara, trenul, ce sunteți dumneavoastră? Aici vreau să să vorbesc cu dumneavoastră. Mă ziceți că nu vorbește nimeni și dumneavoastră vorbește peste noi și nu ne lăsați să vorbim absolut deloc. De ce credeți că nu vă bagă nimeni în seamă? Păi dacă nu mă aude nimeni, eu am încercat să-i zic să vă vin cu frumos să vă dau de mâncare și a ieșit din baia asta, că dacă intră taică lui Darusele și vă vede aici să supără, ne bate pe toți trei. Și cine e tatăl lui Darusele? Asta voiam să întreb. Nu știu, când o să vină, că a plecat după lapte și nu s-a mai întors. Dar bă, nu știu, bai de bă, Darusele, mă, unde ești, mă, vino, mă, ce faci, mă, la biroul lui taică? Tu mă vino, mă, încoace. Ce faci, mă, în dormitor aici? Mă, vino, mă, încoace, n-ai voie aici. Biroul lui taică-so, așa arată, ce face taică-so aici? De ce are o cameră de fetiță, taică-so? Taică-so e fetiță? Posibil, nici nu știu cine e taică-so, mă, ieși, mă, din dulap. Okay.
veniți mai jos la mâncare, mă, nu mă aude nimeni. Deci familia asta e cea mai ciudată familie, pe bune. Nu înțeleg care e fa... Bă, dar să-le chiar ai o mamă ciudată, rădător, nu mai am cuvinte, adică, pe bune. Hai, mă, bă, dar să-l da, ce să mai mâncăm? Auziți, aveți să ne mai dați și nouă ceva de mâncare, că noi am mâncat și ne mai încă mai e foame. De exemplu, mie chiar încă mai e foame. Posibil ați mâncat, dar dacă ați fost așa obraznici, supă, supă, tată, supă. Asta e tot ce mâncați azi. Ah, ok, ok, hai, bă, dar să-l să mâncăm. Mamă, dar să le bă, dar mă desper cu mai mult. Mă, unde mă duceți, mă, unde mă duceți, mă, înapoi la masă, înapoi, mă, bă, unde mă duceți? Alo, alo, dar Iusele, cred că uitat că ești pe desi, n-ai voie să vă jucați, mă, ce faceți, mă, aici la televizor, mă, alo, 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 ce faceți, mă, aici la televizor, alo, n-aveți voie, ce se întâmplă aici? Vreau să spun ce, bă, unde te duci, mă, omule, bă, bă, dar unde mă duceți, bă, dar Iusele, ce faci, mă, aici, mă, ia vină, mânca, unde, ce cauți, mă, aici? Mă, ce locul ăsta de aici? Bă, dar Rafaele, unde ce? Unde te duci, mă, ce cauți aici? Trei jos! Terminați, gata că mor! Doamne, iartă-mă, ce familie de nebuni avem aici! Nu na, mor, ia-mă supă și mănâncă supă, că burgerii numai eu am voi acum! Da, ok, nu mă interesează pe mine. Bă, dar Rafaele, unde te duci, mă? Alo, dar Rafaele, unde-i, mă? Unde-i, mă, ăsta? Unde ce faceți, mă, jos? Alo? Hai să ascundem, aici, ascundem-te, Unde mă duceți, mă, ce faceți, mă, aici? Vine, mă, unde sunteți, vire, unde? Bă, ce căutați, mă, vire, aici? Cine mă prinde la pe aici? Cine mă, păi cine mă pe aici, mă? Mă, cine mă, bă, unde sunteți, mă, toți? Unde v-ați dus, mă? Ok, da, uite, o să mă duc acolo. Bă, frate, nu înțeleg care e faza cu familia asta. E o familie de nebun, bine că am plecat. Acum, bă, dar nu știu, dar să le vină, bă, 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 bă. Au, ai acolo, dar să le, bă, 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 dar să le, dar să le. Unde ce zici, mă? Alo, dar să le. Mă, ce căutați, mă, mă, unde sunteți, mă, ce căutați, vire aici, bă, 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 unde sunteți, mă, că v-au dus subsol aici, ce faceți, mă, aici? Ok, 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 stați puțin că nu e bine, a, m-a văzut. Mă, Rafaele, ce faci, mă, aici? Doamne, unde-i, mă, Rafaele, ajută-mă să-l găsesc mai repede, vino, și numai, ce faceți, mă, copii, aici, ce faceți, mă, aici? Dar să ne uităm hockey, aia, ce faceți, mă, aici? Dar să ne facem baie, hai să facem baie. Vin, aia afară, aia afară. Hai, Mă, dar eu știu ce faci, mă, piscina, e primăvară, nu s-a încălzit încă până-i. Doamne, păi așa faceți, mă. Păi bine, păi ce faceți, mă, mă, e normal că ți-i prind, dar să le prind, mă, intri în apă, ce vrei să-ți fac? Ia-te-mă acolo, ia-te-mă acolo, că dacă tot așa să înghezi. Mamă, doamne, nu mai pot, cred că mă duc până afară să mă prind și las casă deschiată, poate ajung, poate, doamne, ăștia-i fură cineva pe copiii ăștia, că nu mai pot cu ei, doamne, bă. Bă, dar are o gură mare, rău, maică, salutare, să nu știu, vorbește așa în continuu, taca, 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 nu se mai oprește, frate, nu înțeleg care e faza, zic eu un tren, mă. Mă, ce faci, mă, aici, tu, parcă erai jos, ce cauți aici, mă, ia, vină, mânghe, bă, ce faci, mă, aici, mă, ia-și mănâncă supă, ia, lasă-mă în pace. Bă, da, unde s-a dus, mă, ăsta, bă, da, uitați ceea ce spuneam eu, bă, frate, nu înțeleg, bă, dar să hai să mergem, fii atent, hai să mergem, să ne prefacem că și încă mergem la școală și la astea, să-ți vadă că sunt de cuminte așa. Bă, copii, dar voi n-au zis, mă, să stați cu minți, lăsați-mă în pace, mă, ce aveți, bă, unde plecați, mă, ia vină, bă, ce faceți, mă, că cine nu... Bă, frate, ce e cu gălăgia asta în casă, oamenii răște, dar omule, dar se, hai să mergem la școală, hai în față să luăm mașina, dar se. Bă, ce la școală, ce faceți, mă, la școală, bă, ia veniți, mă, încoace. Bă, da, mă termină psihic, bă, bune, maică s-a mă termină psihic, la cum vorbește în continuu, bă, frate, nu înțeleg care e faza cu maică s-a, dar în final să luăm mașina. Bă, dar Rusele, unde, mă, Rafael, unde, bă, bă, Rafaele, n-ai voie să conduci, cum adică? Unde vă duceți, mă? Unde? Alo? Nu mă aude cineva? Bă, copii, bă, mamă, bă, dar ce mă enervează, doamne, bă, alo, n-aveți voie să conduceți. Bă, dar ce țip așa, măi, câta, bă, dar Rusele, s-aude de la 7 miliarde de metri de distanță, de oriunde, mă, dar Rusele, care-i faza cum e, de ce așa, dar Rusele, adică, acum pot să înțeleg, dar Rusele, de ce ești tu așa de nebun, dar Rusele, dar pe bune, mai gata întrece absolut orice măsură, dar Rusele, dar tai câtă cum e. Nu știu, că tatăl meu s-a zis să ia lapte. Ok, dar să... Dar să... Uite unde e... Bă, tu motocicleta ai lăsat-o de aici de 7 luni de zile, dar să... Tu vezi unde e motocicleta? A, ups, ia, bă, la școală, la... A venit bossul, dar să-l 2012. Mă cheamă Dar Rusel, am ca pachel, îmi plac burgerii și Rafael e ghidele meu, ei! Ia, bă, dar să... Ai înapoi, că deja ni s-a luat de șoală cum ar veni, am venit, așa, acum mergem înapoi acasă, bă, dar să trebuie să mai ignorăm, că mai cât a rămas acolo și gen, noi trebuie să ignorăm pe ea, nu trebuie să ignorăm pe nimeni cum ar veni aerul. Mă urcă, mă, hai, du-te cu bicicleta așa. Mă, ce caută? Mă, copii, ce faceți, mă, aici, bă? Bă, intrați în cartul meu de golf, mă, nu vei rușine, mă, ia veniți, mă, încoa. Hai, mă, mai repede și cu cartul ăsta de golf, că nu merge, bă.
faceți-mă, bă. Hai să mergem la Baul, Arsel. Bă, mi se desumflă roata, copii, bă, mi se desumflă roata, ajutor, ajutor. Mă, nu mai merge, mă, Baul, te șeau pe jos. Piciorul, au. Mă, dar Arsel, ce se face acolo de la 7 km? Bă, doar, doamne, dar Arsel, bă, ce are, mă, dar Arsel, că nu înțeleg. A făcut căcuța pe mine. Foarte amuzant ești tu, dar Arsel. Bă, dar unde, bă, trebuie să ajungem la maică-ta, mă, dar Arsel. Bă, păbule, adică noi suntem aici la bowling, dar maică-ta unde s-a dus? Că văd că nu mai e pe aici. Unde? Dar Arsel, stai puțin, că noi trebuie să ignorăm pe ea, dar Arsel, dar Arsel, dar n-a venit după noi, trebuie să... Hai! Bine, dar Arsel, ignor, nu mai ignor pe mine, omule! Gata, dar Arsel, hai să mergem, trebuie să o găsim pe ea ca să o facem să vină după noi, dar Arsel, că așa nu se poate, urcă. A, uite, fii atent, dar Arsel, așteaptă să ne vadă. Hai că nu ne vede, stai puțin, stai pe aici. Hai, bă, dar Arsel, să facem o mișcare pe aici. Hai, că tu nu mai vine. Bă, ce că... Trei băluși! A, câștigă, fraierii! Unde te duci, mă? Ce ăsta? Ce locul ăsta, Darsel, aici? Ce locul ăsta, Darsel? Unde suntem aici? Uite, mă, ce căutați, măi, a venit să mă încoa! Mă, alo, Darsel, Rafael, ce căutați, mai aici, în băie la fete? Veniți mă încoa, ce, mă, cum adică... Darsel, unde sunteți, mă, toți copii? Bă, ce faceți, mă, cum adică, cum se uitați în băie la fete? Pe unde v-ați fost toți, mă, ce căuți, mă, întulap, n-aveți... Alo, m-aude cineva? Alo, m-aude cineva? Darsel, bă, ce faci, mă, aici, cum te pe unde te bă... Alo, Darsel, vină înapoi, Darsel, vină, vină, atunci, dacă nu m-aude Darsel, cred că o să arunc toți bărgării, trebuie să arunc toți bărgării ăștia la gunoi atunci, cred că dacă nu-i vreau Darsel și nu m-aude, cred că o să mă duc să aduc, arunc bărgării ăștia. Bă, Darsel, dar vorbește în continuu, nu se mai oprește, nu poți să mai vorbesc, Darsel, nu se mai înțelege nimeni, dar nimeni că vorbește mai cât în continuu. Bă, fii atent, bă, Rafael, la prefugim, 1, 2, 3. Vreau să-i plecat, Darsel, voiam să facem o cursă, stai puțin să fie lângă ea, bă, dar mă enervez, Darsel, dar nu se mai oprește, bă, din vorbit, bă, dar în continuu vorbește, Darsel, mă doare capul, adică pe bune. Arunca fartul! Ok, Darsel, ia, fii atent, unde stai, afra mașina, Darsel, afra mașina, uite-te puțin, afra, hai că mergem cu motocicleta, că am rămas cu motocicleta, Darsel, hai să mergem acasă, tot încercat. Bine, conduci, da, dar să hai să conducem, da, dar să le condu, tu, nu, du, aia repede acasă, dar să le să vedem cum mai putem ignora, dar să le că deja gen face ca toate alea, bă, a, fii atent, hai să ne jucăm într-un fel să încercăm să facem ceva ca și cum să ne jucăm un joc cu ea, fii atent, gândește-te tu la un joc cu care putem să ne jucăm gen așa să vorbim și asta și să nu mai băgăm în seamă, nu, dar să le un joc pe bune, gen, nu jocuri pe calculator. Nu, gata, dar să le taci cu puștile tale, dar să le ai cam aici în acasă, bă, dar pe unde ești, mă, dar să le pe aici, mamă, dar să le câte, ok, hai să mergem pe aici, bă, dar să le, da, unde să mergem, hai să mergem aici la masă și fii atent, dar să le, stai să le, am o idee, vină repede, unde ești, dar să le, a, piciorul meu, bă, Rafale, m-a luat la picior, da, mă, gata, dar să le, fină, repede, să facem treaba asta, dacă vine mai aici, nu putem să mai faci, bă, dar să le, fii atent, ce idee mi-a venit, bă, dar să le, mi-a venit o idee genială, dar unde mai tare cu așa de gunoi, ce ai cu coșul de gunoi, dar să le, te cauți prin el sau ce faci? Ia, mă, ce, așa, bă, Rafale, fii antenă, am găsit o cartofă ăsta și fii antenă, bă, Rafale. Nu, dar stai puțin, lasă cartoful ăla, că e de poliză, nu mai știi că ți l-a dat atunci, dar să le și n-a trebuit să-l mâncă și așa, dar fii atent, bă, dar să le, hai să facem așa, nu știu dacă ajuns acasă să ne uităm și asta, dar fii atent, dar să le, dacă ajungi acasă, să facem ca și cum că am dat foc aici la bucătărie, să se spire, să vină în partea asta, știi ce zic? A, da, chiar, stai, așa. Păi, da, hai să vedem dacă, bă, cred că am văzut pe ceva. Familie de nebun, pe bune, uitați-vă puțin la ei, dar să zici cum ai, că hai să-i filmezi, acum să-i pun pe TikTok foarte frumos, să-i filmezi pe amândoi cât de nebun sunt, wow, uitați-vă puțin la maică, salut, dar să-i uitați-vă la Darius, adică ce mai, gata.
Astăzi, în acest episod, am vrut să o spionăm pe mama strictă a lui Darusel 2012, așa că ne-am gândit să facem o cameră secretă sub camera ei, dar când am săpat, am găsit un mare bunker sub casa ei. Foarte impresionant, sincer, pentru că am găsit și două intrări secrete chiar în acel bunker, pe lângă ce găsisem noi. Dar da, i-am făcut și o mare farsă, Darusel s-a gândit să-i pună un șarpe în cameră în timp ce doarme. Ei bine, reacția a fost una de nedescris și aproape s-a întâmplat o tragedie. Nu vă mai zic prea multe, vă las să vedeți. Hai bă, Darusel, ia l-ai dat mă mingea pe Felinar, vezi să nu te mai spargi aici, să nu mai spargi ăsta, Darusel, că data trecută acolo l-ai spart, văd că l-a pus, maică ta, văd că și l-a făcut acolo, Darusel, dar ce tot faci mă, Darusel, hai mă că ți-o ia eu, uite, gata mă, bă, fii atent, Darusel. Ce faci bă, Darusel, cum îți e ziua? Bă, fii atent, bă, la fel e ziua, vezi, o zi burgărească. A, wow, ca de fiecare dată, logic, ok, Darusel, fii atent, cam așa, bă, Darusel, trebuie să facem acum ceva interesant, fii atent, vino repede aici, fii atent, Darusel, ia uite ce am eu aici și gândește-te la ce mă gândesc și eu, Darusel, ia uite de puțin, ce scrie pe Acacia Plencu ăsta, ce scrie, Darusel, ia citește. Ghost? Doamne, Darusel, ghost, adică la fantomă, Darusel, unde te spionam eu și toate chestia asta, desfăceam prank, Darusel, de mă băgam prin perete și prin astea. Astăzi fii atent, Darusel, uite, dacă te uiți pe jos aici, este, practic, vezi asta aici, Darusel, este cum ar veni, este podeaua, da? Și podeaua de sub la, bă, nu sparge, omule, că cazi aici la maică ta jos, Darusel, vrei să ne bată? Fii atent, Darusel, deci cu podeaua aceasta, Darusel, noi astăzi va trebui să construim o cameră secretă de gaming, Darusel, la maică ta acolo, jos în cameră, și fii atent, Darusel, cum procedăm. Pentru prima oară, Darusel, o să ajungem la ea în cameră, vedem dacă ea e acolo. Dacă e acolo, tu trebuie să-i zici că îți este foame, Darusel, te duci la tine în cameră. Bă, ce faci, mă, ești atent la mine sau ce faci? Ia, da, bă, Rafa, ia, zi. Bine, Darusel, vorbește ca lumea și lasă-mă în pace, Darusel, așteaptă să asculți aici, deci fii atent, Darusel, îi zici că ți-e foame și așa pleci, eu după încep acolo, per cum să fac, cum ar veni, să spar acolo, să fac partea asta, Darusel, după aceea o să vin și eu la masă acolo la tine, Darusel, o să mergem, Darusel, mă, ce, Doamne, iartă-mă, bă, Darusel, poți să mă asculți sau ceva? Da, șeful, stai, șeful, să trăiți! A, ok, mersi, Darusel, hai, vedem că ne înțelegem mai bine așa cu șeful, cum să trăiți, bine, Darusel, mersi, și fii atent, Darusel, după ce facem astea, o să stau eu să țin eu de vorbă, Darusel, și tu, practic, construiești acolo camera de gaming, ok? Hai să mergem, hai să mergem! Okay. Nu acum, băi, acum stic rău de tot, Darusel, am înțeles. Hai să iau eu astea, să pregătim astea pe aici, să vedem cu astea, că momentan sunt doar chestiile astea, dar bine, o să trească să le dau, Darusel, dar sunt curios, sperând totuși că o să reușim să facem treaba aceasta și cu tot cu ocazia aceasta, poate și spionăm pe mama strictă, să vedem ceea ce are de sudat. Mami! Alo, mami, ce faci, Darusel? Ce faci? Salut, Rafael, ce faceți, copii? Alo, bună dimineața, bună dimineața. Bună dimineața, bună dimineața, e cam 5 ceasul, dar bună dimineața. Zi, Darusel, ce? Mi-e foame, mami, nu m-am mutat. Ah, ți-e foame, bine. Hai că vin acum să dau de mâncare. Rafael, tu vrei ceva de mâncare? Da, faceți și mie, dar eu mă duc până sunt la mine în cameră, că mai aveam niște treburi de rezolvat. Ah, ok, bine, și hai, du-te acolo, mă, să dau de mâncare, hai, da, hai, dar să le vin la bucătărie. Ok, vedem că pleacă acum, planul nu merge perfect. Momentan este totul foarte, foarte perfect. Ok, ne uităm în partea aia, au plecat, au ajuns acolo. Acum, hai să lăsăm ușa deschisă, că tot și era deschisă. Să vedem așa și ne ducem în partea asta. Vedeți că eu de-aseară am încercat aici să fac așa puțin, să spar blocul acesta, ca să pot să pun ghost blocul acesta. Uite, după aceea mai sparg ăsta jos, punem ghost blocul și aici am căzut. Practic și tot așa o să fie drept în jos în partea asta. După aceea, eu aici trebuie să pun ladder-ul acesta, bă, frate, să sperăm că totul o să meargă totul foarte, foarte bine, că dacă mă uit în partea asta, ok, în partea asta nu trebuie să pun și am făcut așa și de aici va trebui să plece practic totul. Din partea asta totul arată foarte, foarte genial și chiar sunt curios dacă o să ne iasă planul acesta, să sperăm. Eu zic că o să fie ceva super șmecher și abia aștept. Bun, acum hai să mergem afară să vedem, trebuie să mergem la mine în cameră. Bă, dar să stai așa că mă duc până, stai mănâncă și mănâncă până la mine în cameră, că mi-am uitat ceva, vin acum, așteptă-mă acolo. Tu ce nu mergi să sar, bă, tu ce nu poți să plec, gata, aolo, cred că vine, stai că las-o și așa. Stai că cred că mă duc până la baie întâi, stai puțin. Nu, până la baie, sper că nu vine la baie, bă, frate, a zis că vine la baie, ok, deci ies în partea asta, ies, ok, că n-a venit, mă duc aici, ciul, mamă, ce bine, mamă, frate, am crezut că a ajuns în cameră, doamne, ce bine. Avem baie și la mine în cameră, dar ok, lasă acum, n-are nicio problemă. Ok, hai să mă duc până la mine, că mi-am uitat ceva, mi-am uitat, uite, mi-am uitat laptopul deschis, trebuie să stau aici să... Închid, ok, perfect, hai să mă duc la bucătărie. Darusel, era să mă vadă, bă, din cauza ta, Darusel, mă, ce-ai făcut? În fine, ok, numai când ai văzut asta, ia tu, Darusel, astea, fii atent, îți dau asta, Darusel, aici te pui trău. Darusel? Darusel? Unde ești? De ce nu ești la bucătărie? Alo?
Tarasel, fugi și îmi spui că ai mâncat. Tarasel? Spune că ai mâncat. Păi ce ai aruncat asta, Tarasel? Mama, o că trebuie să plecăm de aici, trebuie să plecăm de aici. Vino repede. Tarasel. Nu repede, Tarasel, dar vino. Tarasel, unde ești, mă? Alo. Alo, Tarasel, dar ce faci, mă? Ce faci, mă? Unde ai fost, mă? De ce n-ai mâncat? A venit după mine să mă cheme să vin și la masă. A venit după mine. Ok, haide, ia și tu niște burgeri că au mai rămas. Vedeți că eu trebuie să mă duc până în oraș, am niște treabă. Opa, stai așa că i-am luat eu. Vezi că trebuie să mă duc până în oraș, că am niște treabă. Să fiți cuminți. A, da? Vă las. Vezi că ți-am lăsat ție cheile, că știu că tu ești mai responsabil, nu știu, n-am încredere în oraș. Mă duc până la în oraș, că am niște treabă. Hai să fiți cuminți, ok? Distrați-vă, pa, pa. Ce? Puteți să vă întoarceți, să nu aveți griji, că noi o să fim tot bine, o să am eu grijă. Dar să-l puteți să vă întoarceți când doriți dumneavoastră, cu atât mai mult, mai bine. Sunt convinsă, vă știu pe voi. Haideți, distrați-vă acolo, să vă jucați frumos, ok? Hai, pa. Gata, hai, mă dor, să le vezi că merge bine acum, puteți să le e bine, bă, dar să le să sperăm că nu vine prea devreme. Acum, hai să ne apucăm de treabă, bă, dar să le fii atent. Acum, hai să ne apucăm, practic, sunt și eu aici, dar să le foarte frumos. Lasă-o și deschisă, că așa era, dar să nu prindă, să nu ne prindă așa. Și vine acum, vino repede. Și acum, hai să ne apucăm aici, dar să le. Deci trebuie să facem aici locația asta, dar să le. Hai să vedem de cât o facem, bă, dar să le. Nu știu, eu zic că ar trebui să o facem cam așa, eu zic, e cam ok, așa. Tarasel, ce am găsit? Tarasel, ce e asta? Ce e asta? Tarasel, ce ascunde mama ta? Tarasel, ce e asta? Tarasel, e bunker. Tarasel, ce e bunkerul ăsta? Unde e? Tarasel, uite ce bunker ascunde. Tarasel, tu știi bunkerul ăsta? Nu, mami! Tarasel, nu trebuie să ne prindă. Mama, fii atent, e mult mai bine cu locul ăsta, că putem să. Mama, bine că te-ai dus tu, bă, Tarasel, dar n-ai fost prost degeaba, Tarasel, te-ai dus tu în față, dar te-ai dus cu ceva, Tarasel, parcă și știai, bă, Tarasel. Iată, bă, și pleci, mai câte pe aici. Bă, mai câte, dacă vine aici, dacă ne-ai mințit că sunt cine oraș și vine aici, Tarasel, ce ne facem? Că dacă vine aici, cu ce ne facem, Tarasel, pe bune? Nu știu, bă, Rafalia! Tarasel, vine în partea asta, mă, să-i dăm în partea asta, ce mai... Tarasel, nu pot să cred așa ceva și noi n-am știut, vino repede să vedem ce am descoperit, dar Tarasele, că nu se poate așa ceva. Vino repede, uite-te unde ieșim, dar Tarasele, aici. Nu te cred, Tarasele, tu știai de asta? Bă, Rafaele, eu știam, bă, Rafaele, pentru că eu cu camera asta, că știam ideea asta, că fie antenă, bă, Rafaele, eu chiar Nu, dar Tarasele, deja vorbești prost, Tarasele, nimeni nici nu te crezi tu ce vorbești. Acolo, mă, Tarasele, că tu ai făcut, deci tu ai făcut camera asta, dar n-ai făcut-o special că știai pentru mine. De unde știai, Tarasele, nici măcar nu mă cunoșteai când ai făcut tu camera asta, Tarasele, în fine, unul dacă dă jimichele, tot aici, bă, Tarasele, aici te ascundeai tu, de maică ta și când, gen așa, când aveai unde să stai? Da! Ah, ok, Tarasele, să poate spune și așa, bă, dar vezi că e interesant aici, bă, acum trebuie să urcăm înapoi, dar să scuze că sparg pe aici, bă, mamă, cât de jimichele, frate, aici și putem să facem, practic, dita mai camera și avem și intrarea asta aici, ceea ce este foarte, foarte bine, că avem mai multe intre pe unde putem să intrăm aici și nu putem să intrăm doar pe la maică sau prin cameră. Vino. Ce idee ți-a mai venit, mă, dar să ai mai repede, dar să pregătim camera aia, dar să că după vine mai... Să... Du-te, mă, dar asta ai făcut acum? Asta ai făcut... Păi și ce faci aici acum? Bă, dar nu, că... Bă, dar să nu, că trebuie să fim acolo, că practic trebuie să vedem pe ea, nu trebuie să facem așa, că acolo să vedem la ea în cameră, dar să nu facem aici, că acolo aici nu mai vedem, deci trebuie să vim aici. Că uite, dacă venim aici, dar să și ne urcăm fix în partea asta, putem să vedem la ea în casă. Uite, dacă vino sus, dar să le... Vino aici, vino mă sus, omule, vino sus. Aoleu, bă, dar Ok, deci doar să le-a zis că cei care se uită acum la videoclip, ca dacă nu l-ați înțeles că vorbește pe limba lui, practic trebuie să nu-i spuneți mamei lui, practic, de ceea ce face el aici. Ok, dar să le-am înțeles cu toții, dar să le... Hai să ne apucăm acum să facem camera asta, facem și pereții frumos sau îi lăsăm așa, dar să le... Ce spui? Facem frumos, cum să nu știți, simțiți? Bă, dar să ce faci, mă, iar ai răcit, mă, omule, bă, dar să le spargi... Aolo, bă, dar să le... Pune la loc, așa. Pune la loc, dar să le așa, pune la loc și în partea asta, și în partea asta. Stai mă mai repede că poate să întoarce maica ta acasă, dar să le cine și aude aici, dar să le tu gândești? Nu. Ha, păi normal că nu gândești, dar să le ce să gândești tu, mă, dar nu mai sparge aici, știi ceva? Băi, eu ce să lăsăm așa, că arată interesant. Hai că tu faci acolo, eu mă apuc aici, fac deja setup-ul, dar să le cum să spune partea asta așa. Stai. Hai, bă, dar să le la treabă, să nu mai stăm aici, deci fii atent, așa, pune, bravo, copii, bravo. Vedeți că am venit până apoi acasă, că am uitat ceva, alo. Mamă, dar să... M-au zis cumva, alo. Bă, vă aud, dar nu știu pe unde, alo. Bă, ne-au...
Mă, simți la voi în cameră, stați că se aude din partea asta, dar... Bă, unde sunteți copii? Se aude de jos, bă, ia stai așa un pic, mă, stați la mine în cameră. Eu, stai rămâi aici, am făcut... Nu stați cumva la mine în cameră, mă, copii, ce faceți, mă, aici? Bă, ce se întâmplă, mă, aici? Bă, Rafaele, unde-i mă celor și ce faceți, mă, la mine în cameră? Ne jucăm față ascuns, trebuie să-l caut pe dar există să mă caute, dar el nu știu unde s-a dus acum. Ah, ok, hai că... Bine, hai că nu-i zic unde este, așa că am uitat ceva în baie, vin imediat. Ok, dar de ce ați venit? Ați uitat ceva sau de ce ați venit aici? Da, am uitat ceva important, hai că am treabă, trebuie să mă grăbesc, n-am timp. Vezi că v-am mai lăsat, vă mai las aici niște burger dacă vreți, hai, pa! Mulțumim, dar auziți, e supărare dacă mă ascund la dumneavoastră în cameră, e vreo supărare sau ceva? Nu, dar ai grijă să nu spui ceva și să nu cauți prea multe, că poate găsești ceva ce nu trebuie. Bine, hai, pa. Mă, bine că a scăpat, frate, ok, deci trebuie să stau aici, să sperăm, frate, că uitați-vă, dacă mă uit așa prin partea asta, ok, deci vedem că a plecat, ok, nu să uităm partea asta pe geam, e bine, acum pot să plec liniștit în cameră, mă duc aici jos, ok, foarte frumos, dar Răsile, ce mi-ai făcut, bă, ce faci, omule, de ce ai scos, ce faci, omule, bă, dar Răsile, dar ce faci, dar Răsile, aici, că, și unde, păi și unde punem calculatoarele și astea, dar Răsile, cum au loc calculatoarele, tu gândești? Păi unde să-l mut, oameni, bă, dar Răsile, ți-ai bătut joc de locul ăsta, mă, oameni, bă, și ăsta, ce unde-l pui, mă, mă, dar Răsile, bă, joc, du-te la par, bă, dar Răsile, nu mai pune asta, lasă-l așa, dar Răsile, punem partea asta, așa, pune, bă, pune-mă ca lumea, așa, bravo, și ăsta lăsăm pe ăsta sau fii atent, ia fii atent, îl lăsăm pe, fii atent, hai să-l lăsăm pe ăsta, dar Răsile, care arată mai interesant, că e la fel, apropiat, ăsta e ca al tău, cum ar veni de acasă de la noi, ce pune acum scaunul, dar Răsile, ok, ce-ai pus scaunul, bă, dar știi și tu să pui un scaun sau, dar Răsile, dă-te mă la parte, lasă pe mine, te ocupă de, pune flori, pune chestii, dar Răsile, pe aici, prin spate, nu știu, fă și tu altceva, fă designul, fă pe aici frumos, tot, lasă ăsta, că mă ocup eu aici, ok, deci lăsăm ăsta, cred că facem ceva de genul, hai să punem ăsta, care arată mai interesant, sincer, că arată interesant, pentru că se potrivește, practic, cu subteranul și așa, acum, dar Răsile, ce să mai facem prin camera asta? Sănătate, dar Răsile, sănătate, dar dă-ți asta așa, că de-aia tu și ești omule, că ai, cred că ești alergic la asta, mă, dar Răsile, dar tu nu știi că mai avem altfel de plante, dar Răsile, uite, avem plante din acestea, dar Răsile, uite ce plantă frumoasă spun eu aici, ai mai văzut așa ceva, dar Răsile, vreodată în viața ta? Nu, bă, Rafale, dar lasă pe asta, că mi-mi place asta albastru, uite, bă, bine, floarele lui tataie, dar poți să vorbești ca lumea, dar Răsile, și să nu te mai bâlbâi atâta, omule, doamne, dar Răsile, fii atent, stai că trebuie să-ți dau aici, poate nu te mai, de fapt, de la bărgărești, te bâlbâi și mai rău, dar Răsile, în fine, așa... Bă, Rafale, fii atent, bă, Rafale, eu acum trebuie să fii atent, bă, Rafale, eu sunt atent, bă, Rafale, așa că fii atent, bă, Rafale, ce poți să ne... Da, Eminem rap, gata, tu ești, dar Răsile, am înțeles tot ce ai vorbit tu, dar Răsile, aici, ok, dacă a înțeles ceva, cineva ceva din cel, dar Răsile, chiar sunt curios, deși nu cred, hai să vedem ce mai putem să mai punem, dar Răsile, fii atent, hai să mai punem un dăsta, dar Răsile, arată interesant cu partea asta de jos, că suntem aici în subteran, bă, și ce să mai punem, dar Răsile, hai să punem un televizor, că tot e, fii atent, dar Răsile, că tot e subteran aici, uite, punem ăsta, să avem aici încălzitor, să facem aici focul foarte frumos în partea asta, dar Răsile, și ar trebui să mai punem un televizor, dar de care, hai că punem din acesta ceva de genul, dar și unde punem televizor, hai că-l punem undeva pe aici, ce fată, ce nu, eu zic, arată interesat, bă, dar ce tot faci acolo, dar Răsile? Eu calculez, dacă 1 plus 2 egal 2 și fac acea matematică, stai, eu am uitat că a repetat clasa. A, tu ai repetat clasa, dar Răsile, pe ce clasă, dar Răsile, tu nici n-ai făcut nimic, dar tu nici măcar nu știi ce aia școală, dar Răsile, că să vede pe tine, dar Răsile, cum vorbești cu asta, dar nu mai spune nimic, ia să mai vedem, ce să mai punem noi pe aici, dar Răsile, chiar sunt gureți, hai să punem, nu știu, ce asta e, lampă, ce asta, ia să vedem, ce lampă e asta, mă, dar Răsile, arată interesant lampa asta, că n-am mai un stăpân acum, dar Răsile, ia să din ce locuri mai avem, un pat, eu zic că ar trebui să fie frumos, de fapt, nu un pat, punem niște de-astea, ca și cum că stai aici foarte frumos pe jos, uite, că practic aici ești în subteran, să arată tot așa subteran, dar Răsile, uite aici, stăm practic noi așa, facem noaptea albă, foarte frumos, bă, da, de fapt avem patru și asta în partea asta, dacă stai să mă gândesc, da, e bine și așa, bă, dar Răsile, dar nu știu, bă, cum ai făcut, ce... Ce-am făcut, mami? Mami, ce-am făcut, mama? Gata, așa, frumos. Tomulo. Gata, bă, dar Răsile, deci fii atent, am făcut frumos aici, bă, ia să mă și eu să vedem cum arată, frate, uite cum arată toată zona asta de aici, oameni, să vede și pe afară, uite-te puțin din partea asta, Răsile, vezi cam totul prin, bă, dă-te-mă la parte să văd eu prin casă. Uite. Ce ai mai făcut, mă? Ai făcut și aici. Bravo. Ok, ai mai făcut și aici. Da, e interesant, dar Răsile, ce să spun? Bă, dar chiar, bă, dar uite cum se vede totul și afi atent. Oare mai fi vreun loc din acesta cum a fost ăla? Bă, mi se pare că nu, acolo mi se pare că e subteranul sau ceva de genul. Dă-te la o parte, bă, dă-te la o parte să văd. Bă, dar mai cât nu cred că vine pe acasă. Nu, să sperăm că nu mai vine, dar Răsile, ok, deci ne împarte. Asta bă, arată genial. Eu zic că asta este toată locația, dar Răsile, arată totul foarte frumos. Suntem și dar Răsile, vezi că vine, dar Răsile, vine, dar Răsile, vine. Ai tot. Ce obosită sunt copii, vezi că am ajuns acasă. Vedeți că vă las niște burgeri pe masă la bucătărie, pentru că n-am niciun chef. Vine repede, că ajuns, uite, e la bucătărie prin partea aia, se aude. Dar se vine că mai aici ca să auză.
omule. Mamă, cred că am și răcit, cred că mama am nevoie de niște pastile. Ok. Trebuie să mă duc. Ok, deci vine cu acea. Mă trebuie să anunci pe ăștia. Aolo, să mergem la noi, dar să le ce facem, ce facem, dar să le aici acasă. Copii, vedeți că am ajuns acasă. Wow, dar să le vezi că vedea pe maică și în baie, nu e bine, dar să le dar să le e bine. Uite, mă, ce face, mă, ia pastile în baie, ce face, dar să le. No, ok, reacția lui Darusel, practic, reacția lui Darusel, altă reacție, ce să mai aibă, ok, deci fitem, stai acolo, bă, Darusel, fii atent că eu încerc să ies, să mă duc sus, încerc să ies, bă, Darusel, dar stai puțin, uite-te unde e ăsta, bă, frate, a, vezi că arată mai interesant, așa, ia, stai puțin, am făcut frumos aici, Darusel, mi-e chiar îmi place cum am făcut. Okay, mamă, să spală pe mine, ok, deci uitați-vă puțin la mama scriptă. Bă, tu mă atunci, bă! Ok, ok, că să... Darusel, ce faci, bă, ia stai așa un pic, ce cauți, mă, la mine în cameră, unde ești, mă, unde te... Mamă, Darusel, vezi că am ajuns și eu acasă, am avut foarte, foarte multă treabă să-i spui și lui Rafael, v-am lăsat niște bagări pe masă și mă cam dus să mă bag la culcare, așa că dacă puteți să stați și voi, gen, afară, din camera mea, așa trecea mult. Mamă, bine, hai, mă bag la culcare, hai, pa. Bă, și eu ce fac? Trebuie să rămân aici în camera asta? Ma, nu, eu am rămas aici, frate. S-a băgat lucrurile, n-am cum să mai ies de aici. Dar mă, trebuie să-mi postă pe telefon, mamă, dar să le răspunde pe o dată. Ok, dar mie îmi place cum am făcut aici locația asta, foarte frumos, îmi place pe aici. Dar să-l, bă, m-auzi, dar să-l. Bă, vorbește, mă, vorbește. Așa. Stai, unde ești? Ai, vii pe aici, mă, stai că am uitat de locația asta. Uite că mi-am bine, nu-mi adus aminte de Arsene. Că nu știam cum mai putem să mai ieșim, mă, Dorezor. Uite-te puțin, că doarme, uite-te acolo, e la ea acolo. Vine, mă, să vezi, așa, urcă pe acolo. În spate, bă, în spate, alo, nu știu unde e spate, în fine, în partea de Arsene. Ok. Da, Darusele, da, ok, acum și ce facem, bă, Darusele, trebuie să ieșim prin partea asta, nu? Da! Ok, hai mă să ieșim, bă, Darusele, dar vezi că e totul genial, bă, chiar îmi place cum ai și chestii. Eu zic să-i facem un prank. Ce prank să-i facem acum? Stai, fii antenă, bă, Rafael, eu am plănuit totul, ia, fii antenă, eu am un șar. Ce? Bă, de unde e un șarpele ăsta? Nu știu. Și ce vrei să facem? Mă, ce prank vrei să-i facem, mă, Darusele? Dacă ieșim pe aici, ne vede, omule. De fapt, ia, du-te tu, lasă-mi pe mie, că... Dar vezi că, vezi că se uită, uite. Nu te uite. Vine la pe, că nu se mai uită. Intră. Păi, bă, ai grijă. Cât mai dorme o maică ta? Aolo, mă, Darusel, dar n-au... Uite-te, șerpe, ia. Bă, uite-te, șerpe. Mă, uite-te nivel la baie. Mă, șerpe! Bă, șerpe, da, șerpe! Mamă! Șerpe, bă, grumă, să moară! Șerpele, bă! Le-am nevoie de... Unde? Să la poliție, să la poliția la 1, nu te iau un șerpe în casă, mamă, să moară! O să moară! Hai să ieșim, bă, dați de mine, mă, eu nu sunt prieten cu ăsta, nu știu nimic, dar să le, bă, ieși repede, bă! Clasicul Darusel, n-am ce să mai comentez, sincer. Wow, foarte amuzant. Bă, a fost amuzantă chestia asta, chiar trebuie să recunosc cu șarpele. Nu știu de unde a venit ideea lui Darusel, dar chiar a fost amuzantă. Dar acum, Darusel, uitați-vă cum face catatea asta. N-am ce să mai zic, bă, bune, atât, nu știu. Chiar a fost, faza e că am descoperit în ziua aceasta, am descoperit o chestie super, super interesantă, super mișto. Putem timp, mai că să și un Darusel. Ok, no, de fapt, nu mai. Nu mai am găsit buncărul ăla, am făcut-o de asta, a făcut Darusel prin cu ăsta, Darusel acum a nebunit, nu știu care faza e acustic, Darusel nu mai zic nimic, pa, pa.